Smoked retakes for G2. Left side smoking. Takes contact first, and Hunter late to getting into dark. Pays the ultimate price. This one might be done, and it's all on the back of this guy right here. 3 kills from Nerds. Monacy 1v5, a phrase we've said a lot throughout this series, and even though he's always given it a go, he's made it. Salut! Well, hola! I am here earlier. Nobody expected this, guys. Dar am prins și overtime-ul ăsta. Ce le faceți, băi, eroi, băi? Hai că începe NaVi la 5 jumate, dar începe NaVi la 6 jumate, mâncați și gura ta. Hola. What a surprise. I know. Completely unexpected. It's okay, guys, it's okay. I'm here. Nobody expected this, ok. Vă pup, băi, ce faceți? Eu am omorât copilul ăsta singură. Just a second. Vedeți? Nu se așteaptă nimeni, frate, nu se așteaptă nimeni, ești nebun, nu înțelege nimeni ce se întâmplă. Cum a intrat Jaxy așa repede, ești nebun, nu se așteaptă nimeni. 2 secunde, chat, 2 secunde, să schimbăm ăsta. Cât e scorul la celălalt meci? Mamă, eu am pachetat Eternal Fire 2-0 pe Falcons, 13-9, 13-6. Ok, incredibil, ești nebun. Bă, frate, bă, nu mai zic, n-are sens să intrăm în alte discuții, frate, cu dalea, n-are sens, ești nebun. N-are sens. Doar zic și eu așa că, na, uneori punctualitatea poate ar trebui apreciată într-un alt fel, frate, gen, la modul, nu știu, să notați ziua asta, da? 3 februarie, am intrat cu 30 de minute înainte, da? Doar să notați, atâta zic. Primul an în viața când ești înainte de ora stabilită cu 30 de minute, băi, frate, băi. Care-i faza asta? Just before the new year, the developers of Ok, o să ne uităm la clipul ăsta mai încolo. Monacy 39, bă, am văzut că se joacă singur copilul ăsta, dar ce joacă Veri aici, să moară Jana, văd că Nico ăsta măcar mai încearcă un pic, deși e să moară Jana, -3, dar măcar are impact vărul ăsta la altul, așa, Nexa oricum are cum să aibă impact așa de mare, Huxi, Mogonort. Mamă, dar și Nico Doz, e pătălia sniperul, păi stai mă că zicea lumea, domnule, dar CS2 nu mai merge sniperul. În CS2 nu mai merge sniperul, oricum mi se pare incredibil că l-au heroic ăștia hartă, to be honest, adică... Bine, au bătut pe Astralis, sunt best of 1, totuși au bătut pe Big, dar mare derby. Pana mea. I-au bătut coi, i-au bătut mouse pe heroic, adică nu mi se pare că e neapărat o forță. NaVi video? Hai să nu uităm până începe harta dacă au pus la NaVi video. Voice comms. NaVi video am scris, sunt prost rău de tot. Bă, de ce mi-apare ăsta rulat, mă? Uite, mi-apare că e rulat un minut și ceva, dar nu m-am uitat la el. Hai să vedem cum s-au calificat băieții la Blast. Mi-a părea că era pornit, dar nu era pornit. Cer și eu scuze, mersi frumos pentru 400 de like-uri, să rămână mult de tot. Vă pop, bine v-am găsit. Liniște un pic. N-ai pus o poză cu tine și Aleca la colonie? Bă, aveam un outfit foarte casual. Am făcut poze pe acolo, dar nu le avem pe telefon, o să fie. Nice, Milo. Nice! Come on! Stai mă, că au jucat Complexity, nu mai știu dacă i-au bătut pe ăștia. A, i-au bătut pe Complexity parcă. Nice! Nice! Under fast with flash. Maybe rushing. I'm with you. One more under. Dead. Flashing? Yes, come. Don't see above us. Yes, it's fine. One more half HP. You're going good, guys. Maybe out. Pillar. Nice! Nice, Alexi. Nice, Alexi. I didn't see anyone in the mid, but he can do this. Banana coming, guy. One more. I pick him. Save counter-ul de ieri, nu mai scate. Mamă, ce important a fost runda asta. Wide, you stick wide. Banana up. Banana up, guys. Wide, you stick wide, mamă, i-a tras și la mișto. Come on! I'm picking, don't see him. Two. Both dead. Short one. Bro, I'm going short. Let it.
Yes. Mamă, runda asta, bă. Okay. No, wait, bro, wait, please. One more shot, One one more more shot. Nice. 2v1. Wait, shoot. Kill Thunder, yes! Planting for heaven. Sound. Massive. Picking you, monster. Sound. I'm moving massive. Nice, boys! Ce rând aici? S-a băgat mie singur cu bomba și l-am omorât pe ăla. Let's go. I'm with you, Miha. I'm flashing over. Am avut eu, Miha. Uite, bă! Mai există vreo dovadă sau mai trebuie vreo dovadă mai mare că Alexi nu zice niciodată Mihai? I-a zis clar, I'm with you, Miha. Să scoatem safe counter-ul? Îl scoatem acum. Nu? Așa, bun. Da? Deci nu-i zice, nu știe să zică I. Zice, I'm with you, Miha. Пойдем заходим. He flashed from city. I smoke bank. Getting set. One headshot. Come. I'm gonna plant truck. Flashing behind Truck us. dead. Bled. Bomb drop. Truck. And one headshot. Out, no more. Nice! Come on! Nice, boys! Nice, guys. Burning short. Still Burning dead short. con, Burning short. dead con. I'm breaking spawn. Heaven dead. Flop you alive. Floppy dead. Heaven. I'm Together. breaking. I'm on you. Nice, boys! Come on! One more! One homeless setup. Nice. Maybe Top Nice. dead. dead. Bravo, you stick. Flashing. And Stairs, he's gonna die, he's gonna die. Nice. Stairs speaking. I need I need stairs. stairs. Mamă, centrale, Alexi. I hit. Let's I'm gonna try. head truck. Stairs Stairs. speaking. Stairs. Close out. Nice! Smoke monster, I man. have banana. Smoke monster. Monster. Dead banana. Mamă, ce frag aici important, wonderful. Two dead. Nu zice ei, mă, nici Miha, doar atâta. Nice. Nice, boys! Cum a dispărut counterul, ce ai? Default dead. I'm One more behind. default dead. I'm gonna I'm have these behind. guys. I'm behind. Nice! Wait, he left. Door, da? Side. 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 Default. Push him, Aici pe Anubis parcă e o bătură, o? Sau? James. Get James. water. I smoke. Does he temple? Parcă. City last. Nice, Nice! boys. Come on, boys. This is what we need. Important. Nice, boys. Stage. Go flash Mihai. Con close, high HP. Left. Sleva. Two con. Let's go mid. One dead. No speed twist. Twist slow. Maybe one here. Mamă, runda asta, 2 la... Heaven. Nice, good job. One 2 is la low. 3, One ești nebun. He must be mine. Maybe minus 50. Camera. I think. Nice. Minus 50. Down. Nice, Igor! Лучший! Nice, хорош. Красавчик! Муа! Bă, gel ăsta îi zice și pe engleză, și pe alea. Cu rucșu, cu cap, nu mai știi ce zice acolo, ești de bun. Boys. Guys, Ați văzut, au tăiat acolo, că după pleca schema lui Alexi. Boys, și pleca schema, a tăiat un pic cu râte asta. Let's go. I smoke heaven. Yes, do it. I smoke And I'm jungle. coming in. You're pressuring. Hold the smoke, Hold the smoke. Like Hold you the no smoke. smoke. Careful, man. I have reload. It's gonna fit soon. I don't see. Careful, guys. 5v2. We are coming. Nice. Nice! Scurte. 2-0 scurt asta. Nu bine, s-a fost marfă aici, bun, T-side-ul flawless. Mamă, ce bine a început aici. Aici a fost derby cu G2 parcă. Dead sandwich. One step. Monster. Let's go. Flashing right side, Cipex. I'm flashing pillar once. I'm going short. Deci în right side Xipex, ok, deci Xipex e un flash și am înțeles. Heaven. A zis frumos în rusă, Crasha Vic sau Crash. Ai pus bine pentru băieții care o să pun astăzi. O să modifică la după clip. I'm water. Dead. I'm water. Planting in smoke. Dead bomb. Dead bomb. Where's last? Nice. Last one monster. He was monster. Long time ago. Nice. Nice. Nice groove. Nice, boys. Flashing. Two con. Oh, 12 cumva. They didn't test One the shot. more mid. Cross Smoke bank. They know I'm here. I'm coming banana as Bank. well. Flashing. Planting bank. Head long. Planting. Up, all off. Both In front of you, Igor. Yes, all of flash. One HP. I'm holding grabs. I'm He's peeking. low. Two guys. Reload. Two guys. One HP. Nice. Nice! Au anunțat 3 persoane, one HP. Banana. Close A. I'm blind. Get close. Nice. I Sell don't it. see. Mezzi. One close, Messi. Mezzi. I'm not picking. I'm gonna pick on you. Long close and Mezzi Messi. long. And off. Stage. Side. No time. Pick vanish. Dead bomb. Survive. No time. I'm flashing now. Nice! Nice, Igor! You're out? Maybe. Degeaba să feriți, mi se pare că Wonderful e ce trebuie, mă jur. You're out? Yes. One One more shot. I'm picking Sotka. Mi se pare că e ce trebuie Wonderful. Ai văzut reel-ul lui Mecu Tonia? Mare. Alea aici, bun, l-am văzut. Not even close. Dar nu mergea să comentezi pe Instagram, nu știu de ce, apăreau comentariile Mid limitate. low. All of Back. back. He's all of. All of them back. Flashing one Dead more. off. To bank. Pe poziție în spate, site e Olof, auzi. Holding bank. Bank and headshot. Holding bank. Headshot. Ce Valera. Still long. Good shot. One still laps.
Just fight them. Just fight. I'm playing with Side, you. side. One more. I'm coming. Hey, peep. Step. Side last. Nice! Nice. Bro, I'm only close. I'm I know. already. Okay. I'm only close. Dead. I flash one more. Behind. Boom. 2 guys B. Full burning. 2 guys. One more. Full burning. Nice. Show physics, please. Yes. One banana left. I can flash one more. One I more. can flash Yes. one. Do. Flash him. Last as well. Yes. It's banana. He can go back now. He did Surf. smoke for himself. Found. Push a second. Span. Close B. Nice. Nice. Sick you stick. Nice fucking trade. Nice you stick. Bro, they were so low, You man. stick. I can flash one more. They don't. Dead B. Flash. I'm pressuring you. I'm stuck, Maxi. Ieri ne-ai învățat că e mai ok să murim asfixiați decât să se ridice ciocanul ăsta care e lecția. Băi frate, bă, dar sunteți prea bully așa, ești nebun. Prea bully, abia am intrat și eu. 700 de like-uri n-am face, ești nebun. Guys. Here is what Triple dead EP. Păi normal că Mihai e... Mihai sună One more. și rusesc așa cumva, nu știu. Nice. Adică e ușor să zică wonderful. Хорош. Nice. Good job. Nexa. Why are you hiding? Why are you hiding? Camera. Wait, I'm coming behind camera. Pistol. Still alive. Pistol. Camera. Camera. Still alive. Jim. Two heaven. Two more. Heaven. Nice! Умница, Nice. Игорь. Красавчик вообще. Every round important, guys. Well played. There's 1 HP in mid. Bomb Bomb dead. Bomb boys. Bomb. Water close. Yes. Dead. I don't see This it. guy from me who killed me. The bomb? The 2 name guys A low. Mamă, runda asta lui Mihai. No, didn't. He didn't. Da. Runda aia lui Mihai, ești nebun. Nice. One more A lobby. Only one. This is mid. Nice! Bro, you are the best Romanian I've ever Ok. De ce s-a invocat? Deci aș vrea niște explicații pentru această... Ce e asta, auzi? Bro, you are the best Romanian, ca și cum ce? S-a jucat cu mine să știe sau să... Care-i faza? Nu înțeleg. S-a jucat cu mine sau ce e asta, auzi? You are the best Romanian. A jucat el măcar un face-it acolo să vadă cum pleacă flash-urile, kill-urile și tot? Urât. Mă rog, trece peste. Mamă, m-am amețelat de nervi. I break. One more connector. Two more B lobby out. I'm coming city. Me out. Playtime. Stay alive. Stage. Nice! Miha, you are insane, bro. Keep it up, bro. Camera close. I'm flashing. I'm going Camera, in. camera. Bă, i-a zis bine aici? I'm coming city. Me out. Playtime. Stay alive. Stage. Nice! Miha, you are insane, bro. Keep it up, bro. I-a zis mai bine aici, i-a zis mai bine aici. Dead. 8. Mamă, uite-l pe wonderful ăsta ce shot-uri nimerește, ești nebun, full flick. One more lobby. Hey. Play serious. Holding him. Stay with me. Con. Wait. Con. I'm pushing con. Nice! Miha, Igor is speaking this con. Yes, dude. Window dead. Oh, ăsta e meciul pentru slot. He might be aiming you. City. Flash for Flash city, please. I have it. Nice. Nice. Pop dead. Keep behind. Yes, I have Take power. off away. Window. Widow. Nice! Yes, Oh, I was holding him. How I die here again? There might be Îți dai another. seama că oamenii nu chiar o să te creadă că ești mai bun decât Mihai. Nu crede nimeni, mă, ce ai? Știi lumea că fac Caterin, că n-ai cum să crezi astea, what the fuck. Dar oricum mi se pare că putea să-i zic că you are the best Romanian here. Dacă vreodată. Nu știu, zic și eu. I have a ladder. Boys, I have ladder. They don't know about me. Nothing short. Holding kitchen. Short clear. Holding kitchen. Backside dead. One more kill. I'm only. Back kitchen. Aveți info aici de la Mihai. Forest. Bench. Kill him. Bench. Aveți info de la Mihai aici, ești I'm nebun? default. I'm plant default. Nu știa nimeni? Kitchen window. Azi mai e unul. Bine. Clear kitchen. Kicking. Nice! Nice, boys. I take off. Yes, They I'm have backing. smoke I'm ramp, backing. guys. I flash. Flashing. Burning shadow. There's shadow. You must I'm stop only shadow. shadow. City. Mă, uite pe ea, a băgat la balon cu molotov acolo. Shadow dead. Stairs behind. Stairs, guys. I jump it stairs. Keep default. He's gone inside! Nikon. Dead. Short. Short pick me. Îl pe gels. I'm planting for short. Planting for short. I was shadow. Get into Paralyzed. shadow. Inside smoke on. Nice, Justic. You're Ce? fucking I want you smart, right bro. Nice, Justic aici, bine rău Justic, degeaba aceți. V-a plăcut? Bine rău Justic aici, că mi-a zis direct, ești deștept, frumos. He can do it. Outside. Justic, you are fucking Yeah, I insane. fucking You're am. in there. You're fucking in there. Where he bro. was? Nice. Bă, nebunit Justic ăsta în pupici să moară și ăla câștigă o rundă, pleacă pupicul pe bune. Con 2 guys, one being. I smoke it. Let's kill them, Con. Bomb here. Oh, wait, I'm in ladder. Justic, let's go. Let's go. Under. Dead under. Top it. Ding. Top it, yes. Pick on Valeri, boys. Bomb here. Nice! Stay alive, don't die. Bomb out. Mamă, după beat ăsta nu-i iartă, băi. They flash me, I'm blind. One more, Con. Stay alive. Off short. Repeat. Kill. Bench. Nice. Off short still.
I can't. Firebox. Far. Both. Firebox. No, one run. Last one. No info. CT. Oh, Real that's a real scream. That's a real scream, man. Bro, Miha, what happens to you before match point? Bro, that's a real scream. That's a real scream, man. Bro, Miha, what happens to you before match point? Bro, I don't understand. Hey. Blind? Bă, cred că aici cumva și-au dat și seama că înainte de fiecare match point are Mihai niște runde de-astea, că să mor de nou a avut la Blast și la close call-uri. Bă, numai runde de-astea omoară câte 2, câte 3, gen rundele astea importante rău de tot. Bă, bune! Meet it. I need Meet to it. get Flash high. Scarf here. Behind boxes. I went back. I One flash. more, one more, Go back. one more. Yeah, Two more, box two dead. more. Get it. Get it. One more, I need one another. more. Be close. And Let's change Smith. Go I'm ready to fuck trade. Nice, boys. Nice. Frumos, frumos, good. O atmosferă bună aici, nebună, atmosferă bună. Nice, chiar o atmosferă bună. Doamne, nu pot să cred așa ceva. Eroic, l-au luat hartă la G2. This has truly been a wild series. We've had overtimes on both maps and taking each other's map pick as we get ready to head into Nuke. Usually third map's reserved for a kind of happy middle ground Nexus, for both teams. nicio șansă cu băieții ăștia, mă. We've had a string of rough results here on Nuke, a map Hai să vedem. formerly a real Mai au un meci strength cu for the squad Jake back Bubble in ăștia. Go, but they've struggled to Cine e get Jake going Bubble ăștia? Nu se știe, hai să vedem. CS2. Mai aruncăm un ochi și pe la Nexus chat, dar o să joace cu Jake Bubble ăștia vreo 2 ore ăștia. Deci mai aruncăm un ochi și pe acolo. Just cooking, but that the fact that the results they've had recent, a couple of those losses came from online play. Le-a luat harta, dar muniția a dat drumul la brațe, am văzut, ești nebun. A jucat și TSM, a câștigat 2-0, iar Gel la rupe. Bă, Gel e super talentat, doar că e controversat el așa ca om. Schimbă și tu aia cu NaVi? La 1000 de like-uri o schimb. Au jucat TSM? Asta e că aveam meci dimineață parcă, dar n-am apucat să văd cu Atax. Da. Este cel mai bun meci al Modo, dar a jucat bine rău Joel ăla. Au jucat cu Zifon, frumos. Vezi, pana mea, e Joel, Valde, Zifon. Modo poate a jucat un pic sub nivel, dar dacă joacă toți, e tank echipa, ce ai? Așa da. Gen, mi se pare că au trăgat și acum Zifon, bine, doar că e un pic tilt. It was a much tougher game for them than the score shows. Heroic could have closed it out earlier, and let's see what Chiar sunt curios ce se întâmplă aici. Crezi că au șanse că și OG se califice din grupele la rămură? Eu zic că da. Eu zic că da. Ce ține și noi cu Heroic? Things are looking good for them here in this pistol round at least. La giveaway Zilnic e link de aer, o să facem și giveaway-ul. Am uitat, bă, să facem giveaway-ul. Îl facem la pauza dintre hărți, bine? Giveaway-ul Zilnic, am uitat. NaVi joacă după hartă. Dați un pic să punem acum următorul match. NaVi. Next game. Ne Popedi, mersi de membru. Da, Pop. Ai șpar gheața cu membrii astăzi. Nico Doj. Nico Doj. Azi de meciul cu NaVi, da, după harta asta e NaVi. Pe memes ce mai apare, ne uităm și la memes. Ne uităm și la memes. Că avem după timp să ne uităm, dacă vreți să ne uităm la memes. Eu mă gândeam să mă uit la React acolo, poate am mai ratat o știre o alta, dar ne uităm la memes dacă vreți. Grupei Bogel, să vă arăjare. Nu știu dacă are, nu știu dacă e neapărat postura lui Mogen, dar e 1 la 1 oricum. Și-a tras copilul ăsta, bă. Bă, singurul dezavantaj al lui Mones ăsta e că are niște low-uri de-astea, niște hărți de-astea în care dispar un pic de pe hartă, dar în rest când are hărți de-astea are pic mare rău de tot ca jucător. Dacă o să ajungă un pic mai echilibrat, o să fie contender acolo la locul întâi. Dar nici anul ăsta nu-l văd sincer să-l întreacă pe Zivu. Adică are niște hărți super wow, dar are și după într-un best of 3 prinde 2 hărți de face rating 1 de exemplu, abia știi, adică... Atenție! Monacy falls, but Nertz is still backed into this corner. Surely gets away with nothing more, and Nico will deliver the trade at least. 2v2. The dust settles down on B, and G2 are given a moment to breathe.
Molly displaces that bomb plant for the time being. Hooksy won't be able to get that plugged in. Are they leaving? And if they are, I think the read is already there. They went back into the vents. Are Heroic going to pre-rotate when it goes quiet? No, they won't. I mean, here's the thing, right? G2 already lost their kind of Goliath player in Monacy right at the tip of the round. With that stack down towards Da, Nico nu mi se pare foc momentan. Nu mi se pare foc. Cât are rating Nico în ultimele 3? 1-10, Hunter la fel, slab. Nico shouldn't be able to lose this round if he's staying heaven. Mi se pare că sunt mulți jucători care nu s-au adaptat la CS2, mă, în toate punctele de vedere. Adică clar trag bine și așa, dar nu s-au adaptat la niște, la ce e mai important la jocul ăsta, și anume la pick advantage. This feels unlosable right now for G2 given the position. And I think Heroic have accepted their fate. Saves on all sides. Mamă, erau să ia la eco. Vezi că dacă luau la eco, era plecat tiltul, mă, ești nebun. Take it into what will be a full eco. N-ai zis că dai un skin la cel care are ceva multe reacturi pe memes? Ba da, am zis, doar că n-am apucat să văd cine are, adică o să vorbesc cu adminii să se uite să vadă cine e, că nu știu exact cum să fac chestia asta și dăm, îți dai seama. Dacă sunt brotăcel și xteră pe ăla, poate chiar au timp să se uite. And there's a reason why Heroic is also doing this. It worked wonders for them on Anubis, right? I mean, it was all the saves early on that net them the first round. And then also ce se întâmplă, doctore? S-a dat drumul alea mai devreme? Nu știu, frate, n-apreciez niciodată. Mă așteptam acum să-ți plece like-uri, să dă-alea. Nu știu, sincer. Mă așteptam, dar nu, că asta este, frate, n-apreciați, e ok. Bun, eco, vezi că puteau să ia rând, dar nu știu ce să zic. Adică au fost 4-2, nu... Oricum e bine că le-au scos arme, au salvat 2 arme, partea chiar să ia rând asta acum, sincer. Dar cu chestia asta nu știu dacă intră rândul, nu știu. Vedem. La vară te obți nu? Giving themselves a chance to steal one away from G2. Oh, and they're stacking heavy over towards ramp. They've noticed that G2 have got a bit of an affinity for it. A zis că chestia își face prezența? Ok, deci avem până la urmă. Atenție! Au forțat acum, văd. Mă rog, au forțat, dar poate să cumpere și runda următoare. Mamă, ce faci, Nexa, mâncați. Right now they should look to maybe chase down Kixan up here. Just work on isolating this one player who thinks he's in the back line. Mamă, ce timing, bă. Ce timing. Vezi că slow oricum. Ce soartă au G2 momentan. Deci oamenii sunt obișnuiți să intru mai târziu și după vin like-urile. Bine, frate, am înțeles. Low HP on Nexa in the back of the lobby, and even though he's got teammates nearby, they're not here to trade just. Mamă, îmi pare rău că mai sunt oameni care au încă examen. Ia vezi că este bine să stai aici, dar dacă dăm muniție e nasol. That might help massively, but no love found for Tessez. They're going to go ramp right into Nikodos. They're playing right into his hands. This guy's having a phenomenal series, and they're about to discover him on the ramp room. 1 kill. No more. Monacy cuts him down. The 2 giants of this matchup clash over at the ramp room, and thank goodness Monacy's there to keep that round in check. Nexa was knife out and didn't check him, so I think if mai zic, frate, lasă, am dat drumul mai devreme, nu mai zic. E ok. E ok, nu o să mai dau niciodată. Dacă făcea trigger disciplina aici, cred că le lua runda, sincer. Adică sigur putea să omoare 2 și să rămână cumva 1-1, știi? Adică izola un pic. 3-0 before the guns come through for Heroic. Am văzut un pic statisticile, n-am văzut meciul de pe overpass, dar m-am uitat un pic așa la scor un pic. Am văzut că a avut rating 2 și s-a jucat overtime, ești de bun. Am mai văzut un rating 2 pe o hartă cu overtime, dă mult rău de tot. Dă mult rău de tot. Nico, a rifler to be feared in this position on both halves. And they're actually playing wider than the smoke. The spam is perfect. He even sees the AWP on top of the box. Oricum, bă, nu știu, nu mi se pare, e clar ceva nu e bine la G2, adică chiar dacă e full carry Monacy și are meciurile cu voi, ești nebun, mă rog, joacă bine rău. Totuși, n-ar trebui să te chinui niciodată cu Heroic. G2 are kind of milling around in the yard now with no real util but a smoke on Monacy. Rege, de ce nu anunț că dai drumul la stream mai devreme? M-am anunțat, Rege, am pus story, ce pot să fac mai mult? Să vin la tine să bat la ușă? Gen, zi unde ai vrea tu să fii anunțat și eu am... Na, nu știu, adică unde primești tu anunțurile, că eu pun story și
mai postez pe grup, dar în afară de asta întârzie meciul lui NaVi, joacă după ăsta, da, din cauza faptului că s-au jucat 2 overtime-uri, întârzie meciul lui NaVi, dar nu-i problemă, nu-i problemă. Bă, deci mai avem harta asta, un best of 3 full de la NaVi și după care ne uităm și la Vitality. Chill, avem de toate. Da, eroic au și line-up nou, mă rog, nu e chiar așa nou, au și deja vreo 2 luni, dar oricum e exact cum erau NaVi, adică au păstrat 2 jucători și au venit alții, deci cumva mă așteptam să... Nu, serios, zice, uite cum am zis, eu îl întreb serios unde vrea să fie anunțat, nu fac catering de el sau ceva, că unde primește omul anunțuri. Eu, în general, anunțurile le pun pe grupul ăla de broadcast, pentru că acolo îți trimite notificare. Dar nu toată lumea e în grupul de broadcast, adică eu acolo postez notificările pe live sau când fac live și anunț și de-alea, dar dacă vrei să fii notificat, activezi tu clopoțelul, apeși pe clopoțel și vezi all notifications și primești o notificare cu 30 de minute înainte și o notificare când am intrat live. Și atât. AKs for G2, now they have one op, one AK, 3 pistols. It's a completely different round. But I'm not sure. Puteam să facă trigger, să știi că la asta cumva cu spatele nu-l văzuse. Ăla nu-l văzuse, nu știu, a sărit așa cumva, dar nu mi se pare că-l văzuse acolo. Easy peek for nerds to an easy spam for nerds to go for. That smoke almost looked like it was in the way from Monas's POV when we first saw that peek. Jocul cui îți place mai mult, Simple sau Sevo? Ok, Boba, să-l punem la... Deci, vreau să-i văd istoricul lui Boboman, care mă întreabă de Simple sau Sev. 2 pistols, SMG on the side of G2. Heroic taking the time out here. Yeah, I mean, you feel like the last thing you want to do is make life any easier for nerds. N-are niciun mesaj prea palpitant, dar oricum merită un pin. Merită un pin. Merită un pin. Merită un pin. Cine joacă mai frumos, Simple sau Sevo? JAXYYYTV a scos Nexus, merge biletul 3 meciuri rămase. Ți-am zis că nu e de jucat la Nexus cu ăștia. Că ăia, deși n-au rank early, ăia sunt Dani, ăia sunt foștii, o parte din ei Blue Jays, cum ar veni, adică nu sunt fraieri, știi? Și am zis că nu merita să riști acolo. Cum adică mă sunt troleador? N-a văzut cum a scris între Simple și Sevo. Cine e Sevo? Să mor gen și că e pachet de cervețele. Sevo. Oricum, nu suntem rău pe 1300 de like-uri în 26 de minute. Sunteți un pic regeați, n-am să vă mint. Dar și eu am ajuns mai devreme cu jumătate de oră și am dat drumul mai devreme, deci aprecizez tot ce s-a întâmplat. Oricum, atenție, astăzi live până diseară la 12 noaptea, mâine la fel, de dimineață până seara, marți la fel, miercuri la fel. Ne pup GSM, mersi de 5 gift-uri, să rămână mult de tot. Vă pup, să rămână, mersi frumos de gift-uri. Mai țineți minte chat ziua aia cu 500 de membri? Mai țineți minte ziua aia cu 500 de membri? Dacă nu mai țineți minte, a fost o zi productivă pentru YouTube-ul din Argentina. Mă reuși să fie așa frumos. Bă, mă mai spăl din când în când, nu foarte des. A fost o zi bună pentru YouTube-ul din Argentina, ești nebun. Era clar, da, dar știi ce stăteam așa și mă gândeam? Bă, ai tăi membri pe Argentina, intră un leu, poate, nici un leu, poate intră 50 de bani pe un membru de ăla, da? Nu e o problemă, gen, că, na, un gest cum ar veni, orice sumă, indiferent. Dar de ce după să mă păcălești că au fost că lui băiatul ăla lui Claudiu, de am dat moderator așa și am făcut și promovare la Instagram și toate astea, dona după în ron ca și cum nu dădea pe Argentina. Mă da pe Argentina, gen, cumva a încercat să mă păcălească, mi se pare incredibil, ești de bun. Și membru de un an și ceva, adică de ce zic, bă, frate, am dat pe Argentina că-s mai ieftin, nu știu. Am înțeles, frate, ok. And of course, it's the third one. Heroic, well prepared for the wall, and Nerds will put them to bed outside. Ready 2 kills. Oh, he's really hungry for the ecos. Don't worry, Nikados is here. Someone's got to have him. And really, you want 5 alive, but Nico has denied that.
Cred că se cumpără mai mulți membri pe tine, la tine pe Argentina decât la ei, pe bune. Da, erau pe Argentina, mi-au intrat din toți membrii, 500 de membri aia mi-au intrat 300 de lei, în condițiile în care 200 de lei au venit cum ar veni de la Alexandra. Ba nu, 100 de lei, ceva de genul. Că a dat Alexandra 20 de membri și cam așa vine. Deci... Oh, Nico's been spotted, presumably. Oh yeah. Big Sam knew he had that one playing right into his hand, and so Heroic tie this game up. Eu ți-am explicat că n-aveam de unde să știu dacă sunt pe Argentina și de-aia l-am și zis, bă, donează și tu 5 ron să vedem dacă ai dat pe Argentina, dacă ai dat pe Argentina. Și a schimbat pe România, a donat și după care a dat iar pe Argentina, gen să ne păcălească cumva, gen. E ca și cum nu vedeam după. Having fun. Din nou, nu era, adică nu luați ca și cum, domne, nu știu ce, dar... Oh, I love it. Lobby aggro. Rest of Heroic moving in with him. They try to offset the pace early here. Let's go Heroic. Coming back out for G2 and they look to get in their heads. They disrupt. Am mai dat-o foarte mulți membri. Luandra nu, Luandra erau din România, dați. Sau, nu cred că era dat pe Germania, că era dat pe România. Nails the first, but where does he go from here? Lobby conceded, bomb controlled, and Nikodos still roaming. Păi am promovat Instagram-ul cum a dat 400 de membri, care România costă 40 de milioane, mă simțeam prost, ești nebun față de el, adică, na. Cum a donat după 50 de ron și a zis, a lăsat Instagram acolo și l-am pus în pin comment că mă simțeam prost față de el. What's he trying to do? Nu știu că i-a aruncat argentinienii i-a băgat la treabă pe băieți. La pup, Cătălin, seara faină să ai și tu, vă pup, băi, bine ați venit. Nu zic de nimeni, nu, de Cătălin. Am ventat și admisul la permis, bravo tată, felicitări. Bă, sper că ați luat examenele și că a fost bine o săptămână asta și ce mai aveți. Îmi pare rău, a fost perioada asta de sesiune să mor de nu mai meciuri, foc în continuu, gen, în continuu, concursuri, foc, marfă, îmi pare rău, gen, să mor de nu, cred că m-a apucat o depresia, dar eram un pic supărat. Te pup, șeriful frumos, gen, șeriful frumos. Deci să mor de nu, full sesiune, numai meciuri marfă. Când nu e sesiune, se joacă tier 4 Kyrgyzstan, ești de bun, ai la ce să te uiți. Nu sunt amicale, sunt numai amicale la fotbal, n-ai la ce să te uiți. Când e sesiune, cele mai tari meciuri, ești de bun, cele mai tari meciuri, cele mai mari drame, tot conținutul ăsta pe internet. Bă, bune. Yeah, this is just a really good CT side from Heroic, right? Great change of pace for them to. Nu mai zic nimic. Mă apucă pe nervi când mă gândesc că parcă așa era, bă, începea sesiunea, o calificare la major, un piche modale, o nu știu ce. De popile am mers frumos de cerul să rămână. Bă, dar zici că e făcută, bă, să mor. Bine, ce e drept, parcă e și totul mai interesant când ești în sesiune. Știi că parcă îți vine să mănânci semințe și să le mai... nu știu, să te joci cu cojile alea decât să înveți la... Parcă și așa. Oh, ia de aici racheta asta de la Nico. Vezi că i-au luat bine rău Heroic, atenție mare, i-au luat bine Heroic și mi se pare un pic de tero harta așa. Atenție mare, ce ăsta. Eu zic că e bat Heroic, frate. Dacă e bat Heroic și trimit pe G2 în lower, la ce grup au, ar putea să facă un lower run, dar greu. Greu, ești nebun. Dacă pierd aici G2, ar juca cu pierzătoare, mamă, ar da o cu ENS, care nu știu dacă neapărat, că e bat vitality pe ENS-ul ăsta. Nu știu dacă ar putea să le facă ENS neapărat probleme, dar după ar putea să mai pice. Mamă, ce ai, mă? Ia vezi rush-ul ăsta, bă, ca pe 1-6 sparg ușa, dau flash-uri de-alea. But it's not without its own setbacks. It's just the one and done. A 2-on-3 in the retake here. Money available for Heroic so they can justify giving this a little look in. The util's going to burn Nico out into the open. Oh, no. And he even perishes in that Molotov. G2 might get the plant, but now it's even odds. And suddenly Heroic are interested. It's waits back in main. There's a re-smoke in his face and he tries to react off the back of it. Won't be given anything.
Molly misses, falls down the ladder. That could be a bit of a disaster. Heroic might have just looked to save if that molly came in, but instead they throw themselves out to heaven, and it takes Am încercat să-i dea smoke cum ar veni și să-l facă pe ăla să se întoarcă. Ați văzut ce știu au încercat să facă? A încercat ăla din main să dea un smoke acolo și ăla din spate se întoarcă să creadă că e flash, dar n-avea cum să-l păcălească cu asta. De ce am de ales între ei mei și Cătălin Donca? Nu se poate așa ceva, că Clanul Jaxi TBD cu WhatsApp când mai joacă. După ce stămnez eu cu NaVi. NaVi top 1 anul ăsta, Doamne ajută. Să vedem. Am o forum foarte bună la începutul ăsta de an. Salut Gabi, salutare și faptă live și hai de NaVi pentru cei care vor să facă continuare perioada bună, o faptă bună și sunt din ea și pot dona haine la Palace Mall pentru copii, nevai și fără posibilități. Gabi, dă-mi un mesaj pe Instagram sau dă-mi un tag într-un story cu ceva și alea și să pun și un story, că sunt multe persoane care mă urmăresc din ea și poate mai au haine, le-au mai rămas mari, le-au mai rămas mici. Și să punem un story acolo, că poate nu știe toată lumea. Înainte cu o zi de examen la finanțe mă uitam la calificarea NaVi la tine. Da, mă, Andrei, n-ai ce să faci, frate, n-ai ce să faci, așa e, gen. Eu vă jur, când aveam de învățat ceva, începea majorul. Se juca cel mai tare concurs. Făceau phase 7 overtime-uri cu G2, numai de asta se întâmplă, așa se întâmplă mereu, n-ai ce să faci. Se termină sesiunea, gata. Toate meciurile 13-3, 13-4. They're going to fake out A and walk back to ramp. It's Tessez in this position on his own. Da, mă, poate să rămână și hainele mari dacă se slăbești mult, ce ai? Cum adică? Dacă ești 3XL și ai ajuns la un L, nu ți-a rămas mare? Imogen sau Adrian Mititele zic că Imogen peste Adrian? Da, ce ai, nu pot să compari. Mă rog, de fapt, no, măi, mai bun. Mai bun neagul decât Miti. They had the 5v4. This felt golden. This felt like a diamond in the rough type round for the G2 squad. And now they look real fearful. And with good reason. Nico and m0NESY, the two players that are actually doing something for G2, both softened up. That kind of takes the bite out of these execs as they move into the B site. Tessez could disrupt this here and now. Denies the plant. Nico is out with one. Plant just coming in. They won't be able to stop it in time. But the round goes the way of Heroic. Au pierdut runda, bă, n-au plantat. LOL, 6-4, au pierdut. I'm with you, Harry. That felt like they had the plant just in time. No one even got off the bomb, but G2 a second too late, and it all comes from Tessez, who sits inside of that smoke and wins the round. I want to say there was a G2 1 cu 10 regele Huxi. Huxi românul nostru, mă, ce că să-l susținem și în perioadele astea. Ok, super, ce se întâmplă aici e ceva... Ah, ok. You could use it to fake up with more utility and then go ramp. Why are you just searching in a 5v4, right? Giving Tessez an easy kill. I feel like that was a mistake from G2 this time around, and it also... Dă mesaj, Gabi, dă mesaj că o să se uite detaliile astea. Mersi frumos, dă mesaj și pun acolo pe story, că sigur o să fie persoane din ea și care poate au drum sau na. Rămânesc că durează, nu e doar azi, nu? A bomb drop and they had time to stick it, but just a second too late. Heroic looking to rob this opening series. Bă, Huxi e nivelul lui acolo, Hunter. Oh, la Hunter, ce căzătură de formă are Hunter ăsta, nu dau seama, ești bun. You thought you had the leftovers of that Danish squad. Well, right now they are putting on a masterclass. Abia aștept să înceapă iar discursul lui Blade. Don't afraid to mistake. O știți pe aia lui Blade? Don't afraid to mistake? Vorba lui, ești nebun. Two players very quick. No spots. m0NESY's over. He's looking for them peeking as the break comes in. It's a nice way of dealing with it, but he's not wide enough to find the kill. Sure, G2 get down to secret at least, but that bomb will not be with them. Da, mă, regele Blade, alea lui înainte de match, ești nebun. Motivarea lui Blade. Don't afraid to mistake. Mor, ești nebun, mor. Dar oricum mi se pare șmecher, ești nebun. Coach șmecher, pe bune. Nu mă aștept, nu știam, mai gândeam că e de la set straturi, chestii de alea, dar chiar gen șmecher ce face. Și încă nu sunt în punctul în care să... Aș fi zis că nu sunt pic și mai au multe de învățat jucătorii, știi? Adică la modul mi se pare șmecher, chiar mi se pare coach șmecher. Last time they almost got scared in this position.
freaked out by the Tess's kill at ramp, but Nico is looking to make it happen. A second kill down at lower. Nerds trading places, and that's the bomb. The turnaround from Hunter, and a pivotal kill there. The Tech-9 delivers. Hunter dies falling down, but the bomb makes it. m0NESY even rings out with another, and now it's Nikodos giving chase. Fugi, neagule, fugi. A lost round as G2 Ce rund au furat G2 aici, bă. thanks to a keen double from Nico and a quick turn Au from furat G2 5 runde pe tero pistoalele, au pierdut și la Antieco Ghinion. Au mai avut runda aia 5 la 3, iar pierdută prost. Și runda asta, să moară Jana de nou la G2 nu mai runde la baftă, mă jur. În afară de pistoale unde n-au avut chance. And you can see the frustration on Nerds' face. He knows he had this round for his team. If he even just gets one kill, it's enough. And then Nikodos is there at hell, and he drops a bomb, and he can play it. So, yeah, that's a disaster. I feel like I want to see G2 do like the wider smokes outside, right? Because we've seen Heroic have like this real sense of always wanting to blow those open and fight through it. And I think you get given a few more angles to kind of ease your way into when those smokes get blown open, instead of, as you pointed out earlier, like when m0NESY's trying to scope on the smoke wall for outside, when it's this close. De asta, Denis, ce să zic, aștept să vedem aici. Bă, am emoții rău de tot spirit ăștia acum, nu știu de ce. Poate nefondate, poate, nu știu, dar chiar să mor, abia aștept. Heroic didn't necessarily immediately destroy the smoke, so if we throw them and run, we'll get into secret before. E Nico pe live caută Nico G2, sigur, frate, mai face și el în stream snap. Mamă, i-au luat, a început face cu Rebels, i-au luat face 6-0 direct. Mamă, ce bătaie. It's time from Nikodos. Chat, mersi frumos pentru 1670 de like-uri. Sunteți crazy rău de tot today, să rămână, apreciez mult de tot. Eu zic că astăzi e o zi propice pentru a ne bătea recordul. A ne bate, nu? Nu a ne bătea, a ne bate recordul de like-uri, dar a ne bate. Scuze, mai pleacă un pic limba și gura. Recordul care dăinuie pe acest canal este de 8000 de like-uri, având în vedere că facem astăzi 8 ore de live cel puțin. Eu zic că si se poate. Vedem, Doamne. Yeah, I mean, you know, this could all come tumbling down the wayside if Nerds goes on a tear here, but Hunter with ce baftă au, mă, uite și tu de-astea, măcar trebuie să moară măcar aici, 3-4, rămâneau 4 la 3. That's now twice in a row he's put a stop to that multi-kill potential from Guy. And so now 4v4. Am pus că IEM să aibă mai multe kill-uri ca Zontix. Bă, dar să moară Jana, v-ați apucat să puneți toate variantele, toate combinațiile, toate... După ce că avem emoții la meci, mai și pariați să moară, frații, să vă sară inima în două. Ia vezi viața. Ia vezi viața, iar câștigă G2 runda asta. Fiți atenți, ești nebun. Să vedeți că iau G2 runda asta, nu mai runde de-astea au luat deja, un mare baftă. Wow. He could just stick it for all it's concerned. Smoke fading. He gets off. He freaks out. He fears it. And HOTSTEPPER comes in for the kill. The captain clutches up for G2 at the end of the half. It is an absolute heartbeater of a round. And G2 hold on 6-6. De-abia aștept să apară ăla de spune că a pus pe spirit și e fericit cu orice rezultat. Păi, la meciurile astea știi cum e. Așa e cel mai bine. Pierde NaVi, e supărat că a pierdut IME, dar e la pariuri. Câștigă NaVi, e. Asta dacă te joci sume mici, dacă... Na. Bă, stai că am zis că fac giveaway-ul la pauză, da? Că avem pauză 3 minute acum, 2 secunde. 2 secunde pregătesc giveaway. Bine, astăzi punem un cuțit. Merge un cuțit la giveaway-ul ăsta private? Ziceți. Am pus un Navaja Forest de dăpat field tested. 2 secunde. Bam, bam. 2 clicuri mai dau și se rezolvă imediat. Check video, bam. Vedeți că am făcut și un giveaway de ăsta mare, săptămânal, cu 11 cuțite, dar
Ăla e în descriere, aveți timp să vă înscrieți când vreți voi. La acela. Ce dată e azi? 3, eu? Hai că se extrage la ora 11, sigur prindem live la ora 11. Dacă n-a început deja NaVi, sigur prindem. Uite link. Părere Husband Freehand. Bă, Freehand e un skin drăguț, mie mi se pare nice. 2098 Mar My Words, Doamne ajută. Bă, să facă ce rating vrea Donk, să câștige NaVi, asta e important. Gata, l-am pus în descriere, chat. Un cuțit de 87 de dolari, un navaja corect. L-aveți în descriere, privat, știți schema, you know the drill. Valabil 6 ore. L-aveți în descriere. Și funcționează link-ul tot bine. Ne întoarcem la meci acum, că avem avut o pauză mică. Să-l vedem și noi în descriere. A, vreți să vedeți ăla? Uite. Uite, ăsta e link-ul aici la giveaway zilnic. Da, asta e link-ul, bam, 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 click pe el. 6 ore 08. Ăsta e cuțitul. E în fiecare zi în descriere, aveți cât un de ăsta. O pereche de mono și un cuțit, depinde ce... Cum, na. Să vedem aici. Dacă strigă Blady Me este cel mai bun jucător din NaVi, îl bagă la Valamuc pe Donk. Eu am pus pe ime că face mai multe kill-uri decât Ciro. Ok. Deci a spariat toți pe ime că face kill-uri că dalea, doar ca să... Am înțeles. Deci dacă a pierdut și n-a făcut, sau dacă a pierdut echipa cumva, sau dacă a jucat el prost și gen a câștigat echipa, oricum îl faceți de Valamuc. Frumos. Te pup Alex Guia și mersi frumos de membru. Bine ai revenit, aștept pe Discord. Cine e nou coach de la OG? Nu știu, s-a anunțat? Nu cred că s-a anunțat. Ai văzut faza cu Tonia și mie când i-a zis că ceva rămân? Am văzut că a păcălit-o, da. I-a zis că, bine, a prins și azi, dai seama. I-a zis că, vezi, domne, cum ai zis, Mihai este cel mai bun jucător din NaVi și ce ai zis? NaVi e cel mai bun de echipă, adică, na. Se dau premiile la clan, pătran luna cu 3 zile, Cerdache David. Ai început? Abia să trăia luna, Cerdache David, dar cu 3 zile ai început? Că dacă ești foarte curios sau ceva, sau, mă rog, dacă ai avut curiozitatea, să știi că premiile și tot ce trebuie sunt trecute în regulament. Dacă mi-aduc eu bine aminte. The real talking point for this G2 squad has been m0NESY's performance. He sits at, I think it was plus 34 in this series. Insane numbers from him, and he finally has uităm și la Vitality Logic. Ne uitam și la meciul ăsta tot, mă, dar n-am ajuns acasă la timp. For control of the door, and he will secure it. Next, they're out from heaven, lends a helping hand, and m0NESY chases down that last kill. Și boftoși, bă, G2 ăștia, să mor de nu mi se pare că au jucat mult mai bine heroic harta asta și cumva au luat ambele runde de pistoale ăștia și au și câștigat o grămadă de runde din spate. Pă bune, nu știu de ce nu mi-a scris un băiat la ora 1 februarie la ora 2 noaptea când s-a tărat leaderboard. Hai să tărat leaderboard-ul, când ne dai premiile? Bă, astăzi vreau să extrag monitorul, dar nu mi-au răspuns face-it-ul cu lista de la clan. Le-am dat și tag, nu cred că sunt băieții acolo. Asta este, extragem poate duminică dacă e. Vreau să extrag persoana care câștige monitorul. Știți că dacă vă jucați un meci în clan, în fiecare lună se face tombolă cu astea. Un monitor de ăsta de 240 de lei. Să extragem pe luna ianuarie. Am extras pe noiembrie și pe decembrie, pe, nu știu pe ce stream. Acum 2 stream-uri mi se pare că am extras și acum vreau să extrag, voiam să extrag, dar nu am primit lista. Dacă primezi lista... Dacă primezi lista, na. Let's see, I wouldn't count Heroic out yet. They've been playing some really good Counter-Strike this series, and you know, for Saw and Nuke was one of their better maps, right? Definitely a lot of set pieces in there. Salut, Mavro, bine ai venit, vă pup, băi, bine ați venit, aproape 2000 de like-uri, să rămână mult de tot. G2 with momentum, one of the scariest teams out there. That is true.
Vezi că XTS-ul lobby video și vorbește stuna cu toate echipele, inclusiv NaVi și mei și spune că acum au încredere unul în altul etc. Păi s-au cunoscut și ei, ești nebun, 6 luni, 7 luni, se creează acolo în chimie, astea. Se mai înțeleg și ei, se mai știu fiecare cum e, cum ar trebui să se comporte, ce îl deranjează pe unul, pe altul, pe de-astea. O echipă se formează în timp și vedeți că la NaVi e constant un progres. Poate o să mai fie și perioade în care să mai scadă un pic forma, dar pare un proces sănătos și un proces care creează constant progres la tot ceea ce se întâmplă acolo, ceea ce e bine. Când intră pe Hellcase îți cere cod two-factor authenticator, ar trebui să ai aplicația autentificator, dar dacă ai pierdut aplicația aia, baftă, fă tichet de la ei, să te ajute să-ți scoată ăla de pe cont. Ia strică-o cu NaVi să fie cu noroc murdar. Monitor bun pentru CS la 1000 de lei, Y2530 de la Lenovo Legion, 240 Hz IPS. A apărut anul ăsta, scos anul trecut la sfârșit, e gen good, really good. E perfect așa gen pentru un jucător care vrea să fie mai bun, dar dacă vreodată te lași de counter, te ajută și mai departe că e IPS. There's the push out from ramp. Bit of aggression in from Hunter as well as he creeps the smoke in the door. Shush, one kill, end of the line. Nikados never given the room in this one. Lost to the hands of time out in the yard. And so the first rifle round also goes the way of G2. But what did we talk about E bun și murdar? Nu, credeam. Nu e ok. Decision making, positioning, choosing where to go at the start of the round. Now he just Părerele nu are 360 de Hz, 1800 de lei sau altceva, altceva până în 2000. E bun mă, la ce e? L-am mușcat cu el de ani de zile, e good. Trebuie PC cam bun gen să ai monitorul ăla, adică, na, dar e bun. Ai văzut cum s-a tuns guță? Da, s-a făcut verde în cap, nice. At that point the jig is up for Heroic. They don't have utility left to really gain control somewhere else. If you didn't get yard and you spent all your utility, those 25 30 și 240 de Hz, pe 240 de Hz și este. E fix modelul ăsta de-l dau Y25 30. E fostul Y25, dar s-a apărut unul mai upgradat cum ar veni. Dar mă rog, văd că nu e 1000 de lei, e 1200 de lei. Soru. Highlight. 200 de lei mai scump. Nu știu Cătălin care ceva un site de pariuri, că nu pariez. Mai ales la counter. Nu știu. Chiar nu. În principiu ar trebui să te uiți pe tricourile la echipe și să vezi ce sponsori au, că n-ați de seama, că nu cred că ar fi. Da, dar nu cunosc politici și chestii și da, n-am ce idee. Nico knows better, so that early attempt at kind of cheesing their way to an opener falls on deaf ears. Nu e 165 de Hz. Y2530 este 240 de Hz. Nu? Vă mai luați 165. Singurele monitoare pe care vreți și de fapt intrăm iar în discuția asta la 2500 de like-uri, că o să fie discuție care să dureze ceva. Singurele monitoare pe care trebuie să vi le luați sunt 144, 240, 360. Momentan n-aveți nevoie de 540. Y2525 Maria nu se mai fabrică. Y2530 este succesorul lui cum ar veni. Deci da, este mai bun că este apărut mai nou. Probabil n-am detalii mici pe culori, pe chestii, da. E un facelift, să zic așa. Oh? Da, mă, luați-le și voi o rundă asta proastă, Heroic. Haide, Mugene, dă drumul la brațe. De fapt ai 16 cu 8, ești nebun. Only time will tell who this favors, but Hooksy just peels off and goes and rejoins his teammates in at the ramp. Tesses with one of these scavenged guns. 30 seconds left to make a move if you're Heroic. And this one is going to be living and dying on the hill of this bomb. Nerds and Shush se vede, zici cam 60 de Hz. Lasă, frate, că au dreptate băieții aia care zic că eu vă recomand monitoare pe parteneriate, ești nebun. Eu vă recomand 3 branduri diferite de monitoare care n-au legătură una cu cealaltă, dar eu vă recomand pe parteneriate. Eu vă zic ce să vă luați. Băi, sunteți nebun la cap, dar lasă-mă, luați-vă, frate, luați-vă 165, 185, că sunt marfă rău, monitoare marfă ce aveți. Did Kixer just not know he had the bomb? That seems like the only way that happens, right? Like he just runs out alone with a Glock. I think it's because Nexa
Știi cum sunt astea de 165 de Hz? Sunt exact cum era înainte de clasa A și puneai 7 de plus și aia 7 de plus consuma somară, frații mei. Deci că aveai generator. And what's most impressive about those scorelines is like he's in single digit deaths, but it doesn't feel like he's not a Shiro, you know, he's not a hyper passive AWPer. He'll happily throw himself in for opening kills. That's how he gets most of his picks, right? 160 de Hz e mai scump decât 144 că sunt oameni care cumpără monitorul ăla crezând că o să vadă diferența de 20 de Hz. Neștiind că de fapt este același panel de 144 overclockat. Dar ok. Ok. Nexa finds a big spray and G2 continue this massive streak. And the celebration is huge there out of G2. They know how important winning that round was, right? They can feel the momentum picking up. You said G2 when they've got a bit of momentum. Am dat 15 milioane pe Lenovo, 25, 30, 360 și acum văd că e 29. Da, nu știu, au crescut mult prețul la monitoarele de 360. Am văzut și eu la un moment dat 360 de Hz ăla de la ele nu era spre 16 milioane. Acum am văzut că nu mai găsesc sub 20, a mai crescut prețul la ele, nu știu. Cred că a crescut cererea la monitoare și de-aia. Da, nu, discuția despre 540 de Hz nu o să o avem până când nu o să avem constant, adică nu, credeți-mă, am aproape cel mai bun PC pe care poți să-l ai și nu duce CS2 momentan pe PC-urile astea. Singurul procesor care duce pe PC-urile astea e ăla 7800 X3D ăla de la Ryzen. Dar mi se pare că mai trebuie așteptat o generație 2 ca să discutăm de monitorul ăla. Cine are highest end PC ever, adică cel mai bun PC și sau ceva, și el să-și găsească monitorul ăla, dar nu e nevoie. Și 330 e suficient. Nico arrives on the scene out in the yard. He's here. Only the one. Nico does. Tries his hand at the double, but HOTSTEPPER able to drop that hero gun outside. Nerds will at least gain some real estate. But this is something G2 have to be considering in the back of their minds. As to whether or not Nexa is going to be prepared. 7800 X3D am eu și nu duce 540. Răzvane, trebuie să și setezi procesorul ăla. Dacă l-ai și nu dai, dacă ai procesorul ăla și nu duce 540 de FPS-uri, din punctul meu de vedere e gen waste rău de tot, adică nu știu, eu n-aș putea să stau cu gândul ăsta, to be honest. Adică ai cel mai bun procesor în momentul de față care duce cel mai multe FPS-uri. Ai 600-700 de FPS-uri așa, am fanfară pe respawn aici, un 10 la 10. Și tu spui că nu zice 540 procesorul ăla? E clar că n-ai setat tu ceva bine. Dar dacă ai procesorul ăla, vorbește cu niște băi să-ți facă optimizare, că sunt mulți pe Twitter care fac optimizări. Și vorbim după să vezi ce FPS-uri ai. Ăla chiar e bun procesorul. Eu nu-s fan Ryzen. Chiar e bun. Everyone watching on, their fingers crossed, praying that Kixan can offer up a 1v3. The weight of the world on his shoulders, and that weight might be too much to bear. Trebuie setat, nu cred că e default, îți dai seama, nu duci, dar trebuie setat, dar na. He's had a lot of high impact kills in this series, hasn't HOTSTEPPER? 3 right there and then, and G2. După ce e băiatul de mi-a făcut optimizare, a face și la Ryzen, dar dacă ai procesorul ăla din punctul meu de vedere merită, da, o să se miște mult mai bine. Dar s-au scumpit și la prețul ești de bun, 80 de euro, 100 de euro optimizare. Mă rog, că faci și odată și o ai mult timp, adică n-ai ca și cum ai, nu știu, ai plăti, dacă îți ține optimizarea 2 ani de zile, dacă împarți și pe lună, e ca și cum ai da 4-5 euro pe lună, dar dacă ai procesorul ăla e păcat să nu-ți faci să mor. Adică chiar e diferență mare. Și la al meu, la 13900K, gen setat de mine, cum știu eu cel mai bine, minus optimizarea, e diferență colosală. Adică chiar e diferență mare rău de tot. Și driver clean și mai multe chestii. G2 continue their group run, in fact start their group run here at Katowice. Heroic coming hot off the play-in. Da, îți face BIOS, îți face, na, setează mai multe chestii. BIOS, driver clean de la Nvidia, sunt mai multe chestii pe care...
Ok, mersi. It's another round where he looks to get tested with this AWP. Hunter wins a fight in the hut and Monacy Îmi place că mai am mâncat asta, dar momentan e frige. out of danger, and now he's ready to become the danger. In with the rab swing, he is the one who knocks here, and he's knocking down Heroic. Just Nikador's left standing, and even though this guy's given us star-studded performances in this series, it's Monacy that we'll be talking about. G2, 13-6 victory, and it's spearheaded with a world-class, absolutely mind-boggling performance from Monacy. What else could you want from this guy? He's in fighting form, back-to-back grand finals at KATOWICE G2, looking like a team that might be able to run. Mamă, 90 de kill-uri în 3 mape. Bă, bune. Bă, ideea în felul următor, ca să înțelegeți, gen, pentru cine are discuții de ce merge, ce nu merge, ce alea, ca să înțelegeți exact despre ce vorbesc. Ne uităm un pic la face cu Rebel Chat, că văd că e deja început meciul, stați așa un pic. Uite-l pe unde are mai mulți oameni ca stream oficial. Stați un pic, să ne uităm și la face cu Rebels. 2 secunde să intru aici să iau astea. Așa. No, not right now. There we go. Marele comeback de la Rebels. He goes down and it's 10 to 4. NaVi poate să înceapă mai devreme de 18:30, nu. 94 și nu, Monacy. Criminal ce ai? Ar trebui să faci canal pentru chestii de PC, cum se folosește. Bă, nu vreau, frate, să-mi fac chestia asta, că sunt informații pe care le mai dau gratuit pe stream și chestii, adică nu vreau să stau să-mi fac sau de-astea. Nu sunt eu atât de into tech. Gen, sunt interesat de să meargă jocul bine și am văzut că toți jucătorii profesioniști se optimizează PC-ul. Am fost super sceptic până când a venit băiatul ăla la mine și mi-a zis, bă, să fac optimizare și gen îmi dai un shoutout pe Twitter. Și mi-am dat seama, eu setat PC-ul cum știu eu cel mai bine, cum îl mai setat stresul, cum na. M-am zis să-mi fac optimizare. Mi-a făcut optimizare, mi-a zis, bă, nu faci nimic, am stat cu el pe Discord, m-a restartul, am intrat cu telefonul pe video să setez un BIOS, că nu are cu el acces la prin NID sau prin TeamViewer sau ceva, mi-a setat toate chestiile astea și mi-a zis, mi-a zis așa, asta m-a rupt, ești bun. Mișcă mouse-ul acum, după ce mi-a setat el tot, a durat 20 de minute cam ceva, bă, mâncava și gura voastră. Mișcam mouse-ul, zici că aveam dublu herț, fluență, n-am cum să explic, trăgeam, nu framan, nici măcar o secundă trăgeam, se duceau gloanțele, zici că erau 1.6, ești nebun, așa se simțeau. Nu simțea deloc, incredibil, ești nebun nivelul de optim, incredibil. Și la CS2 la fel s-a simțit că n-am făcut, e bună opție, dar trebuie să ai PC foarte, foarte bun, adică, nu știu, ultimele generații de i7 de... Sau penultimele, adică de-astea, nu alte PC-uri. La alte n-aș da banii aia, sincer. Frozen looking for a bit more of a fight. Oh, he's doing damage to the chest here. Fly down to 47. That might be a warning shot. Repet, PC-uri foarte, foarte bune, foarte bune. Can't stop that. And Brokey's Deagle is brought down. 197 pe Nuke, 174 best of 3. Mamă, care m-a făcut. Nu e efect placebo, nu e niciun efect placebo. Nu există chestia asta, placebo. Efect placebo în alte, dar nu în counter. Și nu pe teste, pe chestii, nu există. Bă, mie mi-a făcut băiatul la frequency. Acum sunt mulți care fac, asta zic, poate, nu știu, trebuie să încercați și de la unul și de la altul. Eu n-am niciun, adică n-am niciun interes să fac lui vreo reclamă gratuită, dar chiar e bun asta, adică la modul eu când fac următorul calculator, îi scriu direct. Ultima oară am dat 80 de euro când mi-a făcut-o. Mi-am făcut-o prima dată pe gratis să-i fac tweet-ul ăla și pe care i-am dat bani. I-am plătit și pentru Alexandra să-i facă, dar am prins la început când s-a apucat el de era 40 de euro. Deci i-am plătit practic 2 optimizări, zic, una pentru Alexandra și una pentru mine, dar... Na. A venit până anul ăsta, vom vedea. Abia a început anul, sunt multe concursuri. Deci e cu clickbait-ul ăsta unde e NaVi boss? Păi, acum începe meciul. Adică acum, să vedem, poate începe un pic mai devreme, ia să vedem. N-au anunțat nimic, gen, pare că începe în 25 de minute. Trebuie să fii nebun să dai atâția bani când toate optimizările astea le găsești pe Reddit? Mă cred. Ok, sunt nebun. Ok, și? Optimizările astea dacă le găseai pe Reddit, nu și le mai făcea nimeni, frate, zic eu.
Îți garantez 100% că dacă găseai chestiile astea pe Reddit, nu știu ce mai făcea nimeni. Sau și le făceau foarte, foarte puțini. Jucătorii pro, crede-mă, în general, ar face orice, ești nebun, orice setare, ori ar încerca orice să li se miște mai bine decât să dea banii pe ceva. Și cumva tot ajung să-și facă optimizările astea. Deci, după ce ți-a făcut ție, nu învățase să n-ai nicio șansă să înveți. N-ai nicio șansă nici măcar să filmezi ce face el. Nici dacă pun camera pe trepie, n-ai cum să dai seama, pentru că face mai multe chestii în același timp. Sunt și niște chestii care zurează cumva în background și n-ai cum să... Adică ok, setările din BIOS poți să le filmezi, gen pun camera pe trepie și filmezi și învăț să-mi setez BIOS-ul, dar tot mai sunt alte chestii pe care trebuie să știi să le setezi. Sunt combinații de taste, shortcut-uri, are scripturi care fac mai multe chestii în același timp. Optimizării 7 generația 10 nu merită. Da, și calculatoare de la LAN toate sunt optimizate, da, la concursuri. Și Anglia a optimizat pe astea de la Nexus. Și mi se pare și la SF era optimizat acum. Curent? Probabil. Dar știi cum e cu vulpea, nu? Când ajunge la stugri, la struguri zice că stac. Da mă, lasă-l pe ăla care zice că se găsește el, ești nebun. Omul ăla și-a făcut site, are comenzi în continuu, mi-a arătat, am văzut și-a dat, crezi că e placebo, ce crezi că păcălește toată lumea cu... Dar, mă rog, na, din nou, avem niște discuții care nu și-au rostul și pare că încerc eu să vă conving pe voi de ceva. Am explicat, aveți cel mai bun PC din punctul meu de vedere și vreți să vă jucați cu merită optimizare în toate punctele. Dacă nu, dacă aveți sub generația 13 și 7, din punctul meu de vedere nu merită să vă faceți optimizare. Bă, chat, nu știu, cred că punem un timer, mă, pentru NaVi este un timer ăsta. Dacă reușesc. 2 secunde. Goes on by, smoke blown open, second kill through it. This time Carrigan and Rain go down through smokes. Now Flight under pressure, being pushed on the ramp. It's a good shot on Rops, bidding out the follow-up. It's now Brokey trying to line up two, but can only get one. And Frozen now in a 1v4. It's not looking winnable. And there's that gun round you were talking about, Jason. Yeah, nicely done from Rebels. 4 players alive at the moment as well. Frozen, how many can you take away? The bomb is lost towards ramp room. Nobody really even needs to be in the upper bomb site. Kissarak just trying to keep track of where Frozen could be headed. Yes, Now they know where he is. Și mă enervează, bă, că americanii pun prima dată luna și după care ziua. Well, that's the respect I'm talking about too. Is like Casey's got like a great off angle and door room to not even let him fall back out of hut, but he's like, I don't want to give him a kill. Perfect, n-am timer aici, So I'll bun. just back away and tuck into this corner. Yeah, so you're always able to sort of have a retreat plan. You could always get away to try and save your weapon. Frozen's doing exactly that. We're looking at 6 now for Rebels. Money still available for FaZe. That's the problem Rebels are going to have to deal with. The buys they keep coming from FaZe Clan. Am băgat timer să știți când începe NaVi. But it's a respectable scoreline. E 5, generația 8 2020 nu merge, dar generația 8 nu cred că e din 2020, sincer. Din 2020 ai cumpărat tu procesorul, dar e 5 generația 8 nu i-a apărut în 2020. Adică având în vedere că acum anul ăsta apare generația 15, nu? Teoretic. Nu, optimizarea e în funcție de ce jocuri te joci, adică el poate să facă pentru, nu știu, CS și PUBG sau pentru... Eu asta am cerut, de exemplu, CS și PUBG, că doar asta mă joc. Really looks like Flamey. I can't unsee it. Once it's stuck in your brain, it's there like, forever. Flamey's there. What's Flamey doing on a Polish team? He did have one of the most memorable plays from Flamey's career. Începe la și 25, ok. Pistol ace on ramp. Ok. Here we go. Păi era pus la și jumate, de-aia zic. FaZe have got the op out for Brokey. Gata, frate, am AK-47's modificat. out around it. Not a lot of utility for the T side, but enough. Oricum intrăm pe stream oficial după să prindem și noi interviuri și toate alea, știi ce zic? Că, na. Dacă s-ar desface PVS-ul merită? Bă, nu merită decât dacă ești jucător pro, frate, sau ai aspirații de pro sau skin caut sau cea. Dacă ești jucător casual, indiferent că ai tu 300 de FPS-uri în plus sau că se mișcă mai smooth, nu o să-ți facă diferență sau cea. Merită dacă vrei să fii, nu știu, ai elo mare, vrei să participi, să intri în zona asta de pro, de competiții, de astea. Merită să ai edge-uri la chestia asta, dar dacă nu
ai level 5, ai level 7, indiferent ca cineva, sau dacă vrei tu pentru satisfacția ta să se miște ție perfect și da, da. Nu te gândi că de asta e. Auziți de ce cereți de BD? Că există și o chestie care se zice Kirby OS și e gratis și e făcut de optimizerul celor de la Big. Dacă nu vă minează pe calculator, aș avea încredere în optimizările nemțești, ești nebun. Nemți în general au tot felul de șuste și de asta așa e cumva. Now they have options available to them with 30 seconds left in a 2v1. They decide to go down to the lower bomb site. And Olymp, he is going to be frustrated because Da, adică din nou e o chestie super bună, dar nu merită pentru 99,9% din oamenii care sunt pe chat aici. Well, now he's got to decide if it's even worth going for. He's so far away. He knows if he wants to go for this, he has to drop vents, which is a danger in and of Vorbim de itself. niște detalii pe care băiatul ăla zice că optimizările sunt gratuite pe ăla dacă îl pun în față și arătă 144 de Hz și 240 de diferența. Pentru el nu contează chestii și nu înseamnă că ar trebui să conteze, înțelegi? Adică nu sunt chestii care contează doar pentru anumite persoane, pentru oameni care sunt into chestia asta spre competiție așa, nu pentru jucătorii casual. Nu jucătorii casual nici n-ai treabă, n-are treabă. There were some chances there for Rebels to bring that back, and now FaZe 6 chances to close out Nuke. And Ancient up next. And that is the map pick of FaZe. We know how comfortable they can be on Ancient. Ai văzut video de voice-com de la NaVi? Da. Bă, mai sunt 14 minute. Cred că ne uităm la să-i bată FaZe acum, că dacă îi bat FaZe putem să intrăm pe stream oficial să vedem că s-ar putea să prindem și niște interviuri. Crezi că trebuie să încerci să devin pro la 19 ani? Da, mi se pare un pic late. Mi se pare un pic târziu, nu vreau să te mint. Așa, mi se pare un pic târziu la 19. Nu zic că fiecare om e diferit, dar mi se pare târziu, că până o să ajungi să joci bine, poate să ai deja 22, 23, 24, deja, nu știu. La 19 ani deja trebuia să fii gen la echipe, la de-astea, adică la modul să te juca niște competiții, să ai un pic de experiență. Ca să speri să-ți faci o carieră din chestia asta. Așa poate ajungi de la 19 ani, ajungi bun la 24-25 și o să ai picul pe la 26-27 și după deja nu o să mai fii cea mai bună reflex, să zic așa. Am 22 cu 9 Frozen. Ați zis de că era cineva pe stream care zicea că Frozen chiar e adiție proastă? De NaVi, aveți timer pe ecran la NaVi. Very different, a 4v2, but you've still got Robs in that upper bomb site looking to cut off rotations, and now Brokey's in a pretty good spot too. Kisserite cannot beat Robs. Now SNX peeks out. Good kill on Brokey. Draws this into a 2v3 as FaZe desperately try to hold on and close this map. 13 to 6 is what they're searching for, and Robs has to do it. Defuse being stuck, it's on that Astralis plant spot, and he's not going to be able to get it. It will be another round for the side of Rebels to prolong play. Nice composed retake, catching FaZe off guard a number of times. Brokey just giving up the angle towards vent and stairs at the wrong moment. And they're able to work through the solution, even overcoming a strong Rops lurk out of Squeak Door. 5 more chances for FaZe to close this out. Flay's starting to heat up with that AWP. And maybe this map can settle Rebels down. Maybe going into Ancient, maybe after one map, they're like, all right, these guys are mortal. We can handle them. We can kill them, yeah. We got some close rounds in here. 7 picked up. Kisserike on that double. Karrigan Frozen will not make their way through Hut. And Brokey with that hero AK-47 is looking to be exactly that. Swing around the corner. Random Brokey collapsed 2 kills. And now it is just Olymp and Flay trying to keep Rebels alive here on Nuke. The Rebels map pick looks to fall into the hands of FaZe. Vreau să zic că nu sunt răi Rebels ăștia, dar uite ce rând au aruncat aici. Rebels ăștia sunt, cum îi zice, niște băieți care au bătut într-un best of 1 pe Cloud9 și după au avut un bracket super ușor. Nu mi se pare o echipă foarte, foarte bună. Pare că au făcut un pick over perform la concursul ăsta, doar că au avut un bracket foarte ușor după. Mi se pare că au prins cu unii slab rău de tot cu aia, cu Rooster să ia parcă și după cu M80 parcă. The Latvian without his laser, he's got the AK instead. Lol. And there's the defuse being stuck around the corner. Flay's holding it. Brokey going to try and deny, and he can't do it. Atenție mare, another close round that Rebels win. M80. Ăștia au avut un meci. Triple kill, making this interesting. 12 to 8.
Nu știu, a avut un meci. That's a good retake, and all spearheaded by Olymp, stepping through that heaven smoke, getting one frag around the smoke. This one right here to be able to activate everyone else and make this doable. Good shooting. Little awkward on that spray, but this was nice. Making sure Brokey doesn't even get a chance at stopping the defuse, and it's 12-8. Can't ask for more from the Rebels. This is exactly what we were hoping for. Rebels to come on and fight and bring the fight to phase in a few of these rounds and get a scoreline that looks respectable. And it certainly is at the moment. Flay, confident, brings the ult this time towards outside, fights red, and takes out Rain. Oh, aggression. They've done this a couple times. Interviu Alexei, ok. With the ult pushed up all the way very early. Coming through the smoke, though, going to give away the advantage. Olymp can only get one. Ne uităm, chat, ne uităm, putem să dăm în spate pe live, ok. Intrăm și ne uităm la tot interviul, bine? Stai să ne poate să terminăm meci aici. He knows he's got all the time in the world to play with, and Flay started towards red, now is over towards ramp room. Nu, Nexus a pierdut azi, dar mai am un meci. With a big, deep angle towards where Rops was last spotted, but if he goes around this corner to clear the rifle, comes down to whether or not he can be quicker, and he certainly is. Rops taken out of the round. Karrigan goes down at secret, and suddenly just Brokey again with 45 seconds left in this. This time he's got the laser. This time he's got the big green gun, and it doesn't make a difference. 9 rounds now for Rebels. Incredibil, ești nebun. Bringing it right back. 3 in a row to keep this. Incredibil. Actually, here from that side. Alexei, you're about to get your start here at IEM Katowice. I first would want to get a temperature check about, from the last couple of months, overall, how do you think you guys are evolving and progressing? I think the best thing we did was we started this year early. We know where we left off last year. We made the playoffs in the Abu Dhabi finals and unfortunately lost against Vitality. But they were for sure the #1 team, at least in my books. And we know where we left off. We started this year early and we just tried to improve on all the small things that we faced last year. And thus far, we've been doing really well. I mean, the results speak for itself. You're on a 6-game win streak as well. Blast was absolutely phenomenal. So I'd love to get some specifics from you as the IGL about why you think you made that step upwards. I think the biggest thing is that we just have been playing a while together now, because the end of last year we obviously made a huge roster change. It's not easy to replace a player like Simple, and we were kind of just finding ourselves still. And now this year it just feels like, as I said, we kind of knew where we left off. Everyone kind of knew the style we're gonna play. And now we're just getting more repetitions in, more matches under our belts, and yeah, I mean, it's going great at the moment, but obviously there's been some tight matches that could have went both ways. So we were for sure are taking like all details into consideration. We don't wanna think that we're the best team or anything like that. We're just treating every game one by one and seeing how it goes. And a nice start for you, or an interesting one, I should say, up versus Team Spirit. Donk has been playing lights out, so I'd love to know what you think of him and about playing versus him. I think he's a great player. I found it so funny when I saw him scream on the first game they played, and yeah, it's just I can imagine now when playing against him that he's gonna scream again. But I just find it funny. Like I feel like he's so innocent. But yeah, at the same time, I feel like he's a good player. Obviously, maybe lacking some stage experience, and he's gonna get there eventually. But yeah, it's gonna be interesting game because there's not too much data on how they play. They just played the previous tournament with academy player with their coach, so not too many maps recently at least. But we have something. We practiced them a couple times as well. Gonna see how it goes. Okay, looking forward to it. Thank you. So let's do that. Let's talk about Wonderful. He was a player that emulated the sort of style that we saw in the former NaVi Opper, and now I want to know what he brings to the table. What do we have to show for it? Am ieșit de la meci și au câștigat ei, ești bun. Mă întreba cineva de Arlia aia, de a pe Nexus cu Arlia, ăștia din ce știu eu. N-apare nimic pe HLTV, dar
Edkid și Dani, ăștia s-au jucat împreună de multe ori. Au jucat și la Ination și foarte mult la Blue Jays, uite, în 2023. Iar Blue Jays ăștia au avut o perioadă în care erau top 30, top 40, adică ei acum n-au core, dar bine, nu știu sincer dacă s-ar putea să fie mix, to be honest. De fapt nu au să fie mix, că ăsta e din... Dar nu sunt fraieri, adică la modul... M-a întrebat, cum îi zice... M-a întrebat Alex, mi-a zis, bă, mi-a arătat un bilet și se pune Nexus și a zis, bă, din punct de vedere, eu n-aș paria pe Nexus, adică poate intră, nu știu, i-am zis direct să nu pună, că e best of 1 și să nu pună versus Arli, ăștia că, gen, lumea nu știe nimic despre ei, dar nu sunt fraieri. Dani și cu Edkid ăla au multe experiențe, s-au șcat pe la top 30, top 40. Eu am zis direct să nu pună. There's not so many layers right now. What we mainly see is just the confidence from team spirit. So this is against Mongols from the play-in, and what we're seeing is Donk and his team. It's not just him. They're running around. They're not afraid to take fights. So we see here at middle on the radar, we get to see that they're just like moving. Stați așa un pic să vă zic veto chat că l-am pe Discord. That team fight's done. Instantly we have a flank coming along. 2 secunde, vă rog. Another team fight happening here, and they're just not afraid to keep swinging, to keep fighting, to keep dueling. But is it the same thing for Spirit to do this against teams that, you know, maybe aren't the strongest teams? What's going to happen when they actually start getting shot back at? What happens when an elite team like NaVi stand there? What's going to happen with all their energy, with being so aggressive, with being so hyper? What's going to happen? Are they going to keep shouting, or are they going to start crumbling? When the going gets tough, what happens? It's a very genuine Mersi frumos, Denis, de follow. Mihai Silviu, mersi frumos, tocmai s-a abonat. Spirit au ales Ancient, NaVi în CEP-CT, NaVi au ales Anubis Spirit în CEP-0 și Decider Mirage și de acolo îți dau cuțite. Deci Ancient, Anubis și... cum îi zice... Mirage. To look to your left, to look your right, you see your star player and you're like, oh shit, he's bleeding. Like he's human. Yeah. And see how this team is going to evolve, because for now they've been having fun. I know what it is to sit next to like an extraterrestrial playing Counter-Strike. Kenny used to be like that at the time, and I would just be like, cool, Kenny, you want an AWP? There you have that one. I'm not going to play any. And then when he's having a bad game, you start second guessing all of the things that you think you know, and I wonder if that's going to happen to Spirit here. Look, I knew he was from outer space. I knew it. You just you just confirmed everything I needed to know. Thank you very much. CIA knows. Okay, how about a vibe check, guys? Let's just do a vibe check. Check this out. Well, I found Team Spirit, and they're about to play NaVi. I'm just gonna scooch in here. Hello. Hello. I love that. Last time we had an interview, you were hugging, and you're still hugging. He's the only one who's hugging right now. Nobody else hugs you? No, I mean, at the moment, yeah. Okay. You're not hugging him, I see. Hey, tell me about the upcoming match, NaVi. What do you want to know? Are you gonna win? I have no idea. I have no idea. It depends on them getting dunked or not, so we'll see. Yeah, okay. I'll just watch. So I should ask Donk. Donk, is NaVi getting donked or not? I have no idea. Also no idea. Nobody has any idea about anything, so I guess we'll just watch the match. I mean, I'll tell you about some people that got donked not too long ago, and that would have been Apex. Yes, that is right. That is Apex. Mă, Magic ăsta e translatul lui Shiro, că nu parle și deloc engleză, de-aia. Am un chat cu 4.000 de like-uri. Dacă facem, nu, 4.000, scuze, 3.000. Dacă facem 3.000 de like-uri acum până începe meciul, ne bate recordul astăzi, 2.000 de like-uri. Vă zic eu. Zic eu, avem NaVi versus Spirit. Avem NaVi versus Spirit și după care avem Vitality cu NT. Let's go. And I think maybe in a roundabout way it's good for Shiro not be under the spotlight. Let's go. Sometimes it didn't really go that well in Cloud9. Nobody's really worried about him. No one is talking about him. He just gets to do his job, be a passive punitive offer. He's got come on, boys. The dirty work, which he loves to do, by the way. Maybe that's just what Shiro needs. Uitați, dacă sunteți noi, dacă vreți să dați un subscribe, suntem la 100 de subscribe, de diferență de 254.000 de abonați. Dacă doriți. M-am săturat de numărul ăsta 253, e
un autobuz de la mea când eram mic. Aș vrea să trec la 254 dacă vrei să dați un subscribe. Am văzut și clipul lui May cu NaVi și vlogul și voice comule, de fapt, nu că n-am fost vlog. Mai adaugă de train? S-ar putea, era în trailer oficial, de s-ar putea să adauge. Bă, vă schimb un pic camera să trecem pe feed-ul ăla pe care l-avem noi, bine? Să trecem pe feed-ul ăla pe care l-avem noi, pentru că acolo ne putem uita la meci. Aici am lăsat să vedem interviul și toate astea, bine? Hai că începem meciul în 30 de secunde. Hai să scoatem și astea de aici, timerul și... Scot timerul, las următorul meci. Vitality cu ENS, Vitality versus ENS. Chat, mâine nu uitați, deci mâine avem meci și de la NaVi și de la JAXYYYTV Legion, să știți. Deci mâine l-avem și pe Mihai la treabă, dar intră în scenă și regele Sebi, a.k.a. Volt. Hai, Doamne ajută! Hai mă să vedem. Hai mă să-l vedem pe Donk la treabă versus băieții grei. Două duale, beat cu Wonderful. Mihai și cu Alexi nu au armuri. Multe utilități, smoke-uri, multe. Man, this is going to be a banger no matter how you slice it. Opa, nu mai intră aici, bă. I mean, you know, this is the big matchup of the day, really. This is kind of sick. So Donk is already. Deci Mihai dă smoke și îl setează pe beat aici să fie tank. And he's got the rest of the boys in behind him. You already heard from Magix earlier on. They kind of want Donk to approach this like the tip of the spear. They want him starting strong. I think also a bit early on with that. Oh, dacă stau așa e bine că o să treacă în fața utilităților dacă mă răbit. Ok, smoke de bază de aici, cred. Ava nu dă smoke mid, ok. Hai, fac split până la urmă. Au schimbat schema, mă, fii atent. Nu vreau să fac asta, vreau să facă direct full A. Attempted the chance spam from Alexi, but it won't find anything. Ema forced off of Donut. They might want to try and take a bit of space back after losing this control over middle. Alexi moves in, trying to lend a helping hand, but it's Chopper. Bravo, Heads on a swivel. Good for the openers. Goes down after the fact. Bravo, nice. Falls immediately, and now it is just Shiro throwing into the clutch. Not a name you should ever forget about is Shiro. Fight at CT, it's wonderful to fall down. Now just bit left in this, 10 seconds. Time is of the essence. And Shiro gonna need this plant, taps on it, tries to bang. Nu se poate, ce soartă! Lights them up. Nu se poate! Look at him go. What a way to break into this series. It's a 1-on-2 or a 1v3. Ce soartă, bă, 1 viață! The jump check LOL. is too far when you're up against this guy. I am mind blown. Server breaking headshot. No one was ready for that. That was almost the perfect play. To jump and check that is almost the best thing you can do. But Shiro comes in warmed up. Nu are nimic. Pa bune, Donku n-are nimic, boys, n-are nimic. We chilling. A greșit Wonderful se bate 1 versus 1. Bă, da, mă rog, putea să ia și bidul dacă avea 1 viață, putea să-i și tragă că mai era un glonț. A fost și ghinion, a tras și la bine. Adică putea să-l mare și Wonderful, că în close range acolo cu dualele avea avantaj, îți dai seama. Cumva i-a tras ăla cu ultimul glonț, sau mă rog, îi mai prindea Wonderful un glonț, l-a omorat, după i-a tras lui bid din aer care putea să se și bată cu el în mijlocul hărții acolo. N-are nimic oricum. It's ok. Nice. Chopper gets 2 kills. The Mac 10's a little bit labored. But you know, with all the hype surrounding Donk, it's obviously not about one player and opened up with a 13-0. You know, in that game, sure, Donk played well, but so did Magis towards that B ramp. That's something Spirit does a lot when we go to their CT side, crunching that area.
De ce nu abanat NaVi Mirage și juca Overpass, că ăștia de la Spirit au 2 mape pe Overpass și ambele pierdute, iar pe Mirage un 91%. Da, mă, dar cred că ei știi cel mai bine, nu Iulian? Nu crezi că știe mai bine? Poate au făcut prag versus ei pe Mirage și au spart cu bătaia. Ce contează? Spirit ăștia s-au jucat și mult la Tier 2. So for someone like Donk, if he does get put off to a slow start in the series, maybe, you know, the usual peaks aren't panning out, does he have that sort of resilience built up yet? Especially when the stakes, the tier of competition is so high. I have one of my monitors on a permanent donk cam here for the beculețele la verzi la căștilor. Așa au căștile alea, nu știu, au un buton, nu știu exact ce indică. Așa au Ace-urile în general. Adică alea cele mai scumpe au butonul ăla, nu-mi dau seama dacă indică ceva. Le-am avut și eu pe urechi când am jucat acum la KFC Arena, dar nu știu care, l-am pus și... Mamă, arăta Molotovul. Nu, ce ratezi pe... Hai că gets donk, a arătat direct donk, ești nebun, marele bolan. Tras Wonderful pe lângă. Marele bolan. Bravo, Alexi. Bravo, Alexi. Bravo, bomba, bomba. Că ăsta e încă... Ce face Shiro ăsta? Ce baiter să moară Jean, au lăsat, au aruncat runda, nu pot să cred. Au aruncat runda, mă, incredibil acum, uite, hai că au aruncat, au vrut doar să facă exit, a vrut doar să facă exit frag aici. N-a încercat deloc să joace runda. Da, o forțează și cu donk aici. A arătat Wonderful, zici că mamă, ce știi ce a făcut, ești nebun. Are potențial mare copilul, oricum o să vedeți, dar... Get donk, că ce, că a tras la pe lângă, nici se aștepta, mergea pe W și a arătat polarul, gen, a fost easy miss de la Wonderful. Îl omul avea 0-3, nu mai era donk. Hai să vedem, let's go. Au început bine și au revenit după pierderea, dar e importantă runda asta aici. Straight up heaven and a break as well for EMA. But Spirit are relegated behind the smokes, behind the Molotovs. Yeah, and I think, you know, EMA is an interesting talking point, right? I think we've definitely seen his level like creeping back up, which is a good sign. Obviously, when he was brought into this team post the Paris Major, he had a phenomenal performance there, and I think it was always going to be hard to replicate that, but it feels like he's started to settle into his own. So going to be someone well worth keeping an eye on. Acest moment ai putea considera că Shiro e mai bun decât Wonderful? Bă, joacă bine Shiro, adică a fost un jucător care a ieșit, nu știu, și pe 3, pe 4, pe de-astea, adică, na. E în creștere de formă Shiro la Spirit, la început nu juca neapărat bine, dar overall are mai multă experiență, da, mi se pare un jucător mai bun. Dar Wonderful are, cât are, 3-4 luni la tier 1, mamă, l-am omorât pe mea. Mo, tot că ăsta să moară Jana. Se uita în altă parte și le-a tras direct. O să fie un match dificil, chat! O să fie un match dificil, chat! Da, aici donk, aici donk, aici da. Aici da, aici a tras frumos golul ăsta, nu știu, pe mine n-am văzut cum l-a omorât, dar aici da, aici a tras frumos, ce bun. Da, Wonderful l-a jucat la tier 1 un pic cu Spirit, că el a fost la Spirit, dacă vă aduceți aminte, un pic, după care a plecat, nu știu ce s-a întâmplat cu echipa, au făcut niște schimbări, s-a dus la Sprout și după care l-au luat Sprout, adică... Care sunt mapele? Ancient, Anubis și Mirage. The idea of like, if you miss, you know, the one thing everyone gives him credit for is being ludicrously fast.
Eu cred că hărțile avantajează mult pe Spirit. De ce? Anubi și Mirage sunt foarte bune pentru Navi. Foarte, foarte bune. Singura hartă care cred că, nu mai știu, a zis Blade ăsta la un moment dat, nu mai știu la ce hartă se referea, că au jucat cu G2 și au zis că G2 le banează lor a 6-a hartă, cum ar veni, adică ei au un permaban Vertigo și că G2 ăștia, stai să mă uit la Veto, că parcă știu că așa a zis, parcă știu că a zis de G2, nu mai țin exact dacă la asta referit. It's very tough because their loss bonus is going to be, you know, 2400 if they lose this round. That's not a lot. They won't have an op. Inferno? Dar nu la G2 atunci a fost la altcineva. Da, o să fie interesant IEM versus Donk pe mid, deci e bun. E crazy rău copilul ăsta pe jumate pe aici. Helping Navi's chances in the following round, but we've seen crazier things happen. I think it's really cool for me following, you know, being around for a long time and remembering Chopper from Vegas Squadron days, right? And getting some of those underdog teams to majors and causing upsets and whatnot. Ce pare distracția cu JKS? Bă, probabil un motiv pentru care nu-l ia lumea sau probabil așteaptă shuffle-ul post-major, încă și înainte să ajungă la G2 n-a s-a jucat destul de mult timp. Nice try. Finally having like some of the sharpest tools in the shed. Oh, this is getting interesting. Yeah, with Wonderful finding that, he's suddenly primed over in main to try a bit of say over how this one plays out. Even the nade retrieve goes on in, but Donk will dodge it, and with nothing being given, e bine să salvezi aici, sincer. NaVi head for the hills. They just want to get out with this AK. Au pe birou Green Keys de la Razer, Hammerhead Wireless sau ce sunt ale bazurile? Now being able to show what he Nu știu, Daniel. From this position, I think that's really interesting. We shouldn't forget Mag is also only 20 years old, right? I mean, he's been around for 2-3 years now in this Team Spirit lineup, gaining experience and. Da, cred că granada aia s-a dus e un zid în spate aici, care cred că e spart cumva și cred că s-a dus acolo sau nu s-a dus suficient de tare încât să vină la cutie, dar oricum fugise, adică nu avea cum să-l omoare cu granada. Trebuia să-i dea cabii cum ar veni să-l omoare, să-i dea deasupra, știi? Ce fix lângă el, așa cu peretele din spate era greu. Dar ca să-i dea cabii ieșea prea mult în open și murea. Între cum este fătică analiza la CSS să pui că bate Spirit doar pentru că l-au pe Donk în timp ce NaVi vine după un blast. Bă, Spirit au o formă foarte bună, să știi, nu e ca și cum n-ar putea să-i bată Spirit. Calmați-vă, Spirit au o formă bună. Într-adevăr, au și multe meciuri câștigate la tier 2 și de-alea, dar au o formă bună Spirit. În condițiile în care au jucat bine și fără Donk și Magis la ultimul concurs Spirit ăștia, adică Spirit este o echipă foarte bună în momentul de față. And you know, on top of that, obviously under talked about in this team for good reason, but Zontix and Donk both coming up together from the academy team into this main roster. Hai că uite, au bătut la close call, au bătut pe Mouse 2-0. Nu e rău. Hai să nu fim așa, Mouse sunt locul 5 mondial, nu-s fraier nici Mouse, au bătut. Uite, anul trecut au câștigat Bad Boom Dacia ăla aici, unii au bătut 3-2 pe Virtus Pro, care nici ea nu-s fraier. E bără Furia, mă rog. Nu-s fraier, Spirit, cu line-up ăsta, o să vedeți. Se pare că pe bună. Și am și zis de când a fost meci apucă, e un meci, mi se pare un meci greu pentru NaVi. Și e un meci greu. Dropped over. Nah, he's got it. Well delayed by. That's dedication. He went in through the mid util and then ran back to spawn to buy the gun. Donk moving up ramp this time. There's no one even watching this. It's just a long player. Jail's tucked in, but you can win the round off this kill with Alexi so deep in the cave and not coming back anytime soon. Donk, oh, he's heard the steps. Jail knows what's up. Donk gets that entry, and that is a very difficult situation for NaVi. As long as they plant for the long side, Donk the entry frag here. The smoke goes Zontix as the break comes in, and NaVi are pushed out of their own bomb site. Îți joacă bine Spirit momentan. That should already be the round, right? Like NaVi. Chiar gel acolo pe birou n-am văzut, nu știu. Atent, ce ai mă, ești vărsul lui Donk, ești frasul lui Donk sau ce? They could even look to give chase here, and Donk will. And these are the mind games with these timeouts, right? So Spirit was winning rounds playing slow, taking mid delayed, right? Splitting A or just showing that and trying to go cave, whatever, right? So. And NaVi's losing on this, so play takes time out. The call was apparently, you know, hey, let's just make sure we have mid, and let's play heavy mid, and, you know, a bit easier on the side, so Team Spirit, that's why I said a rush could have been good, but this is also just a bit faster, you know, going up ramp, just letting Donk stai mă, ce am zis eu, mă, ce am zis, că mai auzi că am vorbit doar ele, ce am zis eu de Donk? Perfect counter from
Știi măcar că am făcut un clip în care a reacționat și am spus că e noul superstar? Sau pe ăla nu ți-l mai aduce aminte? Sau la ce te referi? Că nu fac mega ultra overhype cu el? Nu ne-am uitat la niciun meci de lui Donk până acum, că nu s-a nimerit, merge în același timp cu românii și nu l-am văzut. Gândiți-vă că G2 ar fi dat pe el 800.000 ca idee, adică... Trying to help out in this fight for the lane control. This time he's got Wonderful backing him up in middle. So it's nice that NaVi kind of, you know, recommit to that idea. Bă, Green Case-ul ăla cred că vă referiți la hand armor, nu? Sau nu-mi dau seama de ce tot ziceți de Green Case. Sunt niște hand armor de la SL Chat. Se găsesc pe SL Shop, dați 3 milioane, găsiți și mai ieftine. And for all Chopper's teams over the years, I feel like this is a roster where he feels most comfortable to actually play these really delayed rounds. We still see the rushes and the contact plays on ramp, but Donka, skill individual este foarte bun. Și pentru ce poziție are, să ai statusul ăsta e super impresiv. Oricât de mult v-ar plăcea cum țipă. Totuși, ați zis și voi că face numai entry-uri în continuu, entry pe site, îl trimis primul și ți omoară un băiat. Oriunde ai fi, ți omoară un băiat. And look what happens with the time, right? You're just sitting still and they have to sort of fall back because the utility has passed for them to hold those close positions and close angles, and Spirit by just chilling. Au ținut bine de utilități NaVi acum. To be honest. Mi se pare că au ținut bine de utilități. Mamă, dar ce lumea are nimic. Alexi are SMG de închei, dar dacă intră din banană, ce face Alexi, mâncați, curat. Dăm spate acum. Start to walk up now, Donk. Tip of the spear, first man in. Alexi's molly gonna force a reaction and they go swinging into it. Donk perishes in the Molotov. Comes after Alexi's death, but he's done what he had to do in the round. With 15 seconds left, these kills matter as they lock out Team Spirit. Chopper will deal with JL. That bomb still in no man's land, though, and there's no recovering this one. Even as Chopper picks it up, there just isn't. Bravo, Mihai. Bun fight aici, chiar dacă ai murit, ai luat runda, bravo. They don't even go peeking in. They don't give up those fights. It's gonna be a difficult game. Call for NaVi to not rotate outright. Not only does Alexi stay in the cave, he throws his smoke, and that draws Spirit, thinking that maybe we've forced the rotate out of JL. They all focus on cave. JL's able to swing out and not looking his way, and Alexi provides the perfect distraction for JL to drop. Da, bun setup aici ce a făcut Alexi, Molotovul ăsta perfect. A ținut bine rău de aici, Alexi, bine rău de tot. Te vă rog, mersi de follow. Ia, dai să zici cu 3000 de like-uri, suntem 6000 de persoane pe live și avem și 100 de minute de când suntem live. Spirit, let's go. A great individual play from Alexi. Come on! Also, you know, because of the lack of pressure from Spirit, he was able to save his smoke and his incendiary until late in the round. Davi nu mai e nimic fără Simple, sigur așa este, dar n-am pierdut niciun meci în anul ăsta, da. Nu e nimic fără Simple, corect. That point in time, so still only 2 players left alive for NaVi, no AWP. Oh, da, ușor cu și rău. 7 cu 1, CPRO cu 3. Azi greu că e cu minți. Bă, o să fie interesant Spirit ăștia anul ăsta. Acum nu o să mai trec la pick, nu o să mai trec la categoria echipe care mă scot și o să pun pe ei, mâncați. Gonna nullify the amount that NaVi can look to get involved in this lane fight early, and that gives room up through ramp. Magix and Donk will open the round. It's Alexi back in the cave. Might have been able to reel them in last time they attempted this B play, but this time it's a whole different kettle of fish. Trapped on the other side of this smoke, even getting spammed down. Oh, a nade. He's borderline out of the round already, and with Ema in here with him, it's crazy to me that NaVi are even hanging around right now. They'll get silenced by Donk. It starts to back up. Ema still floating through the cave, and his journey back is not guaranteed. So this two-man save that they're attempting isn't even a guarantee. And suddenly they get all the kills. Hang on a second. But the camera pe ei! But they're too far away. Oh, Bits so indecisive, and he never even tried running back in. I think he could have. That's wild. Not Bit, but maybe. Până îmi filmează unghiile pe tastatură să moară Jana. Nu cred că avea def. Adică Ime n-avea, Ime era aproape, dar n-ajungea că n-avea def. Bă, dar ce hartă. Doamne, ferească Dumnezeu. Da, l-am filmat unghiile de la tastatură, incredibil, ești nebun. Cred că pe beat trebuia să ducă. Ime n-avea ce să caute că n-ajungea. N-avea timp. Chiar dacă era mai aproape. Trebuia să ducă beat. Yeah, that bomb was definitely over halfway, but my god. Jump through the multiverse. Yeah. See all the possibilities. In an alternate reality.
They did win that round. I mean, I'm surprised they just didn't go for the save straight away. You know, that they were lingering around because it was very difficult, but Vladimir, green case-ul, deci pentru toată lumea, dacă vedeți cutiuțele alea verzi de pe masă, sunt niște baterii, practic, care se încălzesc. Sunt hand warmere, sunt încălzitoare de mâini. De-aia au toți alea pe masă, că sunt de la SL și îi lasă să le folosească, că e produsul lor, cum ar veni. Sunt încălzitoare, frate, sunt încălzitoare de mâini. Se fac pe jumate și le ții așa, când ai murit în timpul rundei și ai mâinile reci, da? Când ai emoții și ai mâinile reci, le ții în mână și se încălzesc ca tatu. Dau 4 trepte de căldură și se încarcă cu SBC. Au 10.000 de miliamperi amândouă, 5.000 cu 5.000. Sunt doar încălzitoare de mâini. Cu asta te ajută, nu fac nimic, doar putting stacks there yet. We've got a fast mid rush, and well, there are the kills, and there may be the round unless NaVi can get back to that A site quickly. N-au ieșit nicio rundă până în runda asta mid. Și uite, NaVi au tratat superficial runda asta cumva, gen nu se așteptau să iasă și de ce l-au făcut. Bun spirit pe aici până acum să mor. Bine, au și aruncat NaVi niște runde și pistoalele și asta. Dar oricum buni. NaVi smoke A main, but they go back to gamble B in hopes that bun rău de tot. Și Donk ăsta aici, mă, ce entry-uri. Îl setează și ăștia perfect, dar nici nu se ratează entry-ul, mâncați și frate. Omul e... Se vede în față și în terță. I think, you know, the round started at like 100 miles an hour on that mid play, but then there's an instant slowdown and you just kind of let NaVi stew in the awkwardness of it. Any route that they could try to go down to gain info back was being considered by Team Spirit. And so NaVi just kind of, you know, they fell out of this round. Bă, mi se pare antipatic, nu știu de ce, doar că țipă urât, mi se pare antipatic, doar țipă urât atâta, dar are 16 ani, mai are timp să... Dacă avea de... Adică doar pentru că încă e la pubertate și țipă urât, n-ai cum să zici că... Hai că uite-te la el, e un copil, ești de bun, ce aveți? 17 ani? Mă rog, are timp să înveți să țipe, ce ai? Dacă n-a jucat și el, au făcut Rambus, mă, dar au luat flash. Au făcut Rambus, n-a fost... Da, am crezut că n-au fost superficial, dar au făcut Rambus, acum am văzut, n-am fost atent. A tratat bine runda, dar i-au prins ăștia cu flash. Oamenii sunt pe spate, ești de bună, tipă, n-a. Dacă mai au și 2-3 runde, ar fi 2-3 runde. Real să le-a pe toate. Despicable headshots. Au greșit molotovul, mă, acum sau cum putea să stea acolo? That's a star power of this team. Those are the stars of the team. They're dead. They did a combined 47 damage. Donked. He's just better. Donked, guys. Donked. It's intentional. They are going for that fight. That's why they don't smoke it. Dar gen entry-urile astea de care zic ăștia acum comentatorii nu trebuiau să se întâmple, adică molotovul ăsta pe care îl dau ei trebuie să pice cumva să nu poată să stea asta aici, știi? Adică e unul aici și unul care pică deep, ei cumva au greșit molotovul pentru că ăsta putea să stea aici, gen să stea la marginea molotovului, să se bată cu ei, ceea ce n-ar fi trebuit să se întâmple. There's maybe that part of you at the back of your mind that's like, nah, but come on, he's just kind of running at people, like we can beat that. And then he starts running at you and it's like, oh god, this is terrifying. It's actually horrific to try and deal with. Coming through the smoke, there's no respect from Spirit in these post plants. Bă, l-a urcat pe artă pe Donk, unde mă, pe Face It? NaVi trapped out in CT. Another smoke, another push, says Ontix as he goes gunning for the end of the round. 8-2. Donk sends his regards. Bun, măi, bun, ce aveți nici în fană. E primul meci pe care îl văd full, dar n-ai ce, uite, are niște... Se vede aici, mă, că e super bun individual. Adică au fost câteva momente în care l-au prins cum ar veni din spate, gen, adică la modul din lateral cumva și tot i-a omorât el, adică mi se pare tank. Pare tank. But I think one of the things that's so sick there as well is, you know, we know this guy is someone that loves to play around with the pace of the game. Hai măcar 9-3 pistoalele. Wow. Oricum mi se pare că au avut plan bun și Team Spirit, ești nebun. Mi se pare că pe mid aici i-au dat din în continuu lui Mihai. Gen, au lăsat mid-ul, au luat vreo 2 runde mid-ul în care i-au bătut. Și în rest mi se pare că cel puțin ce am văzut la mele au omorât numai pe rotații, pe de-astea gen, au jucat bine rău de tot. Gen, au câștigat duelul pe flancuri și pe mid acolo mereu era prin situații nașpa și îl omorau, îl țineau, erau pregătiți pentru orice. Either your opponents are out calling you, like they're putting
their players in better Că îmi positions place and Spirit, you joacă just, bine, mă, ce aveți, ești nebun. outmaneuvered in rounds, or they're just like getting the Nu știu dacă e cel mai greu adversar pe care puteau să-l aibă, dintre toate echipele invitate. Pe și Eternal Fire au luat bine rodul tot, i-au bătut pe Falcons ăia, dar cred că Spirit sunt mai bun decât toate echipele care s-au calificat din punctul de vedere. Dintre toți, gen, mai aici mă refer cine ar putea fi, Eternal Fire, Heroic și așa, poate Cloud9 să zici, e adversar mai greu. Sau acolo cel puțin. Ne-am obiști cu comeback, doamne, hai să vedem. Bun Molotovul, dar... Even now, man, it's just bit over towards A, and these rotates are starting to peel around, but he's fed to the Wolves. Zontix in main will find him, and now they learn about this split out through the donut. Donk dealing with Ema. Shiro already has his eyes on the prize back at middle, so this flank should get denied. And Spirit have often been, when the bomb's down, they play like the round's already won. Most of the time, it is. And so... this one far safer by comparison. They just group up back at main. Hard game, boys, hard game. Look to have a nice clean hard 5 alive round when all is said and done. Hard game. Rămâi și la Vitality, da, da. Hard game, oh, ce tip. Partea lui Spirit. It's okay. It's okay. Dar să sperăm că iau ultima rundă și pistolele. Adică la modul dacă pierd aici ar trebui să fie competitivă cumva. Bine, de fiecare dată să stau comeback, da. Hey man, I mean, considering this was like the spirit level check for Team Spirit, right? This was us kind of gauging what it's like when they face one of the big dogs. This is an absolutely incredible way for it to have started. Yeah, it's not even competitive right now, and NaVi have not had their foot in the door. If they get it in there, I fear their toes will be severed. Early nades in mid have been a frequent focus for Team Spirit. It does do a little bit of damage, but Donk waits for the fight and he's going to get it. Sending his team in with him. The missed shot from the orb. At that point, it's not even Spirit. Wonderful just doesn't connect. Luckily, there's a second player hiding in this cubby. They don't know about Ema, and they might not molly it for a change. We've actually got NaVi putting focus on fighting in middle. It's going to be spammed through the smoke. Ema needs a multi-kill, or this round's dead in the water. I love that swing through the smoke. He only gets one, though. Donk equalizes. Au încercat să facă bine, s-a bătut mid-round. Mamă, Alexi aici trebuie să câștige duelul aici. Mamă, pleca runda asta. Dacă câștiga Alexi duelul, să câștiga runda, dar... Ok, nevermind. S-a recâștigat harta, e ok, e ok, dar tot erau avantaje aici. No, not group, rather they split up. JL's aggressing down the ramp alone and bravo, he'll catch them both. The salvage at the end of this first half. Regardless, and the rest of Team Spirit leading the charge with E ok, nu? heading into this second half. I-au luat tare, mă, i-au luat tare. Le-au și tras câteva runde, au și aruncat NaVi câteva runde, i-au luat tare, aia e. Buff-ul să încep pe LAN pe Tero. N-are nimic. N-are nimic. Pistoalele și... pana mea, vedem după. Normal day la NaVi 9 trade. Nu știu cât dacă trebuie să mai meargă ulciorul. Vedem, oricum, bă, bun Spirit pe Ancient, chiar bun. Chiar bun, no joke, au șcat bine. Și Donk ăsta entry în continuu, ești nebun. Intră în site oriunde mereu omoară primul. Și nu-l omoară niciodată. Și singura dată când chiar a intrat așa pe W și trebuia să-l omoare, Wonderful a tras pe lângă. I-a tremurat mâna acolo, ați văzut și voi că a tras gen și a mișcat ținta în dreapta așa. Că dacă l omora de acolo poate mai tăia un pic elanul, dar ce să-i tăia elanul copilul ăsta aici, mă, că doar merge în față. N-are multe instrucțiuni pe server. Bine, deși e dă și utilități de alea, e să mor. Deci, the same time, Spirit ăștia au făcut mare overtime cu Mongols ăștia, incredibil. Da, au bătut pe Ancient 13-0 pe Apex aia, care Apex, vedem, pana mea. Da, bă, normal, ce ai, poate pierd chiar și acum, n-ai de unde să știi, vedem, nu-i problemă. Nu e problemă, e cu upper și cu lower bracket oricum, dacă ar fi să piardă, dar e abia prima hartă, oricum se dă reset după harta asta, nici asta nu e terminată. Nu e problemă de război, e de
Tero sau de ce? Depinde de cum se gestionează utilitățile. Adică dacă tu ai utilități mai multe, ai un pic avantaj așa. Pare mai un pic mai de Tero, dar nu garantez. Adică am văzut meciuri în care s-a jucat super mondial pe CT, am văzut și meciuri în care s-a jucat. Nu știu, nu pot să mă pronunț neapărat. Cred că există niște statistici astea la nivel de tier 1 de când a apărut CS2, dar nu pot să... Poate Camonesi la început a fost bun și după parcă nu am jucat așa bine. Cum o Camonesi e și locul 4 anul trecut? Cum puteți ziceți că n-a jucat bine? Gen, nu știu, voi dacă nu vedeți highlight-uri de la un jucător, asta nu înseamnă că joacă bine. E mai greu acum să mai faci highlight-uri de la spectaculoase, că nu mai fac echipele atât de multe greșeli. Adică se bat împreună, se bat câte doi, se bat, adică nu e mai greu să mai faci highlight-uri. Adică gen highlight-ul din meciul ăsta care a fost? Că au omorât Dong pe mid de aia doi. Atât. Și acolo că s-au bătut cumva părând, că dacă se băteau în același timp îl omorau, știi? Sau nu s-au sincronizat la timing și ca să le tragă la amândoi. Adică e greu acum să mai faci atât de multe highlight-uri. Înseamnă că joacă prost. Joacă mondial, Monesi, ce aveți? A avut 1.73 într-un best of 3 meciul trecut. E bun rău de tot. E singurul care joacă bine de la G2 din punctul meu de vedere în momentul de față. Mi se pare că Nico și Hunter sunt underperform momentan și cumva Monesi face overperform momentan și care așa un pic ia în spate. Și cred că are și mood bun cumva, că i-au câștigat G2 anul trecut și Katowice și Cologne. Asta legat de faptul că nu mai joacă bine Monesi. A câștigat Cologne și Katowice. E rău. Like, e rău. Ai uitat paregele Hoxie? Looking like the real deal right now, up 9-3. That's thanks to a hot start on the back of Shiro's 1v3 clutch. From there, everything bine revenit, sărmâna. Whether that's Donk rip roaring out through mid, joined by Zontic, some nice cooling out of Chopper, some fantastic pace changes to enable this scoreline. NaVi looking lost. Când la luat rundă n-a mai fost highlight. Păi n-ai înțeles, Alexandru Ștefan. Băiatul ăla a zis că Monesi parcă nu mai joacă așa bine și am întrebat, am zis că dacă nu vede highlight-uri înseamnă că nu joacă bine, eu n-ai înțeles, asta am zis. Că nu mai sunt atât de multe highlight-uri cum erau înainte. Fighting is his only option. Zontix from afar falls as well. 3-on-4. Magic does get that spot, but now knows his rotation is cut off by Bit, who comes hunting and gunning. No connections from these USPs, firing nothing but blanks here for Team Spirit. And NaVi have that B side. Ar trebui să facă, cred că face bit bait aici. Another pistol round needed. Let's see if he can do it with the dual Berettas. This time it's one step nice, Bitanu. and Bit locks him out of it with a hat-trick. Au făcut Jegoasa, da. Jegoasa, îmi place, ne place Jegoasa. Jegoasa, best strat, Jegoasa, bestest. Jegoasa, bestest. E un pic upgrade un pic aici. S-au dus, s-au bătut cu ăla în templu, s-au întors înapoi. Come on, boys. We love Jegoasa. Cred că așa o numesc și ei. Că nu uite niciodată schema asta. A fost Jegoasa versiunea gen pac V3 așa, știi, un fel de... A fost o Jegoasa de asta cu... păciuit așa. Îți dea drumul la brațe și Wonderful și Main și Alexis. Deci să omoare câțiva așa, câțiva 2-3 băieți, să prindă 2-3 runde așa, să-și ia confident și ei și e ok. Azi-mi că jucați pe vezi, stai să vezi că facem și goasa la Major. Este un schimă bună, mă, frate, mă. Le-a zis-mi, cum am boys, let's do Jegoasa. Gun round as well, they're right back in it. That's going to give their players some confidence. And on the T side, obviously you are the one who dictates the pace. Runda asta n-ar trebui să fie probleme, că stau gențini și așa, nu văd de ce ar trebui să fie o problemă în runda asta, dar overall isolate opponents, give your players some favorable fights. Ia duci el. One thing to expect from Spirit on this CT side is a lot of aggression in gun rounds, right? Niște damage good. Cave, coming down ramp on simultaneous timings. You know, not even necessarily fighting for mid every single time. Sometimes it is just Dong spamming red smoke, but that's all donuts. Spirit do like their B pushes. It's always a little bit tricky when you're down
considerable amount on T side, right? Bă, da, Donk joacă bine de anul trecut, să știi, nu doar de anul ăsta. Adică acum au făcut Spirit pasul mai mult la tier 1, să zic așa, dar Donk joacă bine de anul trecut. Do you start with the default so that later on you can change the pace, right? We'll see what Alexi decides to do with the game plan from NaVi. Because absolutely Spirit puts a lot of focus towards that B ramp and just that whole area. Da, și la Academie și la... Mi se pare că el n-a venit în pacul ăla de jucători când au refăcut Spirit Academia și au păstrat corul de la Spirit Academy, n-a fost în pachetul de jucători. That's key. Hai să vedem mid control cu Donk. Se bat, ține Donk pe mid, nu știu că nu prea am văzut la Spirit ăștia. Se bate mid Donk sau e A player? Instant B door smoke Ah, goes se bate in mid, from ok. Team Spirit. We were promised some fighting here. Could end up getting it straight out mid. NaVi. Da, mă, mi-hates. Da, mă, mi-hates aia, zic. Pune și pe copilul ăsta la respect. Până acum a zburdat liber pe server. Vezi că oricum ai văzut ce s-a întâmplat, ce flash-uri au dat? Nu știu dacă ați văzut cum stăteau NaVi. Vă arăt aici cu săgeta. Stăteau aici și aici, cum ar veni, cu flash-uri, în bază. Stânga-dreapta, gen așa, bam și bam. Și-au dat flash și aici și aici, cumva. Cred că a avut și Mihai spawn. I-au dat cumva și, cred că i-au dat și ea, ca parcă avea Galil și i-au dat acá să facă entry pe el. Mamă, singurul acá, acum, vă toți au Galil. Spirit got caught completely off guard with. Nice mid take from Ema, getting a crucial double kill when he's had a fairly cold game. So getting NaVi back in the swing of things here on the T side. This will be another round. Magis is looking, but unless they throw themselves at him, there's no way Spirit are given the satisfaction. Bit holding the extremity. He knows that Spirit are going to try and save. The question is, can they? Shiro can drop a gun over with that Galil saved. But they need 3 rifles into the next if they want to consider a fall. Salvează și să cumpere spiritul ăsta. Mamă, da, chiar Shiro poate și AWP. Da. I-a dat Galilul lui GL, cred că și-a luat el la K. Pare, da. Fugi, Mihai, că n-ai viață, fugi. Nu, că mori aici, mori. Aoleu, n-avea unde să se ducă acum. A încercat să ducă spre Dona, dar... Thanks to that one kill with the Galil, yeah, the money is... Okay, Donk just buys full nades and kit and armor, so he's expecting a drop. Spirit planning to buy up. Great flashes and great finish from NaVi. Spirit nu mai copii de 12 ani. Bă, nu neapărat să știi că... Au și niște puși de ăștia, că zici seama că veniți de la Academie vreo 3, nu știu dacă au rămas toți în echipă. Stai că și zic ce AVG au la echipă. Au AVG average player age, adică vârsta medie e 21.2. Chopper ăsta e mai bătrân, cred, 26 de ani, da? Magis care 20 și restul pe acolo, cred că, na. Zontix 18 și Shiro ăsta care are mai mult că se mai joacă de mult timp. Deci Zontix are 18 ani, Donk are 17 și Shiro are 22, deci na. Ia vezi bai ce au aici, n-a luat AWP și Shiro. Lexi gonna try and sell it. Oh, the flash blinds Shiro, but he wrestles with that M4 and will secure the kill to Alexi. Chopper already makes it down the ramp. That's the bomb tumbling away from NaVi. Ce bine s-au bătut ăștia în mid aici la... Uf, ce rundă. N-a fost rea, dar... A fost dominor runda asta aici de bun. A murit ăla, după care s-au băgat ăștia prin smoke, îl țineau ăla acolo, după care ăștia pe mid. It's a little bit of an all-in call, but if you go back, like you can see how it caused a massive rotation from. Agna niște greșeli. Ce greșeli au făcut aici? Că nu te aștepți ca jucătorul da să se ducă. Ei au dat așa, ăla din a venit s-a pus direct după cutie. Nu te aștepți. Se întâmplă asta o rundă din 100. A fost smart Shiro, probabil știau că dau NaVi runda asta sau așa. Nu te gândi că din greșeli. Pur și simplu, ei au vrut să facă fake-A și să meargă pe shift pe banană. Și probabil Spirit se așteptau la chestia asta și l-au făcut counter full, l-ai văzut?
ăla Shiro a stat singur în A, au stat doi pomiți, au bătut cu IME, ăla s-a băgat pe banană în smoke, au reacționat bine și Spirit, aia că nu-s fraieri, nici ei. Dacă Alexi, dacă Shiro, de exemplu, nu era ascuns acolo din prima, ceea ce din nou nu prea se face, că el acolo era cam murea moca dacă te dau molotov sau cea, dar nu prea dai molotov acolo din prima așa repede. A fost read bun de la Spirit aici. A fost un call și un read, n-ai ce să faci, aia e. Importantă runda asta aici. E cam do or die pentru hartă, sincer. Au rămas fără bani, NaVi. E do or die runda asta. Dacă o iau pe asta, e ok. Dar uite ce bani au ăștia, bă, din Spirit ăștia să moară Jana. Care-i gâl la Spirit Chopper? E super bun Chopperul ăla, mă pare gâl șmecherul. Need to wake up in this round or this map will be over. Rifles on all but one. And maybe a mid pop through the smoke. Chopper getting aggressive on the cave as expected. And here's that flash. Fantastic Shiro wasting all his bullets, but he won't live much longer. Dunk does in two, but everyone falls around him. And NaVi break their way into the B site. Bomb has to make it. Oh, if Zontix had his gun out there, could have been something, but NaVi will get a path to safety and a plant. Bun, hai că e bine. E bine, dar ăștia bani în continuare să moară și dacă au stat 5 în viața luna trecută, am mai făcut și la save. Distrează bine rău Spirit economia, ce ai? Ai prins ceva oficiale versus Chopper? Cred că da, dar nu era așa bun, sau nu mai știu. Cred că am prins, Că n-a fost tot timpul la Spirit, sau chiar gen când erau la Spirit nu erau așa buni cum ar veni. Lol, uite ce duel câștigă, avea unul în viață, ești nebun. Cred că da, dacă o să mă uit, probabil am prins, cine știe. A needed round at a critical juncture here goes the way of NaVi. They're even looking to remove this gun right at the end. Nu știu de ce încearcă să scoată armă, dar nu-și dă seama ce bani au ăștia. Nu-și dă seama că ăștia au bani în continuu. Zontix gets out and NaVi call off the hunt. At this point, they're thinking about their own money more than that of Spirits. Nu e bine oricum, în continuare, trebuie să mai câștige NaVi o rundă. Ar fi bine acum, dacă câștigă NaVi runda asta 5 în viață, sau 4 măcar, și omoară pe ăștia pe toți, ei se joacă. Altfel, tot e riscant, orice rundă pierde NaVi, e gros. L-ai prins la Vega? Nu mai știu, nu mai știu. Deci monitorea, acum am Zoi de 360 și înainte am avut telenuri de 360 bune, amândouă. Unul ăla de 360 e bun, dar mi se pare l-aș recomanda oricând în fața asta de la Zoi, pentru că e aproape jumătate la preț și pe lângă că e jumătate la preț are și panel IPS. Posture behind the spam. He's selling it. Magix is just setting Chopper up to walk through that smoke. Meanwhile, Donk does the same and connects his spam as NaVi get locked off at the door again. Alexi goes through. It's a very deep smoke. And Spirit are fine with that. 5 on 3. As long as they don't forget that this ramp timing is open. Gonna check cave. L-a văzut, mă? Oh, there's no spot. He'll see it. Molly comes down, but they're up ramp as well. Oh, nice try. Hai mă, unul viață. Haide bă, unul viață, murea ăla acolo, se termina runda. A nice retreat back to cave and good prioritization of those targets to bun, mă, Chopper ăsta, bun, v-am zis că e bun, ești bun. Dar uite și unul viața aici. It does feel like we're getting Chopper's best fragging yet in this team as well. Like through all the iterations of Spirit and his previous CIS squads that have made runs that Yanko talked about, felt like we get more fragging out of him now than ever before. He started the year off with some very strong maps in Copenhagen as well, with a mishmash roster, without even the big pieces there for Team Spirit. So, yeah, that's just another problem. Lasă să bată pe picul lor. Bă, da, nu. N-are nimic oricum, n-are nimic. N-are nimic, că am mai pierdut NaVi prima dată, nu-i problema. Prima oară când îl văd pe Magix că ăla și fără nicio Caterinca seamănă cu sora mea, mai fi mă rău, mă. Mai fi rău. Tragește, Mihai. Oh.
At least he gets back into the temple. Worst case scenario would have been losing that AWP. Now the rest of the guys can make their way over from mid, and it's a mowdown. It's a cleanup. The danger of the round dodged when Shiro retreats. Spirit onto map. Vezi că nici Spirit nu se mișcă rău pe Anubis? Nu. Bă, e harta pe care NaVi au zis că joacă cel mai bine la toate interviurile. E harta pe care i-au declarat că joacă cel mai bine. E normal să o aleagă. Spirit sunt 100% pregătiți pentru chestia asta. Să aibă și ei șustele lor și counterele lor. Ce joacă ăștia? 83%, dar hai să vedem cu cine. Space, 9, MYPR. Uite, i-au bătut pe Virtus Pro, i-au bătut pe Liquid, FaZe i-au bătut destul de rău. Dar la Blast n-au jucat cu Donk. Uite, i-au bătut pe Liquid, ești bun. Da, nu știu. Să vedem, eu zic că joacă bine. Fă și multe greșeli, mă, de la... They're trying to bully this B-hold of Magix and Chopper, but Chopper is just not giving them an inch, nothing for free, big dead. And now he's going to smoke off the cave, get a bit more passive with it. Zontix, in the meantime, has taken all this space. Spirit still remaining active in spite of being in the 5-on-3. They know this means there's holes in the NaVi default, and Zontix is well aware that he has found one. This backstab will end this, surely just the one. They turn back in time. They deal with him on the le știu pe toți aici. Le știu pe toți aici. And Alexi, it might just be coming to grasp the fact that this one has gotten away from them. Well, not even. They were never even in it. The comeback denied. Dacă se ducă și trag ăla, dar oricum e greu, că nu o să planteze, că e polar în bază. From Spirit. They've been one step ahead for the majority of this game. And even there, Magix just probes for a second, gets the info as to where they are. And Spirit ease back into the bomb sites. They're going to double up over towards cave. Hai să vedem ce timing se prinde aici. Now that they know it's not there, they spot them coming up ramp. It's all become clear to Team Spirit. The rotates coming in, and Magix, who has been quiet here, locks Ema out of it. I-a văzut, a venit și ăla imediat, era greu. The real deal. NaVi were meant to be their first proper test yet, and they get through this first map with ease. Bun Spirit pe Ancient. Uite, vezi, o rundă de pistole, o mai trage la 2-3, pleacă meciul. Tier 1 CS, boys. Stați un pic, 2 secunde. Se pare că am spurcat, am zis că se arunce în să pe NaVi azi. Da, vedem, pe nici a doua hartă cum o să arate. We shall see și cea de-a doua hartă. Hai să intrăm un pic la face cu Rebels. Că văd că îi întorc băieții ăștia de la Rebels, ești nebun, dar n-au auzit nimeni de ei și... E 11-7. Voi uitați că aveți un giveaway cu un cuțit astăzi privat, e în descriere giveaway-ul. La giveaway-ul zilnic acolo. Don't forget. On Casey, he'll drop into the temple, and Frozen making quick work of Kisarek. Robs receives a grenade to the back pocket. He'll put that one away for later, but does 050 172 Donk, regele Donk, mâncați și cred. No plant yet coming through. Rebels not comfortable. And FaZe up 2 players here. It's not looking good until these kills come back. One more for Flight. Can't plant the bomb, but plenty of time to still fight. And Brokey's gonna drop another. It's just Flight, and he's in a clutch, and it has to be incredible. And it's one step closer to being so. Just Karrigan, and he doesn't know where he is. And for Temple, it is the kill. Karrigan denies the clutch. Oh, he was so convinced that was going to be a flank from A-Main. The B defender, he was so convinced Karrigan was coming the long way around. We're not going to get that 11-10 scoreline. FaZe have put themselves on match point. Donk better today. So close. Momentan, vedem. Some beautiful shots, but not enough. Stați să se termine harta asta aici și ne uităm la partea cu NaVi de la Katowice aia. Ați zis voi că e la pe side la SL sau ceva. Avem un român la NaVi junior, da, fără ăla. Those are the rounds that could have given you that 11-10 scoreline you were hoping for, but now it's 12-7. The buy is battered on both sides. But Brokey. Danemarca și de counter pe Rebels ăștia sunt polonezi, mă. And he's searching for that shot, for that flick up, but it's not gonna happen. Flay off the top rope. Oh, Casey tries to come through the smoke a little early. Karrigan's ready and waiting for it. Smoke plumes. Flay takes the blind shot, can't land it.
Când avem taraful după tine, ai primit amendă, am primit niște penalizări. Am pus să plătesc niște chestii și am primit penalizări. Nu i-au dat amendă. Am urmărit, consider penalizarea amendă, da. Every single one of the rebels remaining players are outside of the B bomb site. And they have no smoke to put down at long, they have no smoke to put down at short. So you imagine Flay with the op at the moment is protecting them to cross over towards ramp. I would imagine at some point that's going to shift to allow them to set up. Good shot from Flay, now covering their entrance into the bomb site. Another important frag from Flay, starting to feel it over the last 2 rounds, and Olin moves forward into a gap, but the smoke wasn't up, and Frozen gets the kill. It's now a 3v3, and remember, there's still players over here for FaZe. Rain in particular looks to try and devastate them, but couldn't prevent the plant from happening. Frozen's gonna land that shot, now goes back into the peak, and Flay walks into him. He gives his life away and puts his teammate in an impossible situation. He has to win a 1v2 against Robs and Frozen. There's easier clutches in this world. This certainly is not one of them, and SNX comes around the back and Frozen detects the move, turns back, hits the headshot, and Frozen shows us what he can do on the AWP. Ce meci ușor pentru FaZe Clan. Ia ce chat, unde a zis că e pe SL? Sunt eliminați dacă pierd. Bă, nu, hai să vă arăt care-i faza. Ia să vedem staturile, că ați zis. 0.50 Mihai, Wonderful 0.52, Alexi 0.55. Da, m-am mișcat prostos, mă, ce ai. Singurul care a mai tras așa a fost Gel. Singurul care a mai împușcat așa un pic. Donk 20 cu... Nu, regele, Donk today. Deci, ideea în felul următor, asta e grupa lui NaVi, da? Deci NaVi joacă acum cu Spirit. Dacă bat aici, joacă cu câștigătoarea dintre Complexity și Apex. Dacă pierd, joacă cu pierzătoarea dintre Complexity și Apex, în lower. Și după care, de exemplu, dacă pierd aici, joacă mâine la 8:30, după care luni la 8:30, după care marți pentru slot. Problema care e? De aici, dacă bat aici pe Spirit, ei dacă mai bat după un best of 3, ceea ce n-ai, au mai avut toată pe Complexity. Deci dacă îi bat acum pe Spirit și pe Complexity, ei și-au asigurat play-off-ul. Pentru că meciul ăsta de aici se joacă doar pentru cine ajunge în semi, cine pierde de aici se duce în sferturi. Dacă NaVi pierde aici, o să trebuiască să câștige după 3 best of 3-uri ca să ajungă în sferturi. Ceea ce na. Dar o să vedem ce se va întâmpla. Uite, Falcons ăștia au pierdut cu Eternal Fire, dar o să pice cu Rebels, după care o să treacă mai departe. Și aici o să joace probabil cu una de care pică de pe aici, o să vedem. Nu au jucat cu echipa WoW Spirit, adică la ce te referi? Mai termină cu regele Donk, atrage cazul. Fă, am zis că e bun, adică, na. Joacă bine, n-ai ce să faci. Adică n-ai ce să faci, dar trebuie să câștige, trebuie să joace mai bine ca echipă. Văd că e bani Nexus pe Jake Juba ăștia, Vlad, Dragon, Emi, Roga, Andrix, nici ăștia nu sunt fraieri, doar că n-au echipa pe HLTV. Eu știu cam pe toți ăștia, gen. Uite, 2 au fost la E-Nation, ăștia 2 au jucat împreună Emi și Roga, Emi ăsta a fost și coach într-o perioadă. E bani Nexus și după dacă e bat pe ăștia, joacă... Deci dacă e bat aici, nu, joacă astăzi cu 500, cum ar veni. Joacă cu 500 best of 1. Cu bulgarii, Reino, Red Star, Denislav, Patrick și Ships. Un best of 1 care începe la ora 9. Deci pentru Anubis eu promit. Bă, nu știu ce să zic, nu cred că o să-i bat așa de ușor pe Anubis. Știi de ce? Pentru că o să înceapă pe Counter, cel mai probabil. Gen o să aleagă ăștia să înceapă pe Tero și o să fie greu. O să fie greu să... Care mă e? Care e ea? Is Donk Screaming? Ăsta, nu? Care chat? Care din astea două e? Ăsta de-a cu 5 ore? Nu, cred că ăsta de-a cu 3 zile, nu? Sau care e clipul? Da, ai văzut că au pierdut cu Aeria. Păi da, mă, dar ăștia de la Aeria v-am zis că nu sunt fraieri, gen ăștia de la Aeria. Uite, i-au bătut și pe 500 ăștia, care nici ăștia nu sunt fraieri, gen Aeria, ăștia sunt ăia, Edkid, Dani, au fost pe la Blue Jays, au fost top 40 acum ceva timp. Uite-i. Sunt ăștia de la Blue Jays, au avut o perioadă super bună la un moment dat, de să în top. Uite aici, gen, îi băteau pe Nexus, pe Honoris, pe ăștia, adică au avut o perioadă bună, uite, băteau Hit, Finest, adică au avut o perioadă de băteau tot ăștia Hit, Blue Jays ăștia, fix după ce au câștigat atunci
Au jucat, mi se pare, și la Jaxy League la Balcan și după care au avut o perioadă, uite, băteau Sprout, Nine, One Win, adică au avut o perioadă bună ăștia Blue G, nu-s fraier, credeți-mă. Doar că nu au ei echipa pe HLTV, că sunt multe echipe care au dispărut de pe HLTV, că s-au făcut shuffle-uri acum. De-aia zic, ranking-ul acum nu e neapărat relevant. Că sunt mulți jucători care sunt buni și care joacă bine, dar care momentan nu au ajuns poate pe HLTV sau nu au avut competiții să aibă puncte sau așa, știi? Că și Nexus era 181 când au bătut pe Big. Asta înseamnă că echipa de loc 181, știi? Ăsta de 5 ore? Ok. Păi și la ce minut e ea? G2, Monte, Falcons, NaVi, ia uite. We're here with the NaVi camp. I'm diving into the middle of the camp. Ime's gonna run, but I'm with Alexi. How are you doing, Alexi? I'm doing good. Azi a făcut și domn 17 ani? Oh, ok. Starting with some media, yeah. I'm gonna pause while these guys walk off. I want to get your thoughts before they, so that way you can speak openly of them. They can't hear you, so you can be truthful. Alexi, suddenly everybody's talking about NaVi like the new dark horse. Yeah, what's the case? What's the case there? How have you done this? How have you done this? I have no idea. None at all? Some. Tell us the secrets. Our past 3 games. Okay. Just those 3 games are starting to shape the narrative. Now you come into Katowice, obviously stakes are higher, dude. You guys get to skip the play-in. Ce ai zis, câta delegația la NaVi sau ce? Erau mulți de la NaVi sau ce? I mean, to be honest, it does feel nice. I've been like playing in the play-in, and it feels nice that you kind of get the tournament rust away. But at the same time, we did play some officials this year already, and we just erau Dark Horse meritat la disband, da, mă, asta este, și concursuri și concursuri, ok. Poate și pierd cu Spirit aici, important este să joace bine în lower bracket. You're there. You guys are, there's no doubt you're coming in hot. We've seen a marked improvement statistically from the core of this team. Everybody is playing better, straight up. Is that something that everybody is very aware of? Is it something that they're talking about? Like Ime, this has to feel good for him in particular. As like, let's be real, bro. There was a lot of people calling for his head pretty quick with the drop off after Paris. That's something that you've pushed aside, and you've gotten way better out of him. So is it something you are particularly focused on? Is it something that he is super aware of? Just speak of that, please. I mean, there are many factors that could. Bă, deci întrebările pe care le pun ăștia legate de Ime și de forma lui după Major, în condițiile în care era echipă full nouă sau ceva, cred că asta o zică și Alexi, oricum n-am văzut clipul ca idee sau ceva. Bă, dar pun ăștia niște întrebări ca și cum ai jucat bine la o echipă, ai avut un run super bun, ai arătat că ai calitate ca și jucător, tu jucând doar la tier 1, doar la tier 2, vii la tier 1 și suddenly ar trebui să fii șmecher, să-i spargi pe toți așa, într-o echipă în care nu era chiar cea mai bună la început, adică zile și zile ești nebun. Change someone's performance. We had a roster change. He had more time in the system. He had more matches played, more officials, more mistakes to be fixed, if you could say so. And overall, the whole team did it, and we evolved as a team. And when the team is doing good, that's when usually the individuals perform better, right? I mean, as an IGL also, it's way easier to call when people finally understand their roles in certain strats or how to play their positions on the maps or how we want to play as a unit. And I think that's the thing we've been getting a lot stronger in, and that's the reason why people perform better. So players play better, team plays better, Alexi B keeps winning. That's the secret sauce of NaVi now. That's the sauce. You gotta tell me, bro, how do you beat your ex-teammates so consistently? What's that secret sauce? That's the secret sauce that you cannot. You're not selling it. You're not. La 16 ani jucai pro la 1.6 Cold Stars? Da, cam 16 ani cred că aveam când m-am jucat meciul ăla cu Teg, de dacă îi băteam ne jucam versus NaVi. Gen a fost la un moment dat un sec se numea și dacă băteam la secul ăla ne jucam un meci cu NaVi în Ucraina la momentul respectiv. Țin minte că cred că sec era ceva făcut de Samsung, dacă mi-aduc eu bine aminte pe vremea aia, că știu că parcă și un meci a fost pe niște laptopuri sau nu mai știu care era schema. Sau nu știu dacă era o chestie de asta, știi? Și era să-i batem, adică am avut 5-0, 6-0 cu Tech, dacă îi băteam harta aia, ne jucam în Ucraina la momentul respectiv. Dar era altă scenă, nu poți să zici că eram pro, n-aveam niciun venit. Pro înseamnă să câștigi bani ca și salariu. Tech erau cu oarecum pro că se jucau la toate competițiile aia, chiar dacă n-aveau salarii, dar noi doar ne jucam local în România, nu eram neapărat pro. Ne antrenam și alea, dar na. Selling it? I'm not selling it. No matter what?
no matter what. Okay, I mean, Alexi, you just keep doing you, bro, because what you do Trebuie să erai gâlă, nu prea aveam gâlă, nu știu, Rampagul cred că era fie gâlă, dar n-aveam... Ime, my friend, you got a second? I have 2 seconds. All right, come here. 2 seconds. One, you're playing super well right now, bro. How good does it feel to be back on top? Not that well. Not that well? Could be room for better, trust me. Okay, what's going to take you there then? Practice. Practice makes perfect? Of course. I tried to ask Alexi earlier. I said, Alexi, what's the secret sauce right now with NaVi? Like, why is it all working? Why is it all coming to form? Why is everything looking good at the start of the year? He wouldn't tell me his secrets. Will you tell me Alexi's secrets? I mean, there is no secret. Basically, we are playing 24/7, and then out of that, we just basically we had bootcamp, and then we play over and over and over, and then we are testing each other even more. Then we are getting used to each other a lot in the server, outside of the server, and that helps a lot because you will get like a lot of situation that comes out of nowhere because in official it's totally different between practice, and then if you have something new, then you need to know how to react in like not even a second. Like you have to react faster and to be on the same page with the person next to you, and then that helps us a lot because we are building more chemistry between us. That's good. That's good to hear. Bă, ăștia care ziceți de domn care un an și 7 zile jucate sau nu știu câte luni sau ceva, este absolut normal pentru vârsta lui, având în vedere că probabil se joacă de la 10-11 ani, cum și eu m-am jucat, să se joace foarte mult și mai ales dacă ajungi deja la academie sau e normal să te joci foarte multe ore pe zi. Adică nu e nimic wow și Monesi era tot în aceeași situație. În general, jucătorii ăștia care se dezvoltă și care apar în scenă de la vârsta asta de 16-17 ani și așa, toți au foarte multe ore. Foarte, foarte multe ore, că nu prea poți să intri în jocul ăsta și să câștigi așa, adică cumva te joci foarte mult și înveți nativ jucându-te foarte, foarte mult. Nu știu de la cât se joacă, dar oricum e clar că se joacă foarte mult, adică, na. Și Frozen la fel, păi Frozen la 16 ani era pro aici, nu se juca în continuu, cred că are Frozen la orice sau Morojana în continuu. A început meciul? 2 secunde să vedem. Da, pare că e coach aici. Ok. Adică, în general, jucătorii ăștia super tineri au foarte multe ore. După ce ajungi la tier 1, nu mai ai atât de multe ore, pentru că... Adică o să ai în continuare multe ore, dar nu mai ai atât de multe ore. De ce? Pentru că tu călătorești. Ai foarte multe zile pe care le pierzi într-un an călătorind. Zile de-astea de travel day, unde n-ai acces la calculator, unde nu e gata sala, nu ai PC-uri în țara respectivă, unde astea. Adică gândește că tu vii la Katowice, aici ai pracrum, dar mai pierzi 2-3 zile, cu 2-3 zile, mai e o pauză, mai un off day, mai nu știu ce, mai astea și de-aia se mai pierd ore. Dar la tier 2, în principiu, unde te joci doar online și mai ales după pandemie, n-au mai fost atât de multe lanuri de tier 2 și în general nu sunt atât de multe lanuri la tier 2. Adică acum lanurile, dacă nu sunt locale, în principiu trebuie să fie minim 100.000 price-ul ca să se facă sau să vină echipe sau 50.000 sau de-astea, nu prea m-au mai fost lanurile așa de mici. Ai foarte multe meciuri online și atunci ai foarte ușor la jucându-te online, timpul ești acasă, te joci în continuu. Nu e atât de obositor cum e la tier 1 să călătorești. Dar și el și Monesi și mai mulți jucători de ăștia, copii de ăștia care stau pe camin. Cred că și el amicul de am furiat la el de am zis că e noul Monesi, cum îl cheamă. Puște la suedez, la fel, cred că și el are o căruță de ore ce ai. Cred că joacă 7-8 ore pe zi așa, lejer. Dacă vreau să fac prag cu echipa unde pot găsi un server unde ne putem conecta, cumperi server. Intri, cauți server de prag și cumperi. Mail 09, da. Ce preț să fie la JAXY League? Rămâne de văzut. Aș vrea 10.000, da, să vedem. L-am urmat să descii Mr. Walter, da, ieri pe live la început. Dacă vrei să vezi, a fost un moment drăguț, zic eu. Da, ăla Frozen la 13 ani juca, nu știu dacă juca la 13 ani aproape pronunția, se juca pro, gen la un moment dat știu că nu luau echipe, că juca la X-Status, așa îi chemau pe X-Status, și nu luau echipe că era prea mic, și dacă vă că era mult prea mic. Era mult prea mic și nu luau echipele că n-avea voie legal să joace la concursul, la LAN-uri, la de-astea, la...
this was kind of the taste test, right? This was the vibe check, and Spirit certainly passed it on the first map. If they're able to do this cleanly, I think suddenly we're looking at Spirit as, you know, more than contenders to make that run into the playoff. Even not just the level of opponents, but the fact that you're back on LAN, right? This is only Dog's. În 2015 juca el și născut în 2003, aia zic, adică era talent. Da, mă, nu știu, că n-ai opțiunea să te joci și ești foarte bun de la vârstă fragedă, te schimbă viața, adică nu te schimbă viața, te duci din start la liceu particular, ești full into jocul ăsta, că chiar ai șansa, uite, ajungi la Kadong, joci la Spirit, de seama să ai 16-17 ani, să ai 10.000 salariu, cine știe cât dau Spirit ăștia, că dacă au avut să dea 1.000.000 pentru și mă gândesc că îi dau măcar 10.000 lui Dong salariu. Poate chiar mai mult la cum joacă acum. Îți dai seama să ajungi la bani, să ajungi la vârstă să câștigi banii ăștia e insane. Da, ideea e că ăsta Dong nu se joacă la mișto și la suferințe și la dalea. Când se joacă serios, s-a jucat de mic serios. E o mentalitate pe care trebuie să o ai și în general jucătorii români dacă devin buni de tineri o iau pe suferințe, pe dalea, că sunt mulți în România, mi se vine acum două exemple în cap care se pare că aveau super mare potențial individual. Nighty, care la fel era super bun de când era mic și cumva nu s-a mai auzit nimic de el și mai e încă un băiat ăsta de, am mai fost și pe la Infinite. De zicea Aden că o să fie următorul Zivu sau nu mai știu ce zicea de el, lăuda așa super mult și s-a mai auzit nimic, poate nu e timpul pierdut, dar... Bun. Bravo, Bogel, 4 bărbați. Nice. Come on. Crazy, da. Lord nu mi se pare că s-a remarcat la o vârstă tânără. Lord nu mi s-a părut. Adică a remarcat, dar nu la 15-16 ani, la asta mă refer. Crazy parcă, da. Come on, you NaVi! O să mă aduc și o apă așa. Ați băgat și voi un like acolo, scurt! E groasă runda asta. Yeah, two nice one taps there, perhaps for Spirit, a little bit more aggression, trying to take some extra control, maybe peek temple, something along those lines, but they play it a bit more passive. NaVi hits the shots. And another force buy here from Team Spirit, trying to equalize immediately. Yeah, Galil's on 4, but already Util gone. Just 3 smokes remain. So it's going to come down to NaVi giving them the fights. Can Spirit hunt them down? Very important round, guys. Very important rounds. Through A main. Very important round. Corner here, JL close by, ready to assist. Should he need to, he's tucked in behind the fountain. Bit takes contact, dropped out, and that's a double opener from this dastardly duo. As Spirit have in their back pocket. A site cracked wide open, and Spirit also win the fight out towards B. They're in a position where they could assault either side, but this leaves them strength in, and Wonderful takes advantage of that. 2 kills from the heavens as Spirit tried looping back over the way. They lose control of the site. It's still fine, they just need to group and go together. În general a fost talentat și el, dar nu mi se părea că a fost neapărat team oriented. Adică noi când am mișcat la început, era super egoist. Super egoist. După fraguri, după de-asta nu-l interesa să joace pentru echipă cumva, știi? Dar în același timp, nu știu cum să zic, era deosebit de perioada aia în care, dă seama, eram eu biguță și schimbam tot timpul jucători. Nici nu știam neapărat să... Adică dacă aveam un jucător ca NJ, nici nu știam să-l folosim la capacitate maximă în ideea în care să-l punem poate te entry cum e donk sau chestii de-astea. Adică îl puneam pe niște poziții pe care consideram noi că nu trebuia să facă. Adică îl puneam ancoră sau chestii de-astea, știi? Nu știam să jucăm atât de corect, gen... Acum când ai un jucător îți dai seama mai bine gen de rol de alea, cam ce ar putea să facă, care sunt calitățile. Înainte nu se știa atât de bine lucrurile astea, îți dai seama. Adică nu știi care e un jucător mai bun de așa, mai bun de rotație, mai bun de decizie, mai... Erau mai multe chestii. IGM s-a luat și s-a mai jucat. Not good, man. Not good. He doesn't have to be super close if he maybe has a flash to help him, something along those lines, but
Nu știu dacă e problema cu viața extra sau ceva, că și jucătorii pro au viața extra sau ceva. Că nu e ca și cum te ține ăștia legal acum așa. Poți să mai ieși, poți să mai alea, dar dacă ai pasiune pentru joc și realizezi că poți să fii super, super bun și că poți să schimbi viața jocul ăsta, poți să... Adică poți să mai ieși din când în când, ai și perioade, ai și vacanțe, adică deosebire de jucătorii profesioniști de fotbal, de exemplu, pe care să zicem că i-ar afecta mult mai rău, dar și pe ăștia i-ar afecta rău de tot, să iasă pe acolo, pe acolo. Ai destul de multă vacanță dacă stai să te gândești la cum e sezonul acum, adică ai 2-3 săptămâni iarna, măcar 2 săptămâni iarna, 2 săptămâni de exemplu au avut NaVi, mi se pare, iarna, iar acum la player break-ul de vară ai o lună sau ceva de genul, sau zi 3 săptămâni dacă vrei să începi mai devreme și așa, deci ai o lună și ceva pauză. It's a lot of early resources dedicated to this side of the map. Instead, they're just going to peel wonderful back, waited to see if any sort of faster play from Spirit came through, and when it doesn't, hai că e groasă, mâncați. Late nade onto the T stairs is nice. Shiro was not expecting that. Nu e vorba că Lau n-a fost sau a fost serios. Lau e acolo, e la tier 2. Dacă joacă bine 3, 4, 5 luni, acum la Bleed îl ia iar o echipă la tier 1. În care vârsta de așa... Nu poți să-l judești full pe Lau, că... Ai, uite ce viață au. Toți, Lau cred că are 18 ani sau 19 ani, ceva de genul, se joacă la o echipă cu jucători buni și potențial de top 40, top 50, nu e cel mai rău lucru din... Acolo era și email la 23 de ani, de exemplu, știi, și pe majoritatea a ajuns la NaVi, deci... Cum poți ajunge la echipă, nu există o cale prin care ajungi la echipă, te duci la competiții când sunt competiții și așa, și de la o echipă te duci la alta și tot așa. Te duci la o echipă, te vede aia că joci bine, te vede echipă mai bună că joci bine și încearcă să se joacă cu tine și tot așa, dar în principiu, dacă ajungi să joci mai bine, te cheamă niște jucători la mix, te joci cu ei, de exemplu, stack-uri de face și tot așa, adică foarte mulți jucători pe care îi descoperi la stack pe face, de exemplu, nu știu, dau un exemplu, mă joc eu cu Edim, cu românul și cu Swifter, dau un exemplu random, da? Și ziceți, Edim, bă, uite, am văzut eu un copil care joacă bine și nu găsești match, știi? Și zice, am un copil de joacă bine, hai să-l vedem dacă joacă bine. Și l-aduci la face și vezi că are potențial, chiar dacă nu prea știe counter, gen la modul ce să facă și alea, dar vezi că știe o utilitate, trage, ascultă alea și zici, când faci o schimbare de echipă, te gândești, bă, hai să-l încercăm și pe ăsta sau de astea, știi? Adică la modul ăsta. Sau mai sunt jucători prieteni, de exemplu, între ei, la modul o echipă super bună din România cu o echipă mai slabă. Sunt jucători care se știu între ei și la un moment dat echipa aia un pic mai slabă poate sau mai slabă decât aia bună, caută un jucător și întreabă la unul și altul, bă, recomandări, știi pe cineva, discuți, vorbești și zici, bă, uite, știu pe ăla, că ia vezi, poate joacă bine și se vorbește, adică e networking-ul. Fast run out through dark, and he's taken a lot of space. He's going to phase through the smoke. It's being held by Shiro. 10 viață. N-a fost rău ce a încercat să facă, dar n-a cred că a fost bun flash-ul sau era la după perete, nu-mi dau seama. Cred că era sus după, mamă, ce chinion a avut, acum realizez. Shiro ăsta era fix în colțul ăsta aici și flash-ul a picat deasupra și când a fost, flash-ul lua așa, dar era Shiro după perete și a făcut pic fix după, că dacă era aici pe scări, îl omora. Slimea sau nu, are același cuțit, i-a picat înaintea mea. Sau l-a cumpărat el, mi se pare, nu că i-a picat, el a cumpărat. Și după mea, cam e cu... They're just splitting B very easily again. Shiro holding on to spawn. Nu cred că l-a văzut la de sus, mă, ce aveți, ești nebun. Nu l-a văzut la de sus, ăla s-a dus după. Shiro s-a uitat acolo că s-a dat flash. Atât tot, da flash, gen, cumva a avut ghinion, înțeles că e un colț acolo, aici. Nu știu, uite dacă vedeți, e un colț așa. Era în colțul ăsta și n-a luat flash-ul care a picat deasupra aici, că teoretic când ai smoke, tu stai pe scări și ții smoke-ul, știi? Și Shiro s-a dus un pic până sus, s-a ferit probabil de flash, știind schema sau ceva de genul și...
eventually start on the back foot, right? Because it is inevitable. They can't win forever. Let's temper our expectations, right? I know we love this team right now, but they will lose eventually. And I will say, in that Mongols game, the second map of Ancient, they looked beatable. They were tilted. They talked about it in the Uite, noi n-a verificat total altceva, nu se știa să fie în smoke acolo. Dacă îl vedeau, îl spamau în smoke, înțelegi? Nu l-a văzut. S-a uitat spre el, dar trecuse deja de perete. E real chat ăsta, oameni care l-am văzut cu ZDR fixat pe lui mea, cum sunt tine, nu joacă nimic. Romanians, chat, Romanians. Așa sunt. Nu l-a văzut aici, pur și simplu s-a întors spre smoke, s-a dat un flash și n-a ținut smoke-ul, adică... Vezi că Dong respectă NaVi? Dai seama. Au rezultate bune NaVi până la... Bă, n-am pierdut niciun meci anul ăsta și au jucat versus G2, Virtus Pro, Complexity, echipe bune ce ai, echipe top 10. N-au pierdut nici măcar un meci, adică normal că toată lumea îi se respectă NaVi, ce aveți în punctul ăsta? Dar o să mai fie momente de-astea, încă nu sunt atât de experimentați ca echipă încât... Hero Prime, man. El de eliminatoria nu, e primul meci. CS2, man. Yeah, that is a wild way for this to open. JL just trying to get the info, man. Just a little jump check in middle, and that's all Shiro needs. Oricum ăsta a fost anti, cred că știe Shiro că GL face asta. A fost anti ăsta 100%, n-ai avem dat un pic direct acolo unde face săritura. Au pregătit și Teamspeak ăștia, nu-s fraieri, ești nebun, ce ai? Au avut și oricum material în continuu, că n-aveau și cam mult rod de tot, adică au pregătit bine Spirit. Vedem 3 runde, 4 pe CT, 4 ar fi lux acum la cum arată jocul și economia în punctul ăsta, ar fi bine 4 runde. See if Bit can do something here. Swing, just decapitated Chopper, swinging it round, deals with him. And now they go into this double stack. Sure, if they commit to the A play, they will be going into the more stacked of the two. Nu pot să cred, mă, s-au întors, mă. They throw this in as a bit of a fake. They're going to go back and rejoin Magic's over at this B site, and with Ema getting smoked off, that spam really does just signal the end of the round. Even a kill from Shiro over in middle on that AWP, on a player just taking a peek out from camera. Nevoie de o rundă de asta câștigată așa, gen, nu știu, cumva au nevoie de o rundă de asta să le dea momentum un pic. V-am zis că, gen, ziceați voi că îi bate rău, că d-alea. NaVi e greu să bată pe cineva rău pe Anubis dacă nu încep super bine pe CT, că e foarte greu să încheie runde pe CT. Adică dacă nu încep 3-4-0 să aibă un city side solid și să ia pistoale sau ceva, e foarte greu să bați. Bă, ești o AWP ăsta, Mihai. This map for Team Spirit on the T side of Anubis, 4-1 up. I'm loving the calling. You know, it's a little wild that Shiro's a part of the hunt at the end, right? Passing that AWP along, and now Wonderful's got it heading into this next round. Okay, dude. Yeah, please slow that down. Mi se pare mie sau premier. Eu nu m-am mișcat deloc premier de când a început. Nu mi-am luat rank niciodată pe premier. Nici pe beta, nici pe... sau pe beta mi-am luat. Nu cred. Eu n-am rank la premier. Și nici pe hărțile alea m-am mișcat, cred că 20 de meci. Full face-it, bro, anti-cheat. Nu stau să mă complic. Mă joc în clan acolo cu băieții, intru, mai vă descoper și eu băieți. Adică, chit că mai e cât unul vreun smurf sau ceva, dar măcar, parcă toate meciurile sunt derby măcar, adică la modul simt că putem să batem în orice meci, chiar dacă ne mai bate și în overtime și în alea. S-a luat AWP-ul și l-a dat lui Wonderful, hă? Just like that, Dark becomes Spirit. A good follow-up grenade. NaVi flashed their way in though. Și-a dat flash Alexi, mă. Atenție. Alexi fires back. He's got something to say. Finally, with teammates on this B bomb side, the captain can put up a double. He upgrades. Mamă, mi s-a băgat, a luat flash ăla acolo, doar că și-a dat Alexi flash singur și nu s-a mai băgat. Dar a omorât 2 cumva și e bine. Adică, all good. Să vedem acum ce fac. Mamă, se bagă în apă. Nu te băga în apă că vine chopper ăsta și vă omoară pe toți.
Oh, go. Repeat again, Shiro says. But he actually just moves. That timing couldn't be worse. All of NaVi coming in on a big flank. You're not going to expect 3 players. And if anything, there's incentive for NaVi to bait their teammates here, just so Spirit think they've killed the flank, when in fact there's even more. Will they take space in this post plant? Scared about Heaven more than anything, but a loud flank for NaVi. 2 already spotted, they're coming in. Yeah, and they see the util now as well. They know that there's another man here, Shiro. 1v1, and he knows that Alexi's coming main. Someone was throwing those flashes, and it's Alexi eliminated. Shiro era bună rău rând asta aici, au furat bine rău de tot. just keeps racking them up. Team Spirit 5-1 lead. Yeah. And they're able to regain control versus a low buy round around the saved AWP that was getting out of hand very quickly. NaVi may feel like, you know, because we're making noise, Spirit know we're all here, but if Alexi's not throwing that util that was ultimately, you know, inconsequential on the retake, NaVi would have had a far better chance of winning that round. Spirit were very scared of that Heaven rotate. De ce se anunță? Păi, pana mea au luat aia tot au, nu era presiune din bază sau din Heaven și era normal ca Shiro să se uite în spate și au dat flash, doar că ăla cumva nu se uita în spate și el stătea ascuns full. Și au dat flash, s-au anunțat și au făcut trade-ul și a rămas 1-1, dar... Hai. Asta este. Oricum erau bine și acolo Spirit, ce aveți? Era greu retake-ul, adică retake-ul acolo doar dacă greșea Shiro, în rest a venit și Chopper să-l ajute, erau bine Spirit 2-3, aveau tot avantajul acolo, ce aveți? Adică erau bine NaVi dacă veneau din toate direcțiile, știi, și făceau cumva niște chestii sau așa, dar în situația aia erau... No reason to stop believing. Got the AWP in A main now, and this is a nice change. Set up with Bit in the corner. Here's that A main take utility. It's not going to change much though. Bit still playing anti. Zontic's on his own. Should be a dead man here. Yeah, he's got to hit that one, and yeah, wonderful will. They just pop into B now, knowing where the AWP is. Oh, no one fires off that flash. Spirit are ready to go. Chopper smoked off, but that opener, that is wild. Just lays waste to the B side. One-man army. I was going to say if he can get the kill, Chopper can suddenly come through, Dark, but man, Chopper's not needed. Donk just după ce a murit Alex era clar gata runda aici, nebun aici. N-avea ce să facă Mihai Insta. Și dacă omora unul, venea Chopper, omora de spate și 4-3. Și dacă erau 3-3, tot era sal. În situația asta. Sickening. It's not meant to be this easy. Dude, I think, you know, the part that just must really hurt for NaVi is they don't feel like they're doing lots wrong. It's just they're getting absolutely demolished by a very informed Team Spirit. It's a 5v4. They've got eyes on B main and Donk with no utility. Am ce aveți și merită hai pe Donk, joacă bine rău, ce ai? It's not supposed to be that easy. Yeah, I feel like I play against a donk every facing game. IQ, that's what happens. That's what happens to me. But yeah, just I mean, incredible. Completely dismantles the defense on his own. I don't even think. Orjan a zis că n-a demonstrat la tier 1 și a venit concursul ăsta și a aruncat în el pe toată lumea până acum. Incendiary or a smoke, something to buy time for help to come in, right? Because once Wonderful shows himself and gets the kill in A main. Mă rog, au bătut pe Apex și pe Mongols, dar uite, demonstrează aici cu NaVi. Pe Mouse i-au bătut. Oh, dude, that's the face of someone like that is the face. That's my face. Yeah. Like he's literally not even trying to fight the guy. Don't worry, Yanko. Facing players are built different. When Donk was on our team, we got 4 rounds. So, you know, I'm not even joking. Yeah, even he couldn't do this against, you know, random Eastern European players. But he can do it against NaVi. He's an on-lanner. Oh, out towards Dark, the molly somewhat stifles the aggression, but not really. It's allowed Zontix to slip in there all the same. Still, Team Spirit don't want to get put in a box. They up and leave that after applying a great amount of pressure. They know they've done damage. They've used a lot of this B site's util and a cash-strapped round for NaVi. And so Spirit, they can feel how in control of it they are right now. This round and the game. Continuă Donk ceea ce la fel constant are șanse la top 1 2024.
Depinde de Spirit, mă. O să fie greu, că tot cred că o să câștige overall mai multe vitality, sincer. Dar nu e imposibil la cum joacă până acum. Și Monesi are șanse și... He's going to have to run through this on his own. There's a lot of damage done through this smoke though, and forced out. Dong still finds that headshot. Ema's out of the picture. Backed up is Alexi and uite ce l-a făcut la B aici, i-a lăsat unul viață pe toți, nici măcar nu... Am lăsat spiritul la Kato? Nu. Dar bine, există șanse să nu mai merg, dar o să aflu luni. Am aflat ieri seara că există șanse să nu mai merg la Kato, dar aștept să vedem dacă se rezolvă. Dar voi afla mai multe luni. He's a week into being 17 and he is destroying right now. Omul ce joacă bine, chiar joacă bine. Chiar joacă bine, n-ai. Și au și formă bună cumva, nu știu, parcă concursul ăla pe care l-au jucat fără, la Blast, că știți că la Blast au jucat fără Dong și Shiro. Parcă să mor de nu le-au dat mare buff le-a dat concursul ăla. Băi, joacă, deși au venit la ăsta 13-0 primul meci cu Apex direct. Cum au încurse aia, s-au chinipat o hartă, dar în rest eu supăr pe toți și uite și acum cu Navi, joacă-i dărâmă ce-ai. În condiții în care Navi n-a pierdut niciun meci pe anul ăsta, au bătut o grămadă de pe top 10 și au jucat super bine. Dar asta este, ce să faci. Ancient a little bit before sort of that one final round that they needed to win to break Spirit. Clar nici Navi nu joacă foarte bine, dar că dacă echipă nu joacă, adică nici nu prea îi lasă ăștia să joace, nu știu cum să explic, adică nu e ca și cum aruncă Navi runde și Spirit ăștia, mi se pare că nici nu le dau șanse prea multe, adică nu știu, în afară de rundele alea, au fost două runde mai așa pe Ancient, în rest eu nu mi-aduc aminte de greșeli de la Spirit, și mi se pare că au jucat impecabil. Adică joacă bine Spirit în punctul ăsta, adică ok, nici Navi nu sunt poate foarte sus, dar ce poți să le faci? Stau prea în spate, păi, stau foarte în spate pentru că, adică mă rog, stau în spate. Nu prea ai ce să faci pe anul frate pe counter. E harta, n-ai ce să faci, adică a încercat Imeazul runda să se bage peste, s-a mai băgat un duful până, au avut tot timpul, au fost un pic în spate, bau un famas, bau alea, baptă să joci versus Tero, full utilități, care au, fac tot ce vor pe Tero cu utilitățile. Trebuie să ia runde, trebuie să mai ia măcar, nu știu, 3 și pistoalele, altfel e groasă. E greu pe ce pe asta, Fanus. Hai să vezi, trebuie să mai ia 2-3, dacă iau 3 pistoale e ok, se poate face comeback. 9-5, să zicem ar fi ok, dar vedem, e greu oricum, joacă mondial ce aveți. I think there's good and bad players, not necessarily young and old players. And you can tell that from, I mean, okay, Donk, let's say he's out of the world talent, but even Zontix, incredibly solid for such a young player in a sort of a tough role, right? Left to his own devices a lot of the time as an anchor. Yeah, he's only 18. Oh. Another B split. Yeah. Oh. Goes into block and NaVi Ia vezi că a fost și ăsta aici, s-a așteptat la asta cumva. Bravo, vezi. Nice, haide mă, ai avut 2-3 pe counter, 2-3 pe counter și după e bine. Și adversarii frumos pentru a avea 4000 de like-uri, să rămână mult de tot. Mamă, e uit în spate că n-au mid-ul, bă. Up for us, just the one. Magic's gonna get the trade at least. 2-on-3. Time. But very little time. They're not gonna be able to do this one. The clock will elude. Ce fac ăștia, mă? Finally put another round up on the board. Oh my god, at what cost though? A shame, it feels like they could have tried to swing that together and you know, if you both get the kills, the plant is available, you win the round. Mamă, zici că mă uit la Ancient la fel, ești de bun și când iau rundă... Wow, mamă, dar au avut, deci efectiv au ținut economia Spirit incredibil până acum, incredibil a ținut economia Spirit. Au votat 8000 de oameni și, da mă, dar mereu se votează mai mult decât de like, e ok, nu contează. Știi cum e, votul e gratuit, like-ul... They are on the edge of reset if Spirit can continue. Considering that's a 3-on-5, damn close. And I think this is where the game in its sense is decided if Spirit wins this round and you know there's not a massive save from But the gaming Black AG, mersi de follow. Haide mă.
Mamă, dar uite, vezi? Acum iar câștigă, iar sunt în spate cu utilitățile, că au pierdut arme runda trecută. Hai să mai ia și runda asta, dar oricum să aibă ăștia bani în continuu până la sfârșit. Mai sunt 2 runde, cumpără toate Spirit. Să mai am măcar una și pistoale, ar fi incredibil. Let's go. Se plângea mai pe hârtăvul care are cota mai mică Spirit și ca să ceva. Păi, au venit în formă mondială Spirit, ce ai? Și gândiți-vă că ei s-au și jucat gen la concursul ăsta aici, adică ei au mai jucat deja la concurs, ceea ce contează. Uite, mi se pare că au început să schimbe un pic NaVi, au început să pună polarul spre con aici în continuu. Și-au dat seama că e presiune mare acolo, continuu pe con și nu prea ai ce să le faci cu arma. But Spirit still keep it low and slow, burning through this NaVi util. We've seen this round. It gives Spirit both options. They can end A or B depending on what their lurkers find or what their mid presence finds. Right now, it's still stacked over on the B side, and Donk dies. It's more likely going to be camera to A. If Zontix dies, we're in trouble. But he takes 2 with him, and they can just run through the camera, eyes to the sky. Spirit can plant, and just when you think NaVi have put down the player that matters most, it doesn't. Spirit are in for another. Magix, even though he was loud on the rotate, still holds this line and is just able to delay. Mamă, a venit ăla să-l ajute. Doamne, ce faci Zontix, cel mai bun meci pe care l-am văzut. The real saving grace for Team Spirit here when they lose that prong over towards the B site. He stands and delivers on his own over at A. Wonderful. This save is not guaranteed, and they might even remove Alexi as well. You said a big save would be needed for NaVi if they were to lose this one. And they might never get the chance. It's just Alexi left. And Spirit are going for the throat. They're going for the jugular. They want to try and remove this gun. No, și trebuia să se bată, trebuia să facă 3 de acolo, na, și arăta altfel runda. Era greu oricum și dacă făceau 3, da. Iar era un pic în avantaj runda asta, dar cumva recovery, ești nebun. Ai nu, Leaf acolo în spate? Nu, nu. Nu, e un logo custom făcut. We're seeing Shiro screaming alongside Donk now. The energy is infectious. That's something that you definitely have to notice with this squad. Is it feels like neapărat, nu știa că am la cheau și că prost, nu știa neapărat bine, adică to the table is very much rubbed off down the line, right? Like you kind of when you bring Shiro into this team, you're getting someone who's had a rough few years as far as it goes, or at least a rough few months, you can say. And it feels like he's kind of embraced it. Magix has always felt like he's been a good vibe kind of guy, if I'm honest. Him and Chopper are very chill, that gives plenty of room for some screamers on this team. I think that was, though, a dream round from your T-anchor, right? For Zontix, like putting pressure, and then when the CTs want to re-aggress, he just shuts it down completely. And I like the timeouts from Halley. It's, even though they're up a lot, being able to finish them off, so to speak, means a lot. Like these rounds, we see how fast they can get away from you with pistols, so... Dacă iar ghidul și acum la Eco, gen să-i păcălească un pic runda asta la Eco, dar uite ce damage dau early, ești nebun. Alex are 58, Chimei 73, dau damage mult early cu utilitățile. Can they destroy NaVi? That's the question. These next few rounds will decide the answer. I mean, it's really impressive in a sense of how few gaps there are in their game. Yeah. Like you're watching this game throughout and not really seeing, oh, if this guy only pushed here, there was only an opening there. Bun, zic bine comentatorii aici, să mor. For everything, they cover each other really well in round. This is good. Through mid could get out of hand, but Shiro repels it. And so you needed him to deliver something like that. This round kind of hinges on him doing that. And he manages it bit with the dual Berettas. Lol. A dink, but a trade from Donk. Well recovered. Alexi on the M4 swinging on out. The round's not done yet. 30 seconds and Shiro is a long way away. He's wounded as well. Magix, who's had a bit of a free ride throughout this so far, hasn't been required to step up. Now thrust into the limelight.
Has some util coming in that's going to cut off the camera rotation, or at least that's the design, but straight through it for Bravo, NaVi, and only damage done. Shiro 10 seconds, low on HP. He can't go for this. Yeah, I think the biggest incentive is not giving them the AWP, to be honest, this late in the half. Da, da. Mă rog, o să aibă bani de AWP, dar de ce să n-aibă și un buy? Oh, nice shot on the way out. One gun saved at least. E bine, e bine. Dar uite, și când pierd rundar, îi omoară gen să nu... Ce ai, mă? Mișca bine rău, Spirit. O, 40 pistoalele nu e rău, să mor, nu e rău. Gen, da, nu e rău. Dar având că au pierdut Antieco a doua rundă, n-ai ce să faci, ești nebun. E 4 runde, după ce au pierdut Antieco, e tank. Bă, bune, chiar e tank. Având că la 1-0 l-au luat runda aia Antieco și e clar că s-a făcut direct insta 3-1, e bine, zic. Hai. Bravo, nice. I mean, now we will take anything at this point just to give themselves some room to breathe in the second half. Haide, mă, 40 pistoalele. Haide, că e bine, ești nebun. Vedeți că vorbim de Dong, dar și Shiro ăsta a fost rege rău de tot. Bun, bun, iată în cap l-a murit Alexi, bun. Eyes on the A site. Uite timing, bă, uite timing. Wow, uite timing, bă. Just looks away from main right as they creep in, and so he's already low. Suddenly the emphasis is on JL to stand and deliver, and he just bows out of there. They're gonna have to tee up for a retake here. They have the man advantage, so they've got that going their way at least. For Team Spirit, they can't just afford to dig themselves in here. They've got to take a bit of space, and they're looking to work that now over towards heaven. Where this crumbles is if Eu just solo share something else. Ce aveți, mă? Tank, ești nebun. they lose the heavens, and Chopper at least holds on, but no reaction on the camera player. Shiro's got to hold on to main. He's got to keep his eyes about him, and there's one kill. Looks up to the heavens, but Alexi's played his hand, and they know he's coming in through main. There just isn't time for Alexi B. Surely hops on the bomb now, but Chopper is here to deny it, and so it's 9-3 for Spirit on the back of the captain. Ce timing și acum, mă, pleacă Beat, se duce pe partea cealaltă, stă cu molotovul în mână, se bagă la și lasă în 36 HP, mă. Uite-te și tu ce timing aici la play-ul ăla, na. La timingul ăla lui Beat. S-a uitat, a verificat, s-a dus pe partea cealaltă, l-a prins, l-a lăsat în 36 HP, ce a trebuit să citeze site-ul, ești nebun. A avut, mă, și un pic de noroc, sincer, dar și ca bine overall, adică, na, când merg lucrurile bine, parcă țin și timingul, să zic așa, cu tine. Până în punctul ăsta a fost mai bun Spirit. Hai să vedem, dacă iau pistoale NaVi 9-3, exact 11-4 la nu e o tragedie. Pistoalele, prima rundă de buy, se face 9-7, se joacă. Let's go. Timing e un skill? Depinde, aici... Nu știu, timingul asta să zici că e un skill, e ca și cum aici că... Nu știu, nu are sens ce aici acolo și timingul e un skill. Timingul e un skill când nu calculezi ceva, nu când te bagi pe shift și pur și simplu că îl ținea din partea cealaltă, putea să rămână acolo, le dădeau molotov, îi blocau că aveau 2 molotove, știi, dar așa l-au prins pe partea cealaltă. Asta nu e un genul de timing unde e un skill, unde știi că faci o chestie și după care ea răspund într-un fel și aici pur și simplu au mers pe shift. Nu e neapărat un skill, n-a fost neapărat timing pe bază de skill aici, au mers pe shift și așa s-a nimerit să fie, na. 6-4 la Nexus versus 500, RXL 16-5, nice. Nu zic că nu sunt timing-uri doar de noroc, adică sunt scheme în care faci niște rotații sau ceva și în care tu îți alegi un timing, dar ăla e clar o chestie făcută și pregătită. Aici a fost, putea să fie invers. Dacă era pe partea aia spre la halful acolo și îi vedea și le dădeau molotov, mai avea GL un molotov, mi se pare, ceva de genul că parcă era cu molotov în monobit și îi blocau full acolo, adică așa au cedat site-ul și uite, au pierdut retake-ul. Zici tu la ce s-a întors Beat spre mid, că lui erau acolo, s-a întors spre GL, cred că vorbea cu el o chestie de asta. El a stat pe partea aia la half-full și a vrut să ducă în heaven în partea cealaltă și se uita probabil spre GL. A vrut să uite spre el să vadă ce utilități are pe el sau o chestie de asta, știi? A fost timing, mă, acolo, n-ai, ce vrei? Putea să rămână în continuare, dar să se ducă să ține din partea aia, să-l anunțe mai din timp pe Beat. Că dacă l-a anunțat de acolo, puteau să-l prindă pe GL mai nașpa, știi? Și dacă se ducea de pe partea aia, îi dădea lui GL o fracțiune de secundă în plus să joace. Și fix în secunda aia a trecut ăla la pillar, l-a secat când a făcut strafe și putea să-și omoare oricum acolo, adică pe Beat.
Dar oricum, lăsăm aparte timing-ul ăsta. Nu e, adică voi înțelegeți că dacă la o rundă a fost timing, tot meciul a fost așa. Nu, Spirit au jucat foarte bine. Și sunt o echipă bună, o să vedeți. Mi se pare că o să ajungă top 10 destul de, dacă nu după concursul ăsta, o să ajungă top 10 destul de ușor. Având în vedere că Furia o să iasă din top 10 și mai sunt echipe care o să mai pierdă puncte concursul ăsta. Spirit joacă foarte bine după ce l-a dus pe Shiro și pe Donk ăsta full form și Chopper e bun. Adică au o echipă foarte, foarte bună Spirit. Dar asta nu înseamnă că, uite, de exemplu, aici n-a fost timing în situația asta. Situația asta, îți dai seama. Hai să vedem, pistoalele neapărat acum, let's go. Oricum, nu e meci de eliminare și dacă pierd nu e o tragedie, dar o să fie greu din lor. Doar că partea bună e că o să vedem mai mult jucând, sper. Are mic. Redonați un euro să vede că Spirit s-a pregătit meciul cu NaVi. Da, mă, bă, ce aveți? Pregătiți Spirit, n-ai, not gonna lie, pregătiți. Hai să vedem. Will Spirit run away with this convincingly? They're looking pristine right now. You know, I think we could guess that their ceiling was going to be high, but I'm impressed by how high their floor is already. The aggression spotted by Ema. And Spirit pulled back. They got 3 in mid right now. Looking to make a move in the mid round, perhaps go for a flank. NaVi will be coming back to them. So the fact that Spirit even keep this setup for this long is maddening. But as I say that, they peel away and NaVi move into the void. Uite și tu nimeni, da? This is great timing for NaVi. Știu mă gen că NaVi țin de obicei și că nu se bagă, de-aia zic că și ăștia pregătiți. On a temporal rotate. Think he's up for it? Let's see. I mean, he's certainly more than willing to throw himself into the fight here. Mamă, split, aha, nu. Fake leisurely from NaVi. Ema trying to sell a bit of a B fake with temple smoke, support, a lot of movement. Yeah, panic. Spirit really react to that, and there's no push on the back of it. Shiro gonna rotate. I didn't imagine he would up and leave completely. This is crazy. They're realizing, surely, they're realizing there's not a single, there's just one smoke, that's it. I can't believe he runs back out in the middle like everything was going to be fine. There's a trade back from Zontix, but more men in mid. Ema fires off immediately and Donk taps back. We somehow end up at a 3-on-3, even though that fake looked like it would work wonders. It still gets close, but NaVi will take the pistol. Au luat gogoașe aici, chat. Au mușcat gogoașe, degeaba ziceți. Whoever for Team Spirit, and that one is very out of position as NaVi move in. And I think if you're NaVi, you're even surprised at just how well that worked. Yeah, that's like still deadly close on a retake. Comes down to a 1v2. You wonder if Shiro just anchored. We've seen a couple of those today. If Shiro just held his spot in the A side, he could have definitely gotten away with a multi-kill with Julies and close aim aim. We've seen that 1,000 times. But NaVi, hey, it's basic, but it works wonders. They pulled the wall over Team Spirit's eyes, and we may have a game after all. T-side Anubis is a very nice place to be. And that seems that, like, maybe the one thing that you could... Sunteți răi că ăștia care ziceți că magis și gogoși și de-alea, sunteți răi, să știți. That round. And in general, you know, when you're losing big to an extent, the other mulțumesc frumos pentru 4300 like-uri, sunteți de treabă rău de tot. Thanks, man, thanks. Și dacă sunteți noi și vreți să dați un subscribe, avem IEM Katowice în fiecare zi. Please win this one, NaVi, please. Zontix's Deagle is already making NaVi nervous. It's really the only big ticket item here alongside Donk as well. Zontix gets that spot out in mid. There's the mow down. Ema restores a bit of normality. Some damage done off this Deag, but can't finish the job to wonderful. And so now for Donk, it's just kind of a damage dealing mission. Backstab is in for Magix. They try to give him time. They've whittled Ema down so low over here in the mid doors. Ooh, the spam makes you nervous. But Ema should be good to withstand it. Oh God, that's nearly a collateral. I mean, he did hit him through the doors. Bloody hell. Stop. There's even luck going his way now. What happens when that's the case, man? Ema must be terrified, but at least he gets out with his life. And NaVi successfully withstand the double Deag of Team Spirit.
Are cea mai bună soartă. Pana mea la ceap m-a mers în față și l-a tras în cap. Ce soartă că au murit acum și a făcut un exit frag, asta e soartă. Mă rog, nu e așa importantă, sper. Și ca bine mă, Dog, ce vreți, să trazi niște bucăți ca lumea. Hai să vedem, let's go, 9-5, come on boys. Come on you NaVi. Ha. I don't know. Mirror game to what we saw on Ancient, right? Like a lead for Spirit, but NaVi wins the pistol. Perhaps there's a chance. Hai. Hai că la ce l-au făcut la pistoale nu par așa pregătiți, nu par, adică sunt pregătiți cu siguranță, dar mamă, uite Nate, ce timing perfect. Ce timing perfect, știa că o să coboare gel fix la secunda aia, dar e un cap l-a aruncat în aer. Olo. He's the one who's actually had like a good series across the board. Taking the pep out of his step is nice for Team Spirit. Mamă, ăștia setup aici. Double layered here with Zontix and Shiro. Playing two towards main, and they are about to have a test come their way. Bit usually very proficient here, and he's even got support. A second man in Alexi B. Oh, these nades. It looks to move in, but ends up getting locked out. Bit usually fantastic Zontix to get the better of him. And so singur pa omoară doi direct. Donk down in dark. This smoke a little ways away from fading. Spirit, I feel the pressure to go on any sort of aggro here. They have this one man pushed up in main, and he just drops the smoke. Big. Zontix, very smart with this real estate, man. After winning this double, he's kind of longed it out for as long as he can with no util net down, and now he's dropped this smoke in. Bun colo ăsta de la noi. Bun. Only damage to JL. But now they know this play's coming in at A. Well played to break, right? They don't wait. They don't allow Zontix to play that on his own timing. They're in the site now. Shiro waiting for the big flank in no hurry to force these kills. Magic's will. Bomb's going down, but this smoke is actually a problem for NaVi as they get spammed right through it. Wonderful needs a clutch, and he might be good for it. Bravo, bă, Sara! Ce aruncă-le, copile! Kills for Wonderful. NaVi are here to play. A name we haven't had to say much yet, but what a way to arrive. Wonderful has landed in Katowice. Am un pic așa și voi, hai un pic așa! Oh, for Spirit, that one's like a gut punch. They thought they'd won the round. They thought they'd Doamne, ce le faci, băi, 1-3. What a display. That's sick. It was about time. Come on, Sara. Absolut. Uite-i pe ăștia pe gel și pe Mihai, au zis sincron oamenii. They remind you kind of what you're capable of. And so if we get Wonderful switching on, oamenii au fost 1-4, da. A partially bought Spirit to go up against here. We've seen these sincron oamenii, au zis nice, sigur înapoi, incredibil. Înapoi în același timp. Re-energizes NaVi and brings them back into this series. The rage buy for Donk, I love it. M4 around pistols, but it might be avoided here. It's rotating through the temple. NaVi are taking A main. Alexi's got a lot to contend with here in mid. He may have the gun for the job, but two players tucked in, plus that M4 range getting closer, and it spams him down. Guns gifted to Team Spirit. Da, au luat au ce. Oh, nice nade. Brutal. That nade is brutal. Softens them up as they move through camera. And even though there's dinks down range, it's looking nice and clean for NaVi. Alexi, the only casualty, the late lurk. Nice, come on, boys. Really does drive this one home. Wow, ce rundă Wonderful. Bravo, băi, frate, băi, copile, băi, bravo, bă. And so back to the drawing board for Team Spirit as rifles await them in the next. Shiro will be able to afford an all, but not too much utility to go along with it. Yeah, absolutely. I mean, that round from Wonderful really rejuvenates a squad, right? Like a big moment. Usually it was happening to you. Now you're doing it to them. And this is the last time out for Spirit. You know, I was praising Halley for using them in the first half to make sure you get a lot of rounds. But this is going to be it for regulation. The last time he'll be able to speak to his team unless NaVi takes a time out of their own.
So we'll see. I mean, so far, nothing really to talk about all too much, right? They had a 4v1. Ce s-a întâmplat, chat? Am omorât pe cine? Am omorât pe cine la sfârșit aici? I-a scos arma lui ăsta, lui cine a salvat? Come on, you Navi. Haide-mă, frate, mă. Haide-mă, băieți, mă. Hai, mă, beat cu alea tale. And able to close out this game. It's so great to see those rounds from Wonderful Man. I-a dat timp la gogoașă. The boots that he has to fill. Zorping has been incredible. Unu viață, mă! Uite-te și tu, unu viață! Outside of the B site. Alexi just eats that flash. Unu viață, bă. Takes a certain intuition to know which flashes are info flashes and which ones are opponents pushing with them. He doesn't fire to reveal his position. Bomb is still outside of B. It hits the smoke. Hai, vitalele tale, mă. Something to be said for that. Hai că bine, hai că bine. Bun. Că aici la B trebuie să joace pasiv, că ăla n-are viață, donk. Dacă joacă pasiv, au doar smoke, toate utilitățile mamă, dar vine ăsta Shiro. Dar și ăsta are doar smoke, l-a dat pe mid, nevermind. Ce smoke a dat, mă, Shiro ăsta? L-a lăsat acolo sau ce? Set in the back of the site, and one more player here, but Chopper's smoked off the nades. They might think this is clear now because they get that kill. Magic's one from him. Can he find any more as he's trapped in this smoke? He spams out another. Chopper reigns in from CT, and now it's Alexi's time to clutch. Swinging on out, Chopper dead. Magic's low on health. He sees the barrel, but Alexi's gone, and it's Bă, ce soartă, bă! Bă, ce soartă, bă! A smoke spam, his fingers crossed, and that's team spirit on double digits. Donk's death has never been so helpful in a round. It's exactly as you put it, right? They molly, they'd only seen one player, they nade, it kills, and everyone looks away. Everyone pulls nades out, the bomb in hand. Magix is able to spam out a second as well. 3 kills to close it for team spirit, and right when you think NaVi are energized, invigorated, hai ca un bai mai bun rând ăsta. Chit că au 3 jucători cu Galil, au SMG ăștia, au shotgun. Hai asta, că-i bagă Neco, hai asta. Runda asta se face 10-9, come on. Very, very important round. Bă, ce soartă, bă, trebuie să fie 9. Trebuie să fie 9. Like ancient, isn't it? Because now, like, we've hit that point where NaVi started to move back into it, and now suddenly we're at a real turning point round. Like, they're all in here. If NaVi lose this one, if we're truly ancient, then they'll eco the next, and and then what? Then they're buying, and they need 5 in a row. Yeah, it's probably a done deal. Yeah, Spirit have to win 3 more, and it's over. Yes, that's how it works. That was preference. But then it will really be like ancient. Right now, I feel like nothing's going to stop that. We need another heroic play out of a NaVi player. Could it be this tag team, Bit and Wonderful, back in A main, B stack? And well, the fake has worked against them, but I don't think they'll bite twice. And they're even going to get aggressive. Chopper, if he clears this completely, as Ima pulls away, I think he got spotted there. So now NaVi know their fake hasn't worked. And how will that change the outcome of the round? They're still going to pop in A main. Zontic dodges the flash. Bit still wins that engagement. Bravo, again. Alexi. Here's the split. One man on the side. Shiro's got to hit some bangers. They're getting closer. Bravo, nice. He is overwhelmed. Donk throwing himself around the corner. Nice. Has to save the round. The shotgun from across the map. And Magis closes the distance as he jumps away. Close the round. NaVi barely by the skin of their teeth find an 8th. Wow, ce runde, bă, cu shotgun-ul. Haide, mă, că trebuie să... Na, trebuie să fac ardim. Aduceți să fac ardim în chat. Dacă vi se face rău sau ceva, poate să cădem una pe butonul cu like. Faceți 5.000 de like-uri. Am 7.000 de persoane, să faceți 5.000 de like-uri, vă rog, please. Come on. I mean, these A setups just haven't been working for Spirit outside of that first gun round where Zontix got a double kill, right? That's where NaVi has been finding an advantage. Even though Shiro is there for a double setup, it's just not been that great so far. Alba, iar îi dau Don Carmo ăsta, mă, în fiecare rundă Don Carmo ești de bun. I wonder if in the next round the call will be a fast B play from NaVi, right? I think that would be a good change of pace.
but let's not get too ahead of ourselves. Still an M4 on Donk in this round, Shiro with an MP9. A kit on Donk as well. Trying to be the guy peeking in. Oh, he almost gets it. Lexi jiggling for a reaction. Good check from the in-game leader. And Donk going back, Chopper going forward. Tasked with this one-on-one. There's no util supplementing this. So he's got to win it out on the close range. He can't. Nice. And now this A-split comes in. Just a solo rifle. Surely no chance for Donk. He'll take a kill, but this is still NaVi edging closer and closer to an even scoreline. Cum să nu face specialare în falați la stânsene? Bă, ce mă? Hai mă, că e bine, mă, chat, e bine. Hai că e bine. 10-9, come on. Come on, you NaVi. Bravo, bă, Wonder. Incredibil ce rând ai luat. Or an auto shotgun, apparently. Come on. Turning it back to Shiro is ballsy, but this does mean Magix is dead. I guess that never gets calmed along. Shiro, good for one in mid, and now can look to grab that AK. That's a nice little save for Spirit at least, but this gap is well and truly closing up. And so we have some questions, right? You want to see Team Spirit when they're getting tested, when the game gets close, are they able to dust themselves down? Bă, Călin, nu știu de ce zici de Donk ăsta că se stingă în 2-3 luni, că omul e la început și joacă mondial, adică chiar e bun, n-ai ce să zici, nu o să se stingă în 2-3 luni, e următorul star al jocului, din toate punctele de vedere. Că are acum poate un moment sau ceva, dar o să fie niște ani în care o să joace bine, să știți, adică nu e un copil care n-are creier și doar împușcă, știi, adică știe chestii și nu e fraier. Da, Anubis e cea mai prietenoasă artă cu bomba. Cea mai prietenoasă. Păi stai că Serghei la ENS a ajuns top 20 și s-a lăsat de counter el, ca idee. Degeaba ce Serghei ăla s-a lăsat el că a vrut să se lase, n-a mai găsit plăcere sau nu mai știu care a fost faza cu Serghei. Dar Serghei ăla era tanky și nebun, ce aveți? Bravo, hei? Nice, come on, Yumi, hai! Come on, haide mă, Ten, hai mă să vedem Bucureștiul, mă, haide mă! Uite, în 2019 a fost locul 13 mondial, Serghei. Terminați-vă cu alea că, domne, nu știu ce, că nu știu cum. A fost locul 19 mondial. Locul 13, scuze. Spirit was going to put more focus on A site, A main, right? Also because most of the times when NaVi hits A, there's also players mid, right? It's never just like a full 4 or 5 guys going A main. Aș cam mult pe la ENS la Serghei. Spirit does save 3 weapons, though they will be able to buy in the next round. Mamă, ce e făcut Mihai? Oh, l-a prins pe săritor aici. Bravo, Mihai, nice. Double digits, even game now. Da, parcă a plecat în armată, mă. Da, chiar parcă bună. Ce să schiau? Parcă a plecat în armată. Bune. Parcă. Ziceți bine ăștia care ați scris pe chat. Așa mi-aduc aminte. Ori a fost obligatoriu, ori nu-mi dau seama care e faza. And so Donk, timing's thrown off. That peak goes the way of the orb. Shiro at least rains out to find an equalizer, find the 4v4. They're going to leave JL down in dark. Meanwhile, Wonderful did leg it back, and he did that loud. So Team Spirit can't go thinking dark is clear, or else they're going to award JL with a kill. Oh dear, those footsteps appear to have really sold Team Spirit. Bit now waiting Bravo, bă. and another one of these kills Știu și pe Chopper, bravo, bă. over Zontix. The head-to-head between these two having flipped around massively. Chopper likely already calling for a save here. Wants this round over. He wants it done now. He wants 3 guns to get out of it. Oh. And not even that's guaranteed. That kill, I wonder if that entices them back in. It would feel
a little desperate with how out of position they are, but the bomb's still not down yet. They're making good timing on this rotate. You definitely look at this one now, finding Alexi and Spawn looking the wrong way. Bit has won his fight v Zontics, but he has to do so much more. Tucked in heaven, he goes for the swing. Chopper, the round rests on that kill, and he keeps it active. 2-on-2, Shiro was already saving, he's drawn back into the round, but JL has a powerful post-plant position. Chopper's going to lead the way, low HP on the AWP, and he swings out heaven. It's an easy kill for JL. Just Shiro, a missed shot from Wonderful. The hero that kickstarted this whole comeback, now thrust into a 1v1. It's Bravo, Sara! Wonderful. Bravo, boy, copile, boy! Another clutch from this guy, and that sees NaVi now take the lead from a 1v4. Acum văd că a donat Vanilla Baby 10 euro, te-ai frecat pe like-uri să mor. Bă, frate, gen, nu înțeleg de ce suntem în 2024 și trebuie să explic cum funcționează niște algoritmi pe social media. Mă ajută foarte mult în momentul în care lumea dă like-uri. Eu nu câștig bani din like-uri ca idee, dar mă ajută pentru că lumea descoperă în primul rând scena asta de e-sport și faptul că avem români la cel mai înalt nivel și al doilea rând canalul meu de YouTube. Pentru că din asta trăiesc, da? Adică mă ajută chestia asta. Că zici tu că arunci 10 euro așa aroganțe că te-ai frecat pentru like-uri, pentru astea. Asta e fine, înțelegi? De ce ești aici atunci dacă te uiți? Înțelegi? Dacă te deranjează că zic de like-uri. Înțeleg. Este un mod gratuit prin care oamenii o pot ajuta. O parte uită, o parte nu-și dau seama. Ne-ai dus ăsta. Haide mă, focus. Focus, bă, bravo, bă, Wander. Ce hartă bună faci. Bravo. Alexi, even though he kind of opened the door to that retake in the last round, he's been finding a lot of room over here in middle, and that's given NaVi so many options. Come on, boys. Hai să vedem și un miraj, e păcat. Hai că e București, alea, hai să vedem un miraj, boys. Hai să vedem un miraj, e păcat. Arăta bine mirajul cu G2. Has always kept players for Spirit here. The spam, but there's two players. It doesn't matter. Chopper assists Donk with that kill, and there's still Alexi low, and they know about him. 30 seconds, destined to be an A hit, but this dark flank could be massive. The question is, how long does Wonderful hold on to it? They're starting to activate. They won't commit. E bine, au plecat. Nu, la vine Heaven, bă. Spirit know exactly what's going on. They've got no nades. They have to win every fight. Zontics on the swing. It's only damage as once again he's gained the better of, but it's Donk to lay them up with two. Concealed in at the back of the site is Chopper, round in the palm of his hand, and with that kill there, it's stripped away. Equalized out at 11 all. Că de la asta e sigur, eu cred că are moment bun acum. Ideea e că de ce zic că Donk nu are doar un moment bun? El, asta înțelegeți, un jucător este considerat bun în momentul în care începe să facă să aibă constant rating peste 1.10, 1.15, 1.20, la 1.20 deja ești văzut superstar în echipa respectivă. Donk care de 6 luni, 7 luni, 1.40. Adică și dacă scade un pic în nivel, tot e foarte bun. And the key there was just aim main again, right? This time they're able to sort of delay the take. Nu, au bani și rândul ăsta. Nu mai au bani de AWP, dar au bani și rândul ăsta. And we'll see, this is the final timeout for NaVi as well, so it will be up to the players in these last two rounds to get it done. I think critically as well, Spirit found a lot of success on the extremities to se încarcă mouse și fără fir. As mentioned, Alexi's been very annoying. Are un move aici și un car. And he had a teammate there to support him, but they actually did a lot of damage to Alexi. They dealt with his buddy over in mid. And so suddenly, ăsta Superlight 2 are USB-C. Nu încarci cu USB-C, nu e vreo inginerie. Cum încarci orice telefon, cum încarci. Superlight-ul la prima avea micro USB sau cea de genul, dar ai cablu și îl bagi în calculator și nu încarci. Așa e la orice firmă, orice... Am două cauri, bă. Haide, mă. Hai, Alexi, runda aia, știi cum e? Runda aia care e tank. Runda aia tank.
bit who, the numbers are only 12 and 18, but the head-to-head is favorable without a doubt in this T side. Yeah, and it's the impact those kills have had, right? It's how often he's been able to crack open the A site. That's been so valuable to NaVi. How do they fare here? Going into Donk and the auto shotgun, even with Chopper with assisting utility on this B bomb site. They're coming in through Donk. The bomb is outside of long as well. This is seeming like the end goal for NaVi. Chopper still has a damn near full belt util. He's missing the smoke, but the molly could prove real valuable as Main gets re-smoked now at the 40-second mark, and molly to fall up in towards Dark. Donk's mollied out into the open, but that counter Molotov into Dark denies any immediate punish. Alexi, you madman! He could have the round on a silver platter right here. With Chopper falling, this B holds down to 2. Alexi's gonna break this smoke, but they hear that. Magix turns and deals with it. Donk, this is the moment. He has to deliver now. They're in his bomb site, and it's just the 1 kill. Shiro and Zontix in a 2 versus 3. The money is on the line. Bravo, Jill! And it just might end up falling apart here. If Shiro goes for this and comes up short, they've got nothing up against NaVi's 12. And so he can't justify it. A făcut Alexia, a dat-o pe aia, mă, a dat-o pe aia, surpriza! A făcut surpriza! Mamă, a ratat ăsta. După el! Chiar așa, nu chiar pe cuțit. Chiar pe cuțit, mă. Keeping this open play is paramount. Salvează că trebuie să dea drop-uri, n-are sens. Era riscul prea mare. Era riscul prea mare, au nevoie de arme, de utilități, ce ele își cumpără singur, dar trebuie să dea 2 drop-uri. Nu chiar așa, gen, adică la modul, na, s-a dus cam așa, de pop-up, sărunat de raid, bine v-am găsit. Doamne, nu chiar așa, bun, nu chiar așa, s-a dus și că m-a auzit, ești nebun. Chiar că asta, da, nu știu, eu m-a ascultat, apreciez el prea băiat să mor, dar nici chiar așa. Ia uitați, aveți un giveaway private în descriere, Hellkeys cu un cuțit, dacă vreți să participați până la ora 11, mai aveți 2 ore la care o puteți înscrie doar pentru persoanele de pe live. Don't forget it. Dacă verificați înscrierea, poate vă ajută vreun cod ăla de pe acolo. Vedeți voi, mamă, doar 2 aici, bă. There won't be long to wait because NaVi look ready to explode. JL coming in from Dark, no nades to be primed. Donk drops his Molotov, but they're ready to go. Yeah, once more it's Donk and Magix who have to stand and deliver. 1 kill from the shotgun, 1 kill from Donk. But as we saw, 1 kill wasn't enough for this guy last time. Just buying time for the rotation. Bravo, Jel. Bravo. Bravo. And it's only Zontix left standing. His game started to fall apart in main, and now he's thrust into a 1v2 while he's feeling ice cold. He was the first wheel to fall off the wagon for Team Spirit. And so expecting him to 1v2 here, surely this is asking too much. If he's weighing out the smoke with no kit, he's hoping and praying. There's no way he's got to go through. NaVi, after a 9-3 down half, have clawed this game back well and truly. Mirage is our battleground for the finale, and Zontix is simply out of time and out of luck. What a game for NaVi, right when you're ready to write them off. N-a fost cea mai frumoasă, n-a fost cea mai machiată hartă, nu știu cum să explic. Dar este un win și vedem Miraj când toată lumea spunea e GG, îi sparg, îi topesc, îi nu știu ce, au și bau și dalea și dalea. Counter-Strike-ul se joacă, v-am zis 9-3 și pistoalele. Doamne, urăsc echipa asta, NaVi să moară și aici până la cap. Imposibil, zice, nu mai meciuri de-astea cu aspacardine, cu de-astea, ești nebun, incredibil, bă. Zero emoții, oricum, zero emoții, chat, zero emoții, NaVi, meciurile NaVi, zero emoții, ce aveți, ești nebun la cap. Emoții, ce aveți? Nu mai ca și ați avut emoții la meciul ăsta, lol. Ce aia, mă, ești nebun, era clar ce se întâmplă. Era, ce aveți, mă, era, lol, se vedea de la o poștă dacă e. Pe un Nexus, ha? Gari, mă, Kryptonita, n-ai ce să faci. Al nu Cores ăsta, că dacă se calificau mai departe, mă uitam la coala ei, da. Vezi istoricul Spirit pe Miraj? Bă, și NaVi joacă bine Miraj, mă. Ia să vedem. 91%. Da, mă, da. Au jucat cu
Furia, MYPR, 9. Ok, Apex. I-au bătut bine pe Mouse ăștia și pe Mongols, văd că i-au bătut rău. Dar pot să vedem că și NaVi joacă bine, mă. Și NaVi joacă bine, adică... Na. Gen, tu au avut derby cu Entropic, de exemplu. Care Entropic nu sunt neapărat cea mai top of the top echipă. Și adică nu contează în punctul ăsta. I-au bătut rău pe tot pe Mouse ăștia, 13-2, impresiv, not gonna lie, te pun minade. Și pe Mongols ăștia, dar din nou, hai să vedem, ești de bun, că și pe NaVi au luat tare și uite, cumva s-a ajuns în punctul ăsta, adică e ok. All day and night. Oh, bine rău, Wonderful, 1.64, 20 16 și ce e ăla și ca bine harta asta. Ia 0.95. Pe Counter n-a avut rating slab pe Counter. Pătero, ca bine, uite, 1.29, Pătero și-a făcut talentul Pătero și beat, ești nebun, uite, 10 cu 10, dar a dat-o cu el acolo, impact rău de tot. A sara Pătero, nu dai, ești nebun, 13 cu 4. Let's go, come on. Dă un cu 1.44, așa și el. Un Anubis, 1.20. E pe Florian lui frumos de euro. Jack, acum a intrat donația aia ta care... Nu-i tricoul ăsta, e replică. Mamă, ce meci, ești nebun la cap. Doamne. Chat, stăm astăzi, deci gândiți-vă că e 8:30. N-a început harta asta. Meciul lui Vitality începe la 10 cu ENS. Păi stăm live până la 1 dimineața, ce aveți, ești nebun? Deci au început tot CT pe Anubis. Ideea în felul următor. Uite, ăsta e veto. NaVi, Spirit au banat Inferno, NaVi au banat Vertigo. Spirit au ales Ancient. După care NaVi au ales înceapă CT. Iar NaVi au ales Anubis. Și Anubis v-ați dus și voi T-side de rău de tot. Și atunci, na, Spirit au zis, bă, nu începem CT, începem Tero. Asta a fost schema, înțelegi? Ia mă, ce mai apărut la Linkuri pe aici. NaVi are looking for a, yeah. NaVi are looking for a CST manager, fill out the form. I've decided it's time for me to move on and not to allow me to explore other options. Cum mă? Ăsta era managerul de la NaVi și gen... Omul deja e lead manager la Nine Pandas, abia plecat de la NaVi sau care-i faza? Ia vezi chat că avem două fete la Valorant, la KPI Gaming, ești nebun, lol. Os presentamos nuevo nostro roster de Valorant femenino para 2024. Julia 1611 și Six Sonia. Ok. Posibil new team, ia. Fix, Missy, Spike, Astra e un campion. Uite pe Ana, o cheamă Ana Zâna Queiroz. Ana Zâna Queiroz. Portugal. Monesi Bug Finder, Wikipedia. Ați văzut chat asta? Nu știu dacă ați văzut toți, o parte ați văzut, ești nebun. Spaniolul de Nvidia, nu mai speriți, ești nebun, că n-a fost chiar așa rău. Ați văzut asta? Cele mai vizitate personalități pe Wikipedia în 2023? S-au pus niște întrebări așa despre IMEA anul trecut. Dacă e locul 16 la oameni vizitați. Oricum, Simple, care n-a jucat bine, la Simple cumva e expected să fie locul 1, că a și luat în 2023, cumva a fost și intitulat GOAT, să zicem așa, adică na. Monesi pe 2, uite, Zivu care a ieșit anul 1 locul 1, doar locul al 5-a ce mai vizitat, Dupri, locul 4. Interesting. Electronic, lol, i-au pus tag alb, mă, că e rus incredibil. Wow. Mamă, dar Wikipedia ăștia sfert părul și ești nebun, nici măcar nu-au pus tag-ul aici, uite-te și tu. Da, Stewie Taric, bine, la Stewie Taric mă aștept că streamer cumva, mă aștept să fie văzuți acolo. Afolon e mare oricum, e clar, e singurul din Brazilia care așa. JK este interesant, ești nebun, a jucat. Dar chiar la muniții au pus, de ce n-au pus la electronic? Și la Bumici au pus, știi ce mi-au pus la electronic? Păi și de ce nu i-au pus lui nici aici, nici aici? Păi nu este cu Ucraina, nu trebuie să pun Ucraina.
Dacă e rus și vrea să-și reprezinte țara... Ah, ok. Da. Asta la Enigma am văzut-o, ea, ce asta. G Management, Join Fnatic. Mamă, e clar. E clar, pleacă show-ul la Fnatic, ești nebun. Are electronic o datorie mai veche la ei. Ia, Rising Stars în Team Katowice. Mzinio ăsta, rating 104 la 16 ani, nu mai sferiți că nu e rău. Donk 140, Gimpat 110, dar Gimpat n-a jucat încă, nu? O să joace mâine Gimpat. Și Senzo ăsta, vezi că și Senzo ăsta a jucat bine, dar și Mzinio are 16 ani, ești nebun tank. Bă, chat, vedeți că mâine începem live-ul de la... Vă zic de acum că na, să știți, mâine începem de la 2:30, ne uităm la Game Legion cu Monte, direct Major Vibes, joacă Volt, da, Game Legion care s-au calificat după ce au bătut M80 și 2-1 Virtus Pro, atenție mare, victorie mare aici cu Virtus Pro, băgăm stream-ul aici, mâine, și după care, mă rog, ne mai uităm și la mouse cu CLANUL în paralel, vedem exact ce se întâmplă, și după care o să ne uităm aici, nu știu, vedeți ce vreți voi, cred că Face cu Eternal Fire, nu? Da, Face cu Eternal Fire aici, fără discuții. Chiar să mor, pe Face nu prea am văzut, adică am văzut, dar nu atât de mult. Dar pe Eternal Fire nu am văzut deloc, deci ne uităm 100% la meciul ăsta. După care, pe seara trebuie să vedem ce se întâmplă aici, gen, în funcție de rezultatele de aici. Da? Și Eternal Fire, bă, impresiv până acum, dar nu i-am văzut jucând, adică... Uite, acum că i-am văzut pe Spirit, se vede că sunt buni, ești de bun, au niște chestii șmechere, nu-s fraier, dar... Na. Nu-s fraier. Uite, l-au luat ISM pe Zifon. Mi se pare că au arătat bine azi Zifon, au și câștigat, ești nebun. Ce gol? Cine a dat gol? A, Barça, mă, oamenii se bucură pe cea că a dat gol Barça vs Alaves, frumos, frate, frumos. Onesi în beat, asta e vrăjeală, gen. Vezi că și că au schimbat pe rolling schedule, n-a schimbat asta. La SL n-a fost niciodată rolling schedule, mă, mereu la SL se termină meciul și se așteaptă, adică, de exemplu, aia la cine a fost înainte? La Face a fost 2-0 cu Rebels și abia acum a început Apex cu ăștia, la și jumate acum, adică, na. Havul a aruncat pe Oli ăsta. A, da, l-au dat afară pe Interz ăsta de la TSM, că l-au luat pe Zifon. Da. 0-0 nici n-a plecat din eSports. Și asta ce e? Muniți în G2, mama, adevărat, pe bune. Lambo direct. Lambo în boscheți. Ah. De unde este la tricou? Este... E replica. Gol de Ionata la vest? Nu cred. Ba da, mă, l-au dat golul 41 și a dat golul ăia înapoi, incredibil. Doar Barcelona te mai face să simți că trăiești, frate. Doamne, ce mi-ești prost și la Dinamo era mai bine, nu mă uitam, ești de bun. Regele JAXYF. This right here is my favorite thing ever. In the history of forever. I think about this every day. I think about this all night long. I stay awake, not sleeping, because I'm thinking about this. Deci ăsta e Yabi. Acum 4 ani când am făcut poză cu Device. 100% este Device. E mea apartments, mă, bună. Bună. Ah, ok. Doamne. Eu știu și unde ai văzut. Nu? Zici că e doar o întâmplare? Da. Ah, ok.
Ah, ok. Perfect. Team entourage. Da, drăguț. Ei. Mă, nu scânde, da. Un meme, dar e muzică de aia de mă oprește live-ul, ești nebun. Gen, cum ar veni eu în NFS și gen mă cumpără. Mă cumpără, ești nebun. Yeah, boy. Aoleu. Dong versus NaVi? Dar nu versus NaVi, că nu versus NaVi. Versus NaVi îți pare că n-a țipat așa mult. Versus, cum îi zice, Apex sau pe cine au bătut primii? Versus cine, că versus pe aia, pe... Uite. Aoleu. Ok, pleci pe subună. Regele. Frumos, rege, frumos. Ce ai rupt, ești nebun. Ce le faci, rege, mâncați și gura ta. Mă, ce are băiatul ăsta, mă, ce problemă are? Trește clipa. Poveu la meciul dintre G2 și Heroic. I just saw both teams lose. Bun. Spie dovat în 2-0, NaVi. Mai băiete, bă. Vezi că începe? Ok. Ok. Chiar revin într-un minut, bine? O să pornească și sunetul. Last map, Team Spirit have it all come undone towards the very end. On the other side, NaVi picking up some steam and now redetermined, refocused. To put NaVi back on the map. That's where it all began for NaVi, and you have to give them props, man, for their resilience. It was looking grim in that first half of Anubis. It looked like Ancient all over again until that clutch happened. Really put some energy back into the NaVi squad, and it was a great T-side, great calling from Alexi B, great execution from the players. Another clutch from Wonderful against Shiro towards the end of that map, and we get to Mirage, and now we're going to find out a little bit more about Team Spirit, right? Like, they've been pushed to their limit. Do they have the stamina for this, you know? Do they have the mental fortitude after having such a big lead on Anubis and not being able to close it out 2-0 to still consolidate themselves and put up a good fight on Mirage? It's certainly an unknown quantity for NaVi, only having played this map twice with this roster. The last time they did prior was with Blade. But the results are good at least. Wins over G2 and NIP. We'll have to see if that
hold strong as we enter one of, well, the statistical best map for Come Team on! Spirit. Yeah, 10 wins on a row. E capitala României, e București. Cea mai urâtă echipă Spirit? Bro, ai scris cea? Ai scris ce linunța? Cea mai urâtă. Nu se mai citește de acolo. Când scrii... Ok, mare bug. So a little bit more time to talk this one over. Yeah, you know, they say the closest losses Ia are vedeți the chat. ones that are kind of the hardest to stomach. Ia vedeți chat pinul ăsta. Mersi frumos, Mutant Army, N, Ivan și Cosmin, Alexandru Mitrachi. Ia vedeți pinul. Ia vedeți pin of Shamus. A șters mesajul! Nu se poate! Nu se poate, a șters mesajul! Keep the team in it, right? Get them off to a good start, build that confidence back up, because you could tell the wind had kind of left their sails a little bit towards the tail end of Anubis. I think for specific players more so than as a unit, right? I think you could tell Zontix was maybe having mai aveți 3 ore dacă acum, mai aveți 3 ore la giveaway cu sâtul. Nu a șters mesajul. Cum e posibil să înceapă NaVi de 3 ori pe CT? Deci, pe harta Ancient, NaVi au ales să înceapă CT. Pe harta Anubis, Spirit au ales să înceapă Tero. Deci, prin urmare, NaVi joacă CT. Iar pe ultima hartă au dat cuțitele și au câștigat cuțitele și au ales ei să înceapă CT. De asta, nu contează, sunt echipe, am văzut o echipă, nu mai știu cine... Și n-ai bă, Heroic sau nu mai știu cine am văzut, sau Astralis, au jucat pe overpass, picul ălora, și au ales să înceapă Tero pe overpass, adică n-are treabă, aleg echipele cum ar veni, adică nu e... Bă, nu joacă Mwirei tu, înțelegeți? Terminați-vă, nu joacă Mwirei tu. Cu 91% ăla, v-ați uitat versus echipa au 91%, zici că i-au bătut continuu pe toți pe Mirage, i-au bătut Vitality Phase, NaVi, GD, au luat pe toți la rând. E chill, ești de bun, ce aveți? Poate să-i bată NaVi rău, poate să-i bată și ea rău, poate să fie derby, nu contează Mwirei tu în punctul ăsta. Depinde de stil pe stil acum. Bă, a fost o donație de Amrata, aba nu, o văd aici, Jack. Cea mai mare rușine a șters ăsta. Te pup, mersi. A little bit quiet, perhaps. It has been. Prietenul al meu a pus toți bani de facultate pe NaVi. Ok. Especially when it comes to Anubis, so this am mai explicat, nu e de pariat la tierul 1. To sort of step up and lead the way for NaVi. Come on. All right then, hopefully for real this time. It's the Come on, you NaVi. Team Spirit versus NaVi and Spirit coming. Mouse i-au bătut într-adevăr, dar Mouse nu știu ce să zic. Mi se pare că s-au chinuit un pic Mouse, s-au arătat rău la close. Vedem. It's going to be an A lean in the pistol, good chunk of util split between Chopper, Shiro and Donk. And they'll go low and slow to open, but that barrage of util now comes out. Wonderful, their worst nightmare tucked in behind triple. Bit brought down low. Wonderful swings it wide and gets nothing done. It's Zontix making amends for a quiet end to Anubis. Nu mai hales pe Zontix ăsta, pe bună. Uite câte utilități au avut, bă, incredibil. Dacă avea un singur, dar n-avea unde să stea cu dualele să mor, că le-au dat ăștia peste tombola. Triple entry from the guy is certainly not a bad start to this game, and it'll be him and Shiro to combine for the close. Team Spirit with a pistol. Deaba joacă Donk ăsta bine, dar e sub Q, zici nebun, mult l-a țipat. Și-au luat 3 și utilități, n-am mai văzut de multe o rundă de pistole. I-a dat molul și lui Wonderful, mamă, i-a tras și lui ăla direct în cap, în bază. Bine, ăla în bază oricum își joase cap, dar după i-a tras iar în cap. Full A execute and they're not playing full retake, like that's always going to be a tough round to win for the CTs, and see a full eco again from NaVi. One flash on Alexi. Wonderful gets mollied out of triple. Not what you want on a pistol round, for crying out loud. So, yeah, that's a nice bit of work for Spirit to start. Gonna take their time in middle here. Try and figure out where the stack is. Almost expected at this point with a full eco for NaVi. 4 players on A, 3 take the ramp, but... It's also interesting because people point out, you know, you could make, you say pistols are random, well you can make them less random no, if you fake use split B. Utility, but what if they play retake A and you've used all that utility and not really being able to do much with it, then you're at a disadvantage when it comes to actually having to defend against a retake because you don't have armor. Nice. So it looks really, really nice when it works out, right? But it's not that simple. I can't remember.
was a couple of months ago. We were sitting at the tournament, we were watching some game, you know, rewatching some game from the start of CSGO, and you see 5 CTs have nades in the pistol round. Can you imagine now, like all 5 CT players buying nades, or you know, it was wild at times. Not just HEs, but you know, smoke, flash, smoke kit, 2 HEs, just throwing them at the start of the round, you know, like an anti-rush. Just lobbing everything in. Smoke at Palace, smoke at ramp. Can't go through that. Instantly. Donk was 3 at the time, probably, or something. It's really not far off. First gun round, Harry, be serious. Yeah. E groasă, bă. Dacă intră ăștia... Donk's creeping up over the Au heuri și da, da. Teamspirit kind of poison themselves over here, like they want to run back this A play. Bit watches on from the back of Ticket, but we saw what happened to him here in the pistol. NaVi pretty heavy mid setup early on just to make sure they have this control, that Teamspirit can't slip anyone through the back lines. But now they've got to be worried about the front lines. Teamspirit already out through ramp. No way of slowing this down, they're already in. IEM gonna rain out with a kill. That's all the way back from jungle, and then Vit suddenly barrels through this smoke at CT. Shiro and Chopper have given Teamspirit a fighting chance, make it more competitive than it was just moments ago with a kill apiece. But it will have to slow down. That bomb out in no man's land, the timer to get it is fast expiring for Chopper, but he gets his hands back on it. Got a smoke, he's got options, but he's not in a hurry to plant, hoping that NaVi overread this one and over-rotate. They will not move a muscle. They know both players were here, and that's enough to stay in the site. Unscoped timing couldn't come at a worse one as IEM moves in. Nice, it's bro. a trade, but that's all as NaVi Nice, find nice, their nice. round. I love that. Ai zis că dacă făcea Donk așa la 1-6 era potolidă mult? Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Se făceau de-astea la 1-6, calmați. Nu știu ce aveți impresia, că toată lumea țipați. Se țipa mai rău la 1-6 ca la CSGO. La CSGO mi se pare că țipau, au rămas să țipe acum la CSGO majoritatea, mă rog, la CS2 și la CSGO, ăia care țipau la 1-6. La 1-6 țipa rău de tot ce ai împreună. La început țipai că nu aveai, adică căștile atât de proaste încât nu puteai să stai pe Teamspeak, că se auzea totul din sală. Și atunci anunțai fără cumva te foloseai de sunetul din sală, de asta nu e chiar așa. E bine. N-are treaba, auzi și eu, aia bă, Florine, ce de-alea de bătrân, auzi că copil, că la 2 ani mai mare, ce ai, mă, ești nebun, țipat toată lumea, auzi. Ai uitat când a sărit Kido să ne ia la bătaie pe noi All-Stars, că țipam la aici, treaba are, auzi, țip la oricine, enervezi, tiltezi aia, ce auzi, țipa la unul mai mare, Că nu e ca și cum s-a dus și a scuipat după sau ceva. S-a văzut și la interviu că îi respectă, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să țipe. Țipă că și ajută echipa și tiltează pe adversari. Nice. Ok, fair, nice. And that alleviates a lot of the big worry in this round. Nice. This was the 2-on-3 with Shiro and Donk still in Come on, the you picture. NaVi. This one has some legs on it. The fact that it's just Shiro with this bought up Ce, mă, off ce in se... a round with Teamspirit with Cash strapped in. He's going to struggle to find much with it. 40 seconds left. And bine aici, oricum, uite. L-a omorât pe mid, s-a dat direct, s-a băgat în panta, Mihai. Că știe că n-are avea cum să fie, e bine. He could look B, and if he catches Alexi jumping, that's a way in. But they're trapping him right now. He doesn't know it. This is going to be the first time that Spirit doesn't go Salvează, off on a, you know, 4-1, 5-1 start to their T side. They're going to have to most likely eco behind this op. I mean, I don't really love it if they N-are cum să-l mai omoare acum pe Shiro. 1900, so that's pistols are. E ok, oricum e ok. Grenade. Trebuie să vină Alexi pe mine să-și ia și el armă. A luat AWP-ul, bun. E ok, good. S-a luat ăsta AWP, dar e bine, 2-2, let's go. So a bit of a different scenario compared to what we've seen on the first 2 maps. Great spray transfer. Yeah, and it's sick shot. That little reaction from IEM, right? Already some promising signs, right? Because he has been, I don't want to say a non-factor, but just, you know, a little quiet throughout this series for the most part. We've been looking at JL, we've been looking at Wonderful. Haven't really had to get too excited about IEM yet. But he's certainly not shy of giving some good Mirage performances. And so this start bodes well. You're dead on. NaVi gonna have an early lead under their belts unless Shiro. Come on.
can do the unthinkable in a round where it's really only him with anything to do. Mamă, bun nade, bă, bun nade, bravo, bă. Nice. Alexi gets that nade and gets out. This round is a little bit more complicated than it looks because if Shiro dies here, I mean, he'll have 2400 in next round, has to play with a pistol. Even if he lives, no money bonus, so he'll just have an op with no nades and the rest of the team will have 4400. So not an ideal buy by any stretch of the imagination for Team Spirit. They need to set him up and a boost will be away in. Oh my god, I can't believe this is what they're doing with it. That's crazy. Orb now lost over here in mid, and if you're NaVi, you really want to protect that. I thought they were going to do at least a back boost that lets him fight window, not necessarily. Bă, partea bună e că au pierdut AWP-ul. Adică IEM nu o să mai plece de acolo, să țină AWP-ul orice ar fi. Și nici n-au cum să vină peste el din con, că îl ține ăla din pe default. Boostul ține el, e greu să... Ah, ba nu mă, lol. Era jos AWP-ul, am crezut că a murit în balcon. He's got armor with his Glock, but they run it away. Oh yeah, they're starting to kind of piece this one together, right? They've told Donk to go save. The two Glock players just want to die. Luckily enough, nice guy NaVi will oblige that. From downtown, it's E bun, face bine Donk aici, face care deja armură, contează mult. They've kind of been able to jiggle this around so that it's not quite as devastating, but I'm kind of surprised. Nice, come on, e bine, au pierdut stalele după convingător până acum, pare că e bine. Hai, come on, you NaVi. Ar juca numai 4 vs 5 să aibă Donk armură rundă de rundă. O să vedeți că Donk ăsta are armă fiecare rundă aproape. Sau îi dau un deagle sau ceva. Rar rău de tot să fie două ghel sau ceva. Îl trage foarte bine și încearcă mereu să ții minte. Eu am văzut un meci de la Spirit înainte să vină Shiro cu ceva timp. I-a spart Donk ăștia pe unii, pe Mirage, nu mai știu la ce meci ne-am uitat. Toată lumea, Donk, nu știu, bă, mi travă jur. Nu știu dacă Chopper sau cine mai era în echipă. Bă, da, îi dădea arma, bă, se juca la fără armură și dădea armă lui ăsta și lua armă. Avea în fiecare rundă. Îi aveau eco, aveau un deagle cu armură, o armă, nu știu ce. Era exact cum era Zeus pentru Simple pe vremuri. Orice îi dădeau direct, ești nebun, ce ai? Versus Next, n-am uitat parcă... Asta chiar vreți să pe Mirage, pe bune. Băi, nu exista, mă, gen, nu exista Magic, nu știu cine îi dădea, mă rog. Păi doar fiecare rundă armă, bă, full, ce efectiv nu exista să se joace o rundă să nu... Cumva acum are armură mică, interesting. We know he can do it with a rifle as well, but what's he got in store on short? Missed Molly, but JL's climbing up mid. Chopper on the other side, making it loud, and he just spams a smoke. Good understanding, good read, and a 5-on-4, but it won't be for long because Wonderful is here. Nice reaction down, and they were going to pop A, but Chopper gone from mid, the smoke in the palace. Wow, Shiro gets an entry regardless, and they're fighting that, and they won't even kill them. Era greu, bătea cu 3. 4-on-2. NaVi shut out of the sight, and Donk is coming for you. Oh, that's a rage-inducing way to go down if you're Bit, right? Like, swings out at top of the stairs, just wants to give Ramp a little jiggle, and that offers up that initial pick. And from that moment on, like, already, if you're NaVi, you have kind of bad feelings about what awaits you there in the remainder of the round. S-au gândit că fac fake pe mid sau că îl ghidușesc pe ăsta, dar a spamat ăsta pe mid. And you lose him on an info jiggle down towards the ramp. Still plenty of time left. Gives away that kill to the AWP, and the round just unravels on the back of it. Donk îi dădea prânzul și Magic îi dădea arme în game. Zici că un trade? Really important kill from Chopper on the entry, right? Like if he doesn't find that one, the jig is up. They probably get 5300 de like-uri, let's go! Let's go! Ah, nu știu, încercăm. Era mișto să ne batem azi recordul de 1000 de like-uri. Nu e târziu, dar dacă nu facem 6500-7000 acum, e greu să facem OP după să avem Vitality Coins. Nu e imposibil, dar... Spirit had theirs. Now NaVi want to turn. Blade's gonna weigh in. Complexity cu Apex 8-5 pentru Complexity. În partea cealaltă. Dalek de pambele control, mersi mult. Am uitat jumătate de oră fără like, bine că ai spus. Nu mă, Robert, eu m-aș freca și cum ați băiat la eu. Ei freca pentru like-uri. Let's see how a team like Spirit do
Nu, mă, nu, ce ai dau armă că le trage în continuu. Nu, bă, nu știu dacă simte neapărat presiunea, că poate să fie genul de copil care să nu intereseze prea mult, să nu simtă neapărat presiunea. Aia, joacă bine, joacă rău. Who cares? Depinde doar de el. Pare așa genul mai, nu prea pare neapărat cool. Adică nu cred că înțelege exact tot ce se întâmplă în jurul lui. E pur și simplu. So let's see if NaVi and that little chat with Blade giving them something to work with here. They're fighting for this mid control. Wonderful. In the connector with his AWP. Ok, deci ăsta e meta-ul cu smoke-ul ăsta așa. Spirit meanwhile were working their way up through the apartments as a four-man unit, looking like they want to try and get into this B site. Am înțeles care e schema acum, ați văzut? Te dă smoke-ul ăla care se acoperă aproape până la căruță. Interesant. Alexi keeps going for these jumps and has yet to be punished for it. Good info there as he sees Donk aggressing through the apartments. Oh wow, the AWP rotates out, they don't believe it. A mid take's coming in, but it's all a short split, it's all a B hit, it's just Alexi and not for long. Donk finds him, and JL with his back turner can come through the smoke. The flash, there's no play off the flash. JL gets a reload off, he goes hunting, chasing down Chopper on catwalk. That could not have gone worse. Wow, bravo, JL Băgel. somehow lives to tell the tale. Chopper with the opportunity to trade will not take it, and Spirit have to fight the market side. It's up to Shiro. Shiro and Donk still in the picture here, but Donk spammed out. Shiro brings it down to a clutch, and now it's Ema on the other side. Not quite seeing the market, but creeping through. He's got 2 kills to his name, so Shiro knows where he is and what he's working with here. Dancing around the site, Shiro tries his hand at the no-scope. And again, second time is the charm for Shiro as he puts up 3 kills in defense of this B site. And adds another clutch to the tally. He's been full of them today. And that one takes the lead for Spirit in quite a big way. Mai avut glanțele în 4 acum. Că probabil zică altfel un pic. Dar n-avea cum să mai încarce aici. Bro, dar nu e vorba de asta. Nu înțelegi scopul. Gen, nu înțelegi scopul. N-are legătură, gen. Mă rog, e irelevant. Mersi de donații. Nu știu, ești altfel de persoană și nu înțelegi exact de ce mă ajută like-urile. Și nu înțelegi, adică evident că nici nu mă urmărești decât în momentele astea, poate când joacă NaVi sau așa, de cred că te-ai uitat mai mult, ai înțelege exact care e treaba și de ce nu mai am gol și mai multe chestii. Dar mă rog, fie. It's ok. E bună runda aia, bă, era bună. Adevărat, care e faza cu smoke-ul ăla, ești nebun? Deci ești wonderful. Bravo. Așa. Am omorât un wonderful. Giving a chance to NaVi in a round that they have no business making super competitive. Not with all the room that Spirit had over towards B. Not that all. And yeah, there's a big ticket item right here, right in front of you. Wonderful. Does he want to use this? Doesn't want to throw himself into a retake. Instead, he's going to take a boost on up, boost on over. Missed shot from Donk on the AWP, but he follows up the second time around. Uite ce arme au aici, bun. Mă rog, cumva ar fi bine să-i omoare aici măcar, știi, să-i facă să facă full buy, cred că asta vor să facă. Să facă exit frag-uri. Mamă, dar salvează în kitchen. Nu cred că salvează în kitchen. Ai. Oh, Ema, just trying to make them die with the bomb perhaps. He doesn't tap it though, he's chasing and he might be the guy to fall to the explosion. N-avea armură, degeaba țineam acum. Deci ca să mai moare cumva, gen. Mă auzi bun pentru mâini mari peste 500 de ron. Și am eu Superlight 2, nu? Superlight 2 mi se pare un mouse potrivit pentru orice mână, pentru că e ușor, dar nu mi se pare aparat un mouse mic, adică iar pentru mâini mari, pana mea, nu știu, e 502, dar nu mi se pare neapărat de counter, ăla e mai mult de MOBA. I think Chopper's doing a great job of keeping mid pressure across these rounds, right? Like, I know he hasn't had the most success once he's actually got down the catwalk, but in terms of just keeping eyes focused here, as one man, he's never falling early. He's always kind of harassing with this util and giving the illusion that there's more in mid than really there is. And this time he gets that opener. The B site is Spirit's now, mate. It belongs to them. NaVi, the save call is immediate.
And it's far from guaranteed with Magic's already deep in the connector. Flash goes in. Lol, uite timing, bă. Uite timing, mă, incredibil. Oh. Vorbind de donk, dar e Shiro, mâncați și gura ta. Cred că e mai bine pe softul ăsta Shiro până acum. Gen, era super aproape parcă de donk după primele 2 hărți ca rating. Da, mă, nu chiar aproape. 1.44, 1.31, dar e bine rău Shiro, ce aveți? Wonderful just drops off now, but conceals himself in the nick of time. Has Shiro here. If he's able to remove the AWP, that would have been lovely. But it's Shiro to deal with Wonderful in that head-to-head, deny the AWP save, and really drive this one home. That NaVi, they're on that back foot again. Yeah, this is going to be Spirit picking up a dominant T-side of Ben. They're doing a great job. They're switching it up. They use the top mid smoke a lot and just a molly for window, right? Because we see that window smoke a lot of times is getting broken. People are jumping over it. Instead, they just smoke it delayed, and that gives them, you know, a different take and a better opportunity really to fight for that mid control. And so far NaVi has been struggling to find a solution for it. Ooh, here's the solution. Ben tries to dunk it, running it up mid on the CT side. It won't work. That one rifle is lost in no man's land. Dacă avea un nade acum să-l centreze pe chopper ăsta, dar unde să aibă? The close lip of it, and they found a kill through it already before. Another bit of aggression on the ramp side denied. And this round slipping through NaVi's fingers. Although damage has been done, Chopper's a shot from death. Să rămână na, că sunt bine na dacă vin și ăștia na aici. Dacă pierde NaVi sunt out. Nu, e primul meci și o să pice în lower. Dacă pierde azi, se joacă mâine la 8:30. Ce bine au ținut aici. A change of approach to some extent for Spirit on this map compared to Anubis and Ancient. We already saw two. Deci, ideea e în următoare. Mâine intrăm la 2:30 live, ne uităm la Gamer Legion. Mă rog, ne uităm și seara asta la Vitality, dar ca idee, mâine joacă Gamer Legion cu Volt. Dar celălalt jucător român pe care l-avem în concurs, în afară de Mihai. NaVi, dacă bat, joacă mâine la 8:30. Dacă pierd, joacă mâine la 8:30. Orice ar fi, joacă la 8:30 mâine. Deci mâine avem iar o zi full. Avem meciuri frumoase mâine. Gamer Legion cu Monte, după care avem Face cu Eternal Fire. Îi vedem pe toți ăștia care au crazy rounds. Crazy tournament. Cum pot să stream poză cu noua afacere al Mihai? Nistor e pusă pe Discord acolo, dacă te referi la IEM Apartments. Acest stream este pe un player și aș dori numele acestui player. E un player special făcut de SL. Nu e ceva care... Un player special, are mai multe audio-uri de astea. Dacă dau pe unul, de exemplu, n-am comentatori, pe 2 am și comentatori, are mai multe chestii de astea, mai multe șuste, cum ar veni, știi? E special făcut de SL. It's good for Spirit. The longer they can keep NaVi here, the better. Every round kind of hitting like a 2-for-1 right now. And so NaVi are feeling that pressure of playing from behind all over again. Nades down into the connector. Wonderful posted with the AWP on short, but no challenge from Team Spirit in mid this time. Not even Chopper there. Mamă, și vine ăștia. Trying to just keep up appearances. It is a full regroup back towards A. And so often when this has been the case, when mid, you know, has only had one player in it, or it's been a little light, it's ended over towards B. So we see an early rotate from JL. That meant there were 3 players leaning towards that B site, right as Team Spirit move out onto A. Bitfall's getting i-a dat flash email-ul bit și uite-te și tu ce line-up de lucruri s-a întâmplat. Break of the smoke almost on jungle. They got more nades to do it. Magic's putting pressure on. It's a good spam, but you need the kills right now. The clock is already ticking in Spirit's favor, and the util just keeps on flying. It's finally out, but the kills are not. Chopper finding Ema. Wonderful showing off the AWP in connector, and Don continues to put the pressure on. NaVi are falling apart right now. Wonderful just trying to escape through the con smoke, but he's still here in the open fighting. They'll spam him with a Tech 9. Shura coming hunting. He has ammo. His team are falling.
Oh, this is getting awkward, but yeah, Wonderful's running for the hills. That is a scrappy post plant there. As NaVi for a moment păcăleți, măi, au păcălit și acum s-au concentrat full pe mid, Heur tot pe mid și când au intrat ăștia, nu au avut un nade să spargă, să dă-alea, să dă-alea. Then all the kills come through from CT with about 15 seconds left as well. A lot of chaotic fights, you know, breaking smokes and whatnot. I think for Bit being in the side, and when an execute comes in, it's going to be really hard. He gets a flash, but isn't able to find a single player who's blind, and I think it was Zontix from Apps who were just able to get rid of him. Da, nu e neapărat ce l-au inspirat meciul lui Bit. Another great T side from Spirit. We saw it every single map. Was it 9-3 on both Ancient and Anubis? Ai care și răi, mă, chestii 14-5. Bine, și Wonderful joacă bine, da. And here's the B op duel. I think last round Wonderful had the best spawn, so he went for the cat jump. We'll see if he'll try his luck and go for the deeper angle. Doesn't look like it. Oh, Ima going to challenge under, and look who's here. He's got a good smoke in his favor, and Donk wasn't ready for a player push through. They won't find him. Chopper's behind the box. NaVi seemingly unaware. Bun, un entry. Hai, mă, 4 pistoalele și știi cum e. Doamne, dacă pierde NaVi, ce se întâmplă? Joacă mâine la 8 jumate. Doar că după, la orice best of 3 pierdut, sunt eliminați. E double bracket. Și e primul meci, adică nu e o problemă. Dar ar fi păcat să pierdă, care au avea, adică au bracket ușor din punctul bracket ușor. N-au vreo, au spirit și să zicem dacă îi bat acum și... confirms it with that spot. He sees everybody. Shiro's AWP reclaims the 4v4. This smoke break for Alexi nearly gives an open sight line. Mamă, se duce short. Nothing found, nothing gained. It's Team Spirit running up through the short side. Wonderful, right place, right time on this AWP. Once more, they're going to ask a lot of Wonderful here. Will he be able to stand and deliver? First kill connects. Any more in the chamber? Looking towards the apartments, but it's a dead angle. Everyone for Spirit is coming up through this short side. Nails the second. Wonderful. Can he keep this coming home for NaVi? Pushes up close. No scope, just misses. And that's when Shiro runs him down. 8 seconds left. Tap on the bomb. There's no winning this for Shiro. There's no winning this, as just enough time slips through his fingers. NaVi do manage a fourth. Deci ce lumea care nu e bun AWP-ul pe CS2 e și rosta, tătic, ești nebun până acum. Mi se pare că AWP-ul cumva a fost așa, nu e bun, dar a învățat lumea să joace cu el. Care e și ăsta de fapt la AWP și gen, de ce pare că nu e bun? Pentru că înainte, adică dacă mergeai un pic pe shift așa și trăgeai cu AWP-ul, aveai acuratețe, să zic. Știi, dacă mergeai pe shift, opreai și trăgeai. Acum trebuie să fii full pe loc când tragi cu AWP-ul și multă lume nu s-au obișnuit cu chestia asta și toată lumea, domnule, nu e bun AWP-ul, nu e bun AWP-ul, dar uite, sniper care joacă bine, ce ai? Și Nicodoz ăla la fel, i-a spart cu polarul și mulți, adică mi se pare că sniperul e back in the meta, mai ales acum că mai poți să spargi smoke-ul, mi se pare că e mare avantaj dacă să folosești AWP-ul. Te-i pe NSA să pregătești joace cu Vitality. Haide mă, pistoalele, bă, let's go. Da, și că vine Monesi rău de tot azi, bine rău de tot. 12-7 complexity, bat pe Apex, pe harta lor, deci probabil o să bată și pe Overpass. Let's go. Oh, ce aduceți? 6.000 de like-uri, let's go. Hai să vedem, pistoalele neapărat. E groasă fără pistoale. Let's go. Da, și Wonderful mi se pare că joacă bine la fel, adică sunt sniper care s-au obișnuit și e good. Let's go.
reacord. Din nou, un alt sniper care joacă bine, nu știu. Puțin cam și fonați, NaVi nu se așteptau. Bă, ideea e că, din ce a zis Alexi la interviu, păreau așa un pic că nu știu la ce să se aștepte, știi? Adică la modul, pentru că Spirit ăștia au jucat niște hărți până 2012, la sfârșit, acum o lună și ceva, ceea ce clar nu mai erau relevante, iar la concursul din spate, la Blast, unde NaVi au câștigat și au luat slot, Spirit ăștia nu s-au, adică au pierdut și au jucat cu Hali și cu încă unul de la Academie, că Magis și cu Donk n-au luat viza pentru 2000... Am greșit atunci, sorry. 2023 la sfârșit, în luna 12, mă gândeam a 12-a 2023. Deci în luna 12, în 2023, adică acum o lună și un pic. Au jucat în decembrie la Bad Boom Dacia ala sau ce concurs a fost ăla. Și alea nu mai erau relevante hărțile alea de acum o lună. Din decembrie. Da, mă gândeam la luna 12, de-aia am zis 2012. Că văzusem pe hârtăvă acolo când a fost concursul, în ce perioadă a fost, în luna 12. Și n-ați zis ai, NaVi practic n-aveau ce antistrat să le facă, cu oamenii au jucat total diferit cu Hali și cu ăla. În timp ce NaVi au jucat multe chestii și... a fost mai greu să le facă antistrat și ai văzut că i-au și surprins cu multe chestii, adică din Spirit niște juste șmechere ești de bun uneori. Plus că știți ce formă au și Shiro și Donk. He opens up with the first. Magic's only with 2 kills in the map right now, but he's got a great position. It will go undeclared. He takes one with him, rotates it here. Donk flooding out the market with the rest of Team Spirit, leaving Alexi in the clutch. A little goosh, but there's more where that came from. They'll run him down. No fear for Team Spirit, and the knife is out to finish the round. They might regret it! They will regret it! But Donk saves the day. Almost a disastrous beginning to this second half. Could you imagine? There was a moment there where everyone on Spirit, everyone felt nu pot să cred. That they would have given that one away, but Donk comes in right at the close, low on health, dinked earlier on, and lets out his war cry to let NaVi know that Spirit, they've got it this time. How is it a kid? I was going to say not messing around, and then I realized no, they tried to knife. I think Chopper was also out of ammo. Yeah, Chopper was. So I understand that he's going with the knife. Why is Zontix pulling out the knife? You're just get a trade. Just a bit of trolling, Yanko. I think Hallie took a timeout and said, if you guys do this ever again. How is I mean, fair enough. How is the kid the most mature guy there? You know, Între asta trebuie să pierdă meciul. Ce vreau? He's gooshed as well. That really could have gone wrong. It was one bullet away from dying. One bullet. Hey, that would have been the end. You would have been like, GG, well, GG, honestly. Well, far closer than it ever had any right to be. In Donk we trust. And similar to our last series, this is, I think, the first time in this series that a team wins both pistols, and it's on the decider again. So NaVi, without the bomb plant, goes for an eco, just a deagle on bit. Cum erau pregătiți și de schema asta, ce erau direct 3 acolo, n-ați văzut? Și aia, mă, mi se pare că au fost cu un pas în față overall așa Team Spirit, adică Ancient-ul l-au controlat cap-coadă. Și aici pe Mirage, pe Tero cel puțin, nu se știa NaVi să le facă, adică na, au fost totuși 3-2, adică au fost runde de bai pe care le-au avut, dar au tot câștigat ăștia. The pistol round, stick at the landing on the conversions if they do it. Să poate măcar să dea damage runda asta, ar fi important să dea damage runda asta. De că Mirage nu e Anubis să poți să iei atât de multe pe Tero, dar nu zic că e imposibil. La ce timing ai Zontix? Te bagi la 50 secunde în under cu MP9. Ok, au scos 2 arme, e bine. Ok, 3 arme. Bombs down up in the apartments right now. Both players for Spirit are playing around it. Wonderful moves in, looking for the kill, but the smoke in his way. That surely seals the fate of this one. There's no going through this and winning it. He's going to give it his damnedest, but there's the double swing out of the MP9s, and it's an ace for Zontix. Merge. Mamă, dar să nu-i dea AWP-ul ăsta lui Shiro, că au omorât 5 cu SMG-ul Zontix acum.
It's an op for Shiro. With the game Shiro is having, yeah. Bit ce ținea, nu se așteptau mă să se bage, nu vezi, se pregăteau să facă swing acum, se pregăteau să explodeze peste ăla la B acolo. Că dăduse la flash cum ar veni și s-a băgat ăsta în under, nu se pregăteau, nu se așteptau la asta, adică nu e un play la care să te aștepți la 50 de secunde, hai să ținem under-ul, că se bagă sigur, s-a băgat la 50 de secunde să ia info și i-a prins pe timing, poate îl țineau cu 5 secunde înainte, 10 secunde, asta e nice să faci. Mulți aveți impresia că vă uitați pe GoTV și ar trebui să anticipeze tot. Sunt chestii cu care surprinzi. Dar sunt chestii care poate nu merg de fiecare dată, dar când merg, merg. Și 4-5 prima rundă. Wow. El a avut până smoke prima rundă de arme și gata. Și gata. Guarantee of being able to bully Zontix a little bit over towards A main back on Anubis here when you get into the realm of middle and you've got a terrifying crossfire to try and Să mor de nu să fie Dark Horse direct Spirit concursul ăsta. Chiar sunt mega curios ce o să joace versus de fapt stai că e mai întâi complexity. In this one, Spirit look all the better for it. Up 5-on-3. Mamă, uite ce bine a scris Chopper ăla. The rifle round that NaVi are meant to try and launch a comeback from. They've only got MP9s to beat. Bravo, Gel. They do get up deep in towards the A site. Donk, a third kill in the round before he's silenced. There's still a man back behind Ticket they don't know about. Zontix dealt with over in jungle. This one's not done yet. Magic slips through, but just looks away. And it's Shiro versus JL. Shiro spams him! What? And he has been full of clutches all day, but that one takes the cake. It's a random spam to seal JL's fate, and it's what it does to NaVi. The bomb plant gives them a little extra cash injection here. It means it's not all over. It's not over on that one round, but they're left with next to nothing, man. And JL never even got to attempt his 1v1. Yeah, that was a great reposition for JL to move over there, to get into jungle. That would have been the perfect way to cut down a connector rotate. Bomb for him, and he just gets shot through first bullet. It was the death cam, I think, that gave it away, right? E cum e, când iese, iese. Să nu uităm ce rundă a luat Shiro. Trage un scop acolo lui Mihai, trage lui Bit rundele alea, deci a avut Shiro niște runde incredibile, ești nebun. Unfortunate for JL, really had a chance there. That was a 3v5. I mean, NaVi really needed that. Bă, dacă ar lua runda asta aici, s-ar putea face 11-7. Nu mai au bani deloc. Spirit ăștia n-au niciun șfanț. Rămas, mă rog, are Zontix, mă rog, e irelevant. Ar forța și ar face eco. Dacă iau NaVi runda asta 11-7, la 11-7 poți să te bați pentru overtime. Deci nu e neapărat over, dar dacă nu iau runda asta e groasă. Deci în runda asta 11-7, de la 11-7 poți să te bați pentru overtime, adică, na. Plus că la 11-7, dacă le sparge acum economia, la 11-7 ar trebui să mai aibă ăștia polar, dar depinde cum. Ok. Forget what I said. Painful nade to open. Bit's not having a great go at it either. And so to see him softened up when it looked like he was trying Forget what I said. Ăștia intră, sunt direct toți trei pregătiți. Someone who, in addition to Wonderful's clutch, like really helped drive home that previous map. He was having a lot of impact on Anubis. Falling silent here on the third. Bully down low to the util at the start of this round. He's going to try and make a difference now. It's a dink to open, but not a proper check onto Magic's. And so if that last rifle round was kind of the final ticket, the bomb plant enabled them a second chance, a shot at redemption, but it might get snuffed away here with very little to show for it. NaVi are down to 3. Ema lurking up through Con. Can he be the difference maker? He's going to have to go huge here. Back's turned as he makes his way out, but Chopper immediately silences him. And is it really going to be a flawless round that sends Team Spirit up on a 12? Match and series point is locked in. You could have had your doubts of Spirit when they capitulated in the second map, but those should be averted by now. This is an absolute statement win by Spirit. If they can close it in this fashion. Frustrated on NaVi, dejected at this point in the night, and maybe down to the lower bracket in just one round. Shiro has had a phenomenal series. Donk has
been delivering as we expect. And Chopper's T-sides have been Oh, și Zontix, dar și Zontix pare că a jucat super bine best of 3 ăsta, ești nebun. Gen a avut niște fraguri de astea, niște multe kill-uri importante rău Zontix. 15 și și Panobi și aici, multe runde bune făcute de Zontix. Dar ce mă, toți au jucat bine să mor. Gen toți au rating pozitiv, adică... Yeah, no one's actually here for Team Spirit, so still a route in, but Magic's back at the bench, nails that opener, and now Wonderful arrives with the bomb, but he doesn't have a teammate, doesn't have any control over the site, he doesn't want to go pushing into this, but look at the minimap, look at what Team Spirit are doing. They are boxing them in, Zontix low on health in the backlines, offers up a kill. Bun mă, bun, ce ai? Mult mai bun Team Spirit, degeaba știți, chiar au jucat mai bine. Chiar au jucat mai bine, au câștigat toate rundele importante, pana mea, 2 runde de pistoale, orice 2 clutch-uri 1 la 1. Ce vrei, aia e, toate rundele importante le-au câștigat ei. În prima rundă de bai, clutch-ul ăla cu IEM, pistoalele, mai bun, n-ai ce să faci, e greu să-i bați. Câștigi 2 runde 1 la 1 și pistoalele, deja asta aproape 8 runde, n-ai, e greu să-i bați. Ca bine, Giro, bun, Dong, strong. Asta este, n-are nimic. Lower bracket, chat, lower bracket. Bă, ăștia care ziceți că nu înțelegeți cum să așa, voi aveți impresia că, sau mă rog, nu știu cum să vă explic, nu vreau să sune gen în vreun fel sau altul, dar să știți că vă tot spun de un an de zile că toată lumea poate să bată pe toată lumea. Vă tot spun chestia asta și vă tot spun acest lucru, poate să înțelegeți că toată lumea știe să joace Counter, da? Nexus au pierdut astăzi 2 best of 3-uri, da? 2 best of 1, pardon, cu Airlia și cu 500, da? Echipe care, mă rog, nu sunt în top 100 acum, dar gen care au jucători buni. Aceiași Nexus i-au bătut pe Big, da? Iar Big ăștia i-au bătut pe Cloud9, pe Heroic, au pierdut cu Virtus Pro, cu Astralis, gen, da? Uite ce echipe bat, Cloud9, Heroic, da, i-au bătut pe ENS. Și nu știți de Heroic ăștia că au bătut pe Heroic că-s proști, că și Heroic ăștia la rândul lor i-au bătut pe Astralis, adică au luat hartă cu G2 astăzi, au jucat bine rău de tot, adică toată lumea poate să bată pe toată lumea. Spirit au avut un stil super potrivit pentru ce joacă NaVi, au spart de multe ori și gen, mi se pare că au fost 2 hărți în care NaVi nu au avut șanse reale, gen Ancient-ul și cu Mirage-ul. Chiar asta este, și că mai bine. Pe meci viitor să faci tricou cu NaVi poate fi. N-are mă treabă ce contează tricoul sau ce. Joacă bine și aia, n-ai ce să faci. Joacă bine Spirit ăștia. A avut domn cât ești 1.49. Dar au jucat prost, gen, uite, adică se vede cumva că i-au bătut cu aia echipă, că uite și tu și Beat a jucat, gen a avut rating 1.071, IM 0.67, Alexis 0.66, adică toți 3 au jucat cumva gen rău, tocmai pentru că i-au bătut rău de tot Spirit, ce ai? Bă, a avut noroc, Nexus n-a avut noroc, din nou, doar demonstrează faptul că orice echipă joacă bine. Eu înțeleg, Nexus a avut noroc corect sau nu a avut noroc, eu a bătut într-un best of 3, e greu să spui că e un best of 3 noroc, da? Dar, din nou, repet, când zic oricine poate să bată pe oricine, Nexus poate să-i bată pe Big 11-1 pe o parte, adică asta încerc să explic, se poate întâmpla orice în jocul ăsta și o să mai pierdă și NaVi meciuri cum au pierdut și alții, uite, Mouse ăștia, gândește că NaVi a spus, domne, NaVi sunt ultimii proști, gen, i-au bătut Spirit, i-au bătut 13-2, 13-6 pe Mouse. Voi realizați dacă ne uitam la meciul ăsta. Gen, NaVi au luat o hartă, au încercat pe Mirage aia, au câștigat ăștia niște runde importante, pe Ancient i-au bătut, nu știu ce, dar bă, nu știu dacă o să rască pe Mouse ăștia care erau locul 3 la momentul respectiv, i-au bătut Spirit 13-2, 13-6. Acum 13 zile, adică n-ai ce să faci, gen, mă, oamenii chiar joacă bine. Chiar joacă bine, adică nu sunt o echipă și cumva mi se pare incredibil că Shiro ăsta n-a vrut să meargă la multe alte echipe care păreau mult mai promițătoare decât Spirit. A intrat la Spirit și sunt efectiv mondiali oamenii momentan acum. Pe lângă că da, și mi se pare că e vina luant. Deci au ales Mirage, păi ce puteau să aleagă, mă, frate? Că în condițiile în care au... Dacă ne uităm la veto aici la... Stai. Deci ne uităm la veto, gen, ziceai că se joace overpass, nu?
Nu știu acum mai apar hărțile head-to-head, nu mai apar hărțile head-to-head. Adică, ești NaVi, da? N-ai pierdut niciun meci în 2024. Ei bătut pe G2 ultima dată la 5 runde pe Miraj. N-alegi Miraj că ți-e frică de Spirit, adică gen n-alegi o hartă pe care te simți tu cel mai bine și alegi, lași overpass ultima hartă și toată lumea ar fi zis după, dar de ce n-au ales? Eu zic că veto a fost bun, nu a fost problema de veto. Nu a fost mai bun. Nu știu când se va rupe forma, cândva se va rupe forma, cândva se va rupe forma oricărei echipe. Best of 3 ăsta a fost mai bun, n-are sens, adică... Na. Dar NaVi nu se elimina, sunt în lower bracket, nu. Sunt în lower bracket, o să joace cu pierzătoarea dintre Complexity și Apex. Mă rog, pare că o să-i bată complet. Deci NaVi cel mai probabil joace versus Apex. Doar că acum e în pressure, ești nebun, că acum orice best of 3 te aruncă din concurs. NaVi joacă mâine la 8:30, dacă bat joacă luni la 8:30 and so, adică o să tot joace. Iar ei acum nu au voie să piardă. Teoretic pe bracketul lor, eu zic că Spirit, la cum au jucat, o să-i bată și pe Complexity. Dacă Complexity bat aici, eu zic că o să fie Falcons cu Complexity, iar NaVi teoretic o să se bată dacă... Mă rog, stai că după e posibil să dea și de Eternal Fire și Eternal Fire mi se pare că au o formă bună. O să vedem, o să fie... Mi se părea mai ușor aici pe upper bracket, fără pressure, fără alea să ajungem în play-off, dar să vedem. Deci aleg cel mai des Anubis și Ancient. Ancient au ales o adversar, iar Anubis este cea mai bună harta lui NaVi și n-ai normal să... Dar te mai uiți și joacă și ea, bă, din nou, eu dacă eram în locul lor, eu aș fi ales în continuare Mirage, pentru că Spirit au 90%, dar au 90% jucând cu MYPR, cu Furia care sunt paletă, adică n-au avut atât de multe echipe. Ok, au bătut pe Mouse, dar sunt rezultate de acum o lună de zile, nu înseamnă neapărat că gata o să fie. Dar eu nu mi se pare prost, repet, nu mi se pare prost, adică nu poți să zici că lași ultima hartă, o banezi doar că că se pare ție ca un 91%, că probabil au jucat prag, știau ce joacă sau nu jucau, nu mi s-a părut veto greșit niciodată. Nu mi s-a părut niciodată veto greșit, adică mi se pare că din moment ce NaVi au ales să joace Mirage, poate Spirit s-a așteptat la overpass, poate au vrut să surprindă cu Mirage, dar eu știa, uite, au avut 6 win-uri la rând. G2, Complexity, Virtus Pro, toate echipele așa. A fost bine, acum au pierdut cu Spirit, care, nu sunt din nou, echipă super bună, sunt proști. Aia, n-are nimic, ești de bun. Rezultatele alea de acolo lună erau cu Arfrost? Nu știu, chiar nici știu. Astea erau cu Arfrost? Dar chiar, uite, ești de bun, nici măcar nu erau cu Shiro, erau cu Arfrost. Ca idee, adică te iei după ce? Că Spirit cu ăștia au jucat... Ce au jucat pe Mirage? I-au bătut pe Entropic Derby pe Mirage. Nuke. I-au bătut rău pe Mouse, cred că pe Mirage, parcă dacă s-a jucat Mirage. Da, i-au bătut pe Mirage la 2 runde pe Mouse. Dar, na, poți zice online, nu știu ce, adică, nu poți să iei neapărat reper. Aici n-au jucat împreună. Deci, practic, ei în line-up-ul ăsta full cu Shiro, în care, cu siguranță au schimbat niște chestii, au jucat 2 hărți. I-au bătut rău pe Mouse și cu Entropic. Degeaba ziceți că nu trebuia să aleagă că aveau 91%, dar chiar, să uite, punctul de vedere, aveam impresia că Shiro a intrat de mai de mult, că a fost mult fără echipă. Da, și ca bine și Shiro și Dom. Plus respect bun. E vă Radu, Ștefan, Mascu, mersi frumos. Bă, dar n-au venit de la tier 2, bă, n-au venit de la tier 2 Spirit. Voi nu realizați, ei au câștigat Bad Boom Dacia, concurs de 300.000 în Dubai. Cu Virtus Pro și Bad Boom ăștia care și ăștia sunt locul 16 mondial, cu Furia care sunt locul 10 mondial, cu Cloud9 care sunt locul 8 mondial și cu Virtus Pro care sunt locul 4 mondial. Și cu Astralis care, mă rog, zicem că era primul lor concurs. Și Gamer Legion care, n-au venit de la tier 2 Spirit, asta încerc să vă explic. Nu, gen, aveți impresie greșită despre această echipă Spirit care a cam jucat la fiecare major, ești nebun. Are play-off-ul la major, nu-i pare echipă de tier 2. Este echipă de tier 1, nu e S-tier, atenție, nu este S-tier, dar nu este echipă de tier 2. Dacă în urmă la atâta caperatură, bă, ce vrei, bă, e un copil, ești nebun, poți să te super pe el că urlă omul. E un copil, ce ai? Hai cum să te super pe el. E un copil, ești nebun, hai cum să te super pe el.
Te dă pe spate Donk? Bă, nu mă da pe spate Donk, frate. Eu știam că joacă bine Donk. Voi asta înțelegeți. Gen, voi care aveți impresia că vorbesc de rău sau de bine de Donk sau ceva, vă uitați că eu am pus clip acum 2 luni cu Donk. Clipul ăsta pe canal e pus de pe 10 noiembrie. În 7 zile se fac 3 luni de când am postat clipul ăsta cu Donk. Da, Donk, uitați-l, Donk. Jucând la Spirit Academy, Team Spirit Academy, uitați-vă și voi Team Spirit aici, deja la echipa mare. Uite, aici îi băteau pe Apex, îi cocoșeau pe Apex, avea Donk 28. Adică eu știu de Donk de mult timp. Faptul că aveți impresia că zic ceva de el de bine sau de rău, dacă zic de rău și că, domne, e cel mai bun, e băiatul la păceat, atent, e fratele lui, are acțiuni ceva la, nu știu, la firma care îl reprezintă, face. De ce vorbești așa de... Dacă zic de bine, domne, prea ridici în slăb, dacă zici de rău, adică, înțelegi, eu știu de el de 3 luni de zile, adică omul chiar e foarte bun. Chiar e foarte, foarte bun. Nu are mă treabă, gen, urlă că i-au bătut, na, câștigă, na, nu mi se pare, bă, repet, e partea cu urlatul, nu mi se pare deranjat, am prins perioada 1.6, mi se pare marfă partea cu urlatul. Nu știu să vedem Complexity? Pe a început Complexity? Nu cred că a început Complexity. Stai că s-a pus... Bă, chat, până începe Vitality cu ENS, adică în 14 minute ne uităm la Complexity, bine? Până începe, că n-are sens să nu... Dar Arcadian urla, ce părere ai? Din nou, urăm toate echipele care joacă împotriva lui NaVi sau Game Legion sau alte echipe românești, dar asta înseamnă că e ceva rău. Mi se pare că e o chestie marfă care se întâmplă. Mi se pare entertaining faptul că țipă unul sau altul, decât să fie toți așa, mutanți. Nu știu dacă la Valorant, de exemplu, nu se întâmplă sau așa, dar mie mi se pare entertaining chestia asta. Bă, plus că, v-am mai spus, în general când e presiune, a zis-vă că oricine poate bate pe oricine în interviul la care ai dat acum. Nu, frate, eu le caut scuze lui NaVi. Bă, nu caut, frate, scuze de nimănui. Eu încerc doar să vă explic cum funcționează jocul ăsta și, na, înțelegeți și voi că sunt mai multe părți și vă zic de mult timp chestia asta cu oricine bate pe toată lumea. Iar ăștia care n-ați urmărit scena sau n-aveți idee de scenă sau ceva, înțeleg că vi se pare că au venit ăștia de la tier 2 sau ceva, dar Spirit ăștia chiar sunt... mereu au fost buni. Adică, na. Nu e niciun val de hate asupra lui Donk, bro. Crede-mă, nimeni de aici de pe cea sau care îl urăsc doar așa la mișto, că gen că țipă, că dalea, domne, nu supăr, nu să alea. Chill, că nici pe Simple nu suporta nimeni până să ajungă numărul 1 mondial și pe care îl iubește toată lumea. Și acum nu-l suportă unii și îl fac. Într-un fel sau altul. Dar știi că și la Simple era la fel. Să nu uităm că nu era cel mai iubit jucător, că era toxic, nici nu juca atât de bine, juca un meci bine, un meci prost, un meci bine, un meci prost. Grim zici că e gâdat de la antrenat, nu zici că e mititelul de la Craiova. Bro, eu nu mă contrazic cu băieții ăștia, încerc să le explic, voi asta nu înțelegeți, voi aveți impresia că am eu un interes ascuns și că vă încerc să vă manipulez sau așa, nu încerc să vă explic cum stau lucrurile, gen, care treaba, că cunosc perspectiva de jucător, pro, mai vorbesc și cu Mihai, înțeleg, urmăresc de atâta timp, mă uit la concursul de la 1.6 de până 2011-2012, nu le mai zic și eu greșit poate sau nu le înțeleg sau nu le prind din prima pașă, dar încerc să vă explic cum stau lucrurile la nivelul ăsta și care că sunt niște diferențe mici rău de tot. Uite, poate dacă mai joacă un best of 3 acum NaVi cu Spirit, o să vină cu un alt veto, poate un alt plan și poate o să îi bată NaVi, poate îi mai bată toată din Spirit. Dacă Zivo locul 1 mondial zice că toată lumea poate să bată toată lumea, uite, în interviu acum 2 minute, neștiind ce zic eu, da? E clar că e foarte echilibrată scena. Ce băi, mi se pare marfă că e entertaining to watch. Mi se pare mișto. Astralis, 4 jucători în top 20, n-au prins. Bă, n-au prins concursul ăsta. Te aștepți vreodată la așa ceva? Mi se pare mișto. Păi, bă, frate, nu știu ce se poate pentru voi, n-are sens, frate, să explicați oamenii ăștia care poate o să se uite în continuare la mine și poate o între ei înțeleg. Și eu consider că e important să încerc să le explic lucruri. Că așa, hai să ne explicăm, hai să ne înjurăm, să-i luăm tot timpul la mișto, să o ținem doar pe a noastră și să nu explicăm oamenilor de ce am ajuns la niște concluzii sau ceva. Și să ajungem să, ori să vorbim noi o bulă de oameni, ori să încercăm să le explicăm altora să înțeleagă și ei, nu? Adică, cred că tu n-ai idee, tu n-ai prins perioada aia din 2019-2020 când au început concursurile și mă chineam să le explic că are sens să te înscrii la un concurs, chiar dacă pici cu o echipă bună din România în primul meci și pierzi. Sau nu trebuie să intre toți 5 pe server ca să înceapă meciul și să nu vă luați forfeit, gen. Tu n-ai idee de unde am plecat cu explicatul ăsta. Faptul că acum explic detalii de-astea la tier 1 în condițiile în care acum 4 ani încercam să le explic cum se scrie la un concurs, mi se pare un progres.
Dar, din nou, voi aveți impresia că tu dacă ai auzit asta pe live, tu o să știi, adică dacă ai auzit tu chestia asta pe live, toată lumea o să știe lucrurile. Nu e așa, adică oameni care intră 10 minute, 15 minute, 20 de minute, au urmărit o match toată viața lor și au o impresie sau ceva, încerci să le explici. Ceea ce le dăm hai tuturor care, că poate unii chiar au o părere pentru că nu urmăresc. Dar asta nu înseamnă că nu putem să le explicăm, nu? Ce folosesc jucătorii? Bă, în general se folosește Teamspeak pentru că mănâncă foarte puține resurse. Da, mă, unele chestii mai sunt și de bă, logica asta comună, este o chestie logică, e o chestie relativă. În funcție de evenimentele pe care le-ai avut în viață, în funcție de lucrurile pe care le-ai trăit sau ceva, ai o logică a ta. Fiecare om are o logică diferită. Logica asta comună între mine și tine nu e aceeași logică comună pe care o am cu o altă persoană. Înțelegi? Sunt chestii relative astea. În funcție de cât ai urmărit, în funcție de mai multe chestii. Ai vrea să încerci spot guesser pe stream? Alea de la Blast? Le-am făcut la Blast mereu pe alea. De ce părerea că jucătorii ruși sunt mereu la un alt nivel? Bă, mi se pare că rușii au ei un sistem acolo, ceva, un counter pe care îl joacă, un stil de counter care e bun. Adică nu au echipă top în momentul de față, dar gândiți-vă, bine, sunt și foarte mulți odată. Și atunci când ai foarte mulți jucători, e și ușor să găsești jucători buni, cumva, adică înțelegi ce vreau să zic, că na. Sunt foarte, foarte mulți, dar... He's trying to recover this one. Oh, and he nearly planted in front of Nork. Lol. And Jacob's done it. Oh god, that's a tilter. Oh, Jacob has just devoured the hopes and dreams of Ideea e că dacă stai să te gândești și deși sunt cei mai mulți jucători de counter și toate avantajele astea pe care le-au dat de faptul că sunt mulți, nu prea au dominat counter așa, adică au avut Gambit aia o perioadă în online când au rupt. În rest, cine? Că na, au fost terele lui Astralis, au fost francezii buni, polonezii, brazilienii. După a venit perioada asta de internațional, dar în echipele astea internaționale n-au fost neapărat ruși, să zici că, adică înțelegi ce vreau să zic? Au jucători buni, corect, dar mi se pare că lipsește oricum ceva și de acolo din moment ce n-ajung să... Adică în atâția ruși să nu faci tu o echipă care să fie foc. Adică Spirit asta pare the next big thing, adică Cloud9 nu știu ce să zic, sunt super dezamăgit așa, mi se pare un pic, nu vreau să zic paycheck stealeri, că nu cred că se joacă la mișto, dar nu știu, ceva lipsește acolo, nu știu care e faza. Ce prostie Apex la interviu? Dă-și tu un clip cu ce a zis. Că poți dai clip, mi se pare 2 minute pe Twitch dacă a zis ceva. NaVi cu perfectul și electronic. Da, dar nu erau full toți, adică asta încerc să zic. Eu nu mi-aduc aminte să fi fost NaVi 4 ruși. Poate au, nu mi-aduc aminte, cred că 3 au fost și mai mult. Au fost cu Bumici, perfectul și electronic, nu mi-aduc aminte să fi fost niciodată 4. Adică mereu au fost simple. Parcă era ba Edward, ba Zeus, ba Samdai, ba ăla, cum zice copilul ăsta ultimul de s-a jucat la ei. După a venit Beat, adică nu cred că a fost niciodată mai mult de 3. Inspirii nu sunt full, dar 4 mi se pare, nu? Năpălă, da, așa, năpălă, da. Premii, perfecto, Bumici și electronic. Au fost așa cu premii? Ah, da, cred că aveți dreptate, da. Da, ok, da, a fost perioada aia, într-adevăr, dar... Atât, în afară de asta nu... Mă rog, și Gambit... Sunt oricum acolo, constant, mereu au jucători, adică mereu, uite, și Monesi și jucătorii, au reușit să Morojana, de unde să aleagă din toate punctele de vedere. Never say never. An in-game leader dies every time you say you can't lose to a force by Alex. Okay, that's nice. It's going to be a very tall order. It's not going to be... Oh, lol, începem 7 minute meci. Never mind. Am impresia că începe acum la și 45. Very vogue at the moment, say from the traditional flashes. Oh, Floppy so very lucky to get away from that one. Sense swarming in aggressive city position. They are fighting for sure. 14-30 Gamer Legion versus ce jucau Gamer Legion chat? Monte. Oh, ne-au spus Monte ce jucând de 100 de ani, ești nebun.
Ok, deci mâine la 2:30 avem Game Legion cu Monte, după care o să vedem Eternal Fire cu Face, care mi se pare mie și super tare, și după care avem NaVi cu cine pierde de aici. Dar o să ne uităm la ENS cu Vitality. Chiar sunt curios dacă ENS ăștia, dacă care e nivelul lui ENS, că o să se vadă aici cu Vitality care e nivelul lor. Da, perioada aia gen pandemie, post-pandemie a fost bună pentru CIS, într-adevăr, au fost gambite aia Rising rău de tot. De 300 Lite de la Logitech e decent, da, e cel mai, adică un mouse bun de buget. Îți recomand și G102 dacă n-ai buget de ăla, adică mouse buni, o formă bună de mouse, mi-mi place forma aia. Un preț bun. De 0 score Vitality, vedem. On its way, 20 seconds, hiding on the side, needs to be a deep clear from Halzak, no one's looking. 95 de clanuri pe Jaxy Clan, 95 de lobby-uri, poate, mă. Zatsunito cut down, should be the plant from JT. Complexity, they get that bomb down this time. And Nork and Jacob struggling to find lethality. Cole break the cycle. Am luat-o la Zaya de la Mega Image la microunde și am băgat-o la microunde cu tot caserolele de aluminiu și nu a băbuit. Bro, nu e nicio caserolă de aluminiu, e un carton ceva în care vine ea. Ea vine într-o cutie de carton, după care ai o folie de plastic pe care o rupi și rămâne ea într-un carton așa și în cartonul ăla o încălzești, să știi lasagna, Adrian Popa. În cartonul ăla o încălzești și aia e. Da, NaVi joacă mâine cu... Băi, eu cred că joacă cu Apex, sincer. Adică dacă i-au putut Complexity pe harta lor și Complexity deja au început așa bine pe Counter, nu cred că poate să întoarcă Apex pe harta asta, sincer. Cred că o să fie 2-0 Complexity aici. Cota 2-23 se o mapă versus Vitality, o cotă mică, dar hai să vedem cine știe, poate prinde iar meciul cu voi, cum a fost cu Astralis. Alex Popescu, Silvirat, Marius, mersi frumos, Opop. On a map like Overpass, so the primary Swedish sniper will need to operate without it. So doing it the hard way, the Complexity have eventually put Apex right where they'd like them, and Apex gone for a big old stack over towards. Nu mă, ce ai cartonul ăla, ești nebun. Că dacă îl spai să ai, bă, chiar mă dau de foarte mult timp. Bă, legit, singurul, gen real talk, singurul deodorant pe care l-am încercat și pe care mi l-ați recomandat voi era Borotal cu ăla, nu știu ce. În rest, cu orice m-am dat în afară de Old Spice, bă, gen mă dădeam și 3 ore miroseam a transpirație sau începeam să prind un miros nașpa. Ăsta a fost singurul deodorant Old Spice care m-am dat și care chiar persistă pe mine, pe pH și pielii mele și îmi funcționează mie. N-am încercat Borotal cu ăla și pe ăla mi l-a recomandat lumea și mai era unul de ăsta care era ceva prea transpirația, nu știu, dar în rest tot ce am încercat nu m-a ajutat deloc, no joke. Adică, nu, am încercat nivea, gen, nu, crede-mă. Stick, bă, am încercat orice se poate, ești nebun. Toate brandurile astea așa. Old Spice-ul cu Val nu l-am încercat o perioadă că am zis, bă, da, nu știu, aveam o percepție de asta. Și la un moment dat aveam unul primit cadou, unul roșu și așa, și hai să mă dau cu el. Și m-am dus la sală, nu miroseam urât, gen, adică la un transpirație, dar nu miroseam urât. Și am zis, ok, și am testat așa și mi-a ieșit seama, bă, vezi că nu, e bine, gen, adică la modul, nu mai ești dihor. Am zis, ok. Dar nu cred, adică nu vreau să o luați asta, domne, că le fac reclamă sau ceva, adică la modul, poate să nu funcționeze la voi. Înțelegi? Nu e niciun full deci nu o să știe nimeni niciodată de la Old Spice că am vorbit de chestia asta pe live. Nimeni niciodată vă garantez 100%. Cine crezi că se uită după 4 ore 44? N-are treabă, am zis real talk, adică direct, nu joc. Da, păi nu miroseam urât, ce na, de obicei se întâmpla. Cred că Perspirex era la celălalt, da. Din nou, poate pentru voi nu o să funcționeze, dar pentru mine chiar a funcționat. Și a fost gen super relaxant. Și eu da bană la mi l-a recomandat cineva, da. Nu știu dacă e neapărat sănătos să-ți ardă vaporii de la sub braț, dar și ăla, da. Nu Perspirex, nu Perspirex. O da bană la Odaban sau Borotal cu alea. Alea erau gen la serios, dar am zis, bă, am Old Spice să-l încerc. Dacă nu merge, gen mă duc pe alea mai medicinale, mai nu știu ce mai de-astea. Da, contează pe aia și organismul ce mănânci, mai multe chestii. Nu, de-aia zic, adică nu luați ca și cum... Am zis eu asta și e literă de lege. Cine știe, habar n-am, dar chiar am fost mulțumit.
looking very tidy for Cole. Jacob opting for Con this time, so he'll have a bit of a head-to-head with Grim as this round transpires. 2-1-2 once again. Oh, the flash. Dacă și-am purtat zic la subțioară, hai că da. Aș că n-am videa. Au jucat. For any B aggression and was offered up something, but now we'll have to reroute elsewhere for a pick as establishing the map control. Elige. Chat, începe meciul în partea ilaltă sau mi se pare mie? We saw him hitting a few bangers up long already in this matchup. Resides over towards nu miroase bătrân. Nu mă, ce o miroase șmechere rău de tot. No joke. Du-te vreodată prin magazin și dă-te cu ele, ce că nu știe nimeni, mă rog. Uite dacă le miroase. Mă rog, ce-i de nu, dar cu Delma e altceva oricum. E tier premium. Începe într-un minut? Ok, hai să ne uităm acolo. Că aici, deci ideea, NaVi joacă mâine la 8 jumate cu pierzătoarea de aici, cred că o să fie Apex. Dar hai să vedem aici, chiar sunt curios ce nivel au... Că vreau să mă uit pe feed-ul ăla. So Josh, just backstage you're saying, yeah, Vitali's going to lose this, it's not going to go their way. No, I'm kidding. You've got about... Gata. Am pregătit ăsta. Da, asta zic că depinde de pH. Poate să meargă ceva, poate să nu meargă, chiar să mor. Depinde ce merge pentru voi. Poate să meargă, poate să nu meargă, adică, na. Ce mi-a zis lumea? Bă, ia-l pe ăla, a mers tot la asta, m-am dat. Pe 2-3 ore pleca miros. Dă-te cu ăla, la mine a funcționat 2-3 ore, știi? Și aia, depinde care s-a nimerit, care... Eu v-am zis asta așa, gen real talk, la modul, dai seama că puteam să văd de treabă în continuare, făceam ce aveam de fotbal spy și era, dar v-am zis că gen, la mine chiar a funcționat și mi s-a părut insane, gen bun, adică... Operația cu laser. Ce colecție de parfumuri ai? Bă, sincer... Dar legat de parfumuri, te-ai și spălat înainte? Îmi plac multe parfumuri, adică nu știu, nu pot să zic că am neapărat un tip de parfumuri. Dar am testat, am primit 2 cadouri de ziua mea, nu le-am cumpărat, le-am primit la boutique, cred că se numește asta, și din ce am înțeles sunt parfumuri care au mult mai mult ulei în ele. Și alea, adică comparativ cu orice alt parfum pe care l-am din Sephora, Douglas sau care sunt, parfumuri gen Sauvage, Isele de-astea, alea sunt singurele de la care în ultimele 6 luni de zile am primit complimente. Gen că miros bine. Nu știu, poate că sunt altfel de mirosuri, că nu sunt la fel de comune ca celelalte sau nu-mi dau seama că care e faza, poate sunt persoane care știu mai bine sau așa, dar alea, gen, de la alea chiar am primit mult mai multe complimente față de astea, care sunt, nu știu, că n-au, chiar nu știu, alea sunt mici așa, adică, unui pătrat așa mic și unui cerc, un capac negru mic. Da, zic, nu mai cumpărat, bă, am un Sauvage de mult timp. Ultimul l-am primit cadou de la părinții mei și l-am deja de vreo... Cred că l-am din pandemie, sincer. Sauvage-ul ăla, adică... Am și la noi de om tot așa primit cadou, adică cred că ultimul parfum pe care l-am cumpărat a fost, vă și zic că n-a fost, ultimul parfum cumpărat a fost în 2016 sau 2015, luat din Sephora, din Băneasa, Dior Sauvage. A fost ultimul parfum pe care l-am cumpărat. De atunci nu mi-am mai cumpărat niciun parfum, toate le-am primit cadou. Adică la modul, eu nu am fost niciodată genul, că sunt persoane care au mai multe parfume, acum am și eu, dar le-am primit cadou, adică eu dacă am un parfum, mă dau până știe lumea că ăla e mirosul meu, sunt în spatele tău, știi că miros a parfumul ăla și ăla e, indiferent că e, dacă îmi place mie, eu cu ăla mă dau, știi? Dar eu n-am treabă că toată lumea are Dior, mie îmi place mirosul de la Sauvage, de exemplu, adică nu mă deranjează care toată lumea. Atât cât miroase bine... Oh, Fabian, Dong nu s-a apucat să joace versus NaVi azi. Dong joacă bine de mult timp. NaVi mai are șanse că ce? Da.
two players in particular speaking English for the first time on a team, right? In Goofy and in Kylar. Hades at least had already been with Ents. That makes total sense. I mean, it just, at first it took me off guard, but the more I kind of give Ents some credit... Man Million, da, și de la, și Man Million, am primit odată un cadou. Și din nou și el îmi place, adică nu e un miros nașpa, că poate să mai pixi lumea de el sau e prea comun sau ce, dar mi se pare miros mișto, adică, da. That got screwed over big time, and they had to come up with rosters within a matter of days to make it for the RMRs. Da, v-am zis că de la alea chiar am primit mult mai multe complimente față de celelalte, dar alea sunt și mai scumpe din ce am văzut, adică 1300 de lei, 1400 de lei un parfum, depinde, 1200 de lei, adică aproape dublu, știi, sau dublu față de un parfum din Sephora, de exemplu, dar am văzut că cum se văd pe piele, parcă sunt mai uleioase așa cumva și cred că de-aia persistă mai mult mirosul, nu știu. Care e faza? Eu ca mecanic am parfum Dior, ulei plus benzină, n-are unic. Under way better circumstances, and we'd still be impressed. Well, circumstances looked good here in round 3 for Ents, and suddenly we're talking așa costă parfumul de la casă de parfum. Da, nu am cultură în zona asta prea mare, adică când am văzut alea, eu nici nu intram în alea, gen în beauty, când alea nu știu ce, dar am auzit așa la discuții, la de-astea, gen, eu credeam că toată lumea așa din Sephora și din Douglas, nu știam că există ceva mai, adică... Another instance of the talent that goes from the top to the bottom of Vitality. 4 players coming through with a ceva de nișă am dat, deci băi, n-am cumpărat niciun parfum ca idee. Deci nu mă întrebați prețuri, că nu știu, pentru că eu ultimul parfum azi l-am cumpărat acum mulți ani, 7-8 ani. De rest am tot primit de ziua mea câte unul și nu, cât o să mă dau să cum. Dar dacă am primit într-o zi de naștere 3, tot îmi ajung, știi, și tot, na. Am ceva un la nu-i de un om de ăsta, nu știu ce, Yves Saint Laurent, cred că se numește. Sau, nu. Cred că am și unul se numește Yves Saint Laurent și unul e la lui Dulom, ceva de genul, parcă sau e același parfum, dar sau nu mă pricep. Am un Sauvage, am și un 1 million de ăla, am astea două de Vans de sunt astea de la case de parfumuri, cum se zic. Cum se zice, am și un arabesc. Am și un Versace roșu. Da, nu știu, am vrut și 6-7, dintre care 4 sau 5 sunt primite anul ăsta. De ziua mea. Toată lumea a zis, bă, ți-au parfum. Am avut și un Tom Ford de la tot și a primit cadou ceva Tobacco Vanilla sau încă mai am, mi se pare. Bă, n-am zis, mă, că eu nu am cumpărat parfum, nu mă întrebați dacă am testat, că n-am zis să știu cum mirosi, ești nebun. Dacă vreodată ne ieșim cu Finu să-mi trească, Finu are 700 de parfumuri, no joke, cred că are 50 minim. El chiar știe și el mă întrebați degeaba dacă eu nu mi-am cumpărat, chiar nu știu ei, mai mă întrebați ce am avut și arma din oraș, mult mai avizat, dar chiar nu știu, că nu mi-am luat, adică... Na. Easy for him to get this opening duel versus Diha. You want a strong start from each of the individuals of Vitality, and I think we're going to see levels of confidence come out from Vitality this evening in the sentence ahead. Plays like this one from Flamesy, who goes down ramp, who's got a advantage over da, și ăla e din nou primit cadou la un moment dat. Forward and giving him all the info he needs to keep him locked off. I'm sure Ents right now just feels suffocated here in the 4th round. Acum, dacă uite, să mi se termine astea două de Vans, că sunt mai așa, dacă mi se termine, probabil o să-mi iau unul din alea două, că îmi plac amândouă și mi se pare mișto. Da. Mai durează, deci nu. Te recomand să merg dacă să mănânc dacă merg la București. Spana, depinde ce vrei să mănânci, nu știu. Apex kicks it off. Diha, you know, doesn't play Xbox with the headshot. Cine-ți face ție cadouri, dar se pricep? Pana mea și... Na. Dacă eu nu mă pricep, alții poate să mai înclinați spre zona asta. I-au calmat un pic. Eu am parfum ce pe zic, top, regele. These poor guys don't even have a flashbang. And a round without a flashbang is barely a round worth playing, Mohan. I know, like $50? Because he could have been blind. Well, okay. Maybe they paid one of his teammates.
Oh, God, it's good. It's good. It's just pistols, but it's a nice sign for Mezi, I think, to have an uptick at the start of this map. Mezi is, I would put him in the same boat as Apex, finishing the year strong, giving us these high hopes that Vitality are untouchable, and then a quick dose of reality, as this year wasn't the best, but Inițiar de o șarmie bună din București, care era, am uitat denumirea, pana mea, nu știu, agenda astea care nu sunt așa comune, cred că vorbeam de, cum îi zice mă la aia, dăm pe pești de ordeni, scapă. Zema Food, cred că la aia mă referam, care e mai așa, știi? Care e mai necomun între celelalte, adică nu Nicu Bal sau Bristor sau Socului sau Genin, Fendi, astea, știi ce zic? Zema Food aia e de încercat, dar nu știu dacă livrează la tine. Și urma la Savi, n-am mâncat, bă, la Savi, eu am stat vis-a-vis de Savi. Și la Graș e bună, și la Graș e bună. Eu n-am prins shawarma la Savi. Eu am avut o perioadă în care mâncam foarte mult de la Savi de acolo. Ei au și de la și biliard și au avut și sală de net. Mă duceam că era meniu 18 lei ceva de genul și te duceai și îți dădea meniu cu piept de pui, ți-l făcea pe grătar, cartofi prăjiți și salată și, mă rog, salată de varză și castraveți murați. Dar era fresh, adică la modul îți făcea pieptul de pui, ți-l gătea pe loc, cartofii ți-l făcea pe loc, era totul fierbinte criminal, ești de bun. De seama și cartofi și piept de pui congelate înainte, dar gen bune rău. Mă duceam acolo, mâncam des, ești de bun, mai ales când aveam zile și mă jucam sau așa, pam. Plăteam doar 12 minute până îmi făcea comanda, mă duceam înapoi criminal. Și când stăteam acolo, tot așa mai mâncam, că era piața lângă. Era la, nu știu dacă se zice pe Titan careva, era un cornel kebab ceva de genul și avea un șnițel la 6 lei. Absolut criminal. Până și în ziua de azi nu înțeleg cum putea să fie șnițelul ăla în locația aia care nu-ți prezenta nicio încredere. Absolut criminal. Un șnițel așa crispy peste multe șnițele pe care le-am mâncat. Bă, criminal, ești de un se topea în gură, incredibil. S-a dus mama acolo, la cer rețeta, n-am vrut să dea. Mamă, bun rău de tot. N-am putut să vă explic ce fel de... Nu e crispy ăla, gen... Nu știu cum să explic. Nici era un fel de crispy de la KFC, dar nepicant, nu știu cum să explic. Nu era de la de porumb așa de zurb gingia când mănânci. Bun rău de tot. La shawarma era 3 lei, shawarma mică, ești tânăr, păi eu am prins și la 2 lei, ești bun la cap, ce ai. Am zis că a fost, nu știu dacă a fost la 1 leu, dar am prins și la 2 lei. Făceam cu 4 lei și luam 2 shawarme mici. Mâncam, aveam una într-una și mâncam așa, bam, când eram mai mic. Are timp. O ia, da. Got nervous seeing Flamesy be that tall. Decided to crouch, made it really awkward for his spray. Nice first de la când întâlniri de 5-4 erau cu probleme de la stomac. Nu, mă, ce ai, exagerezi. Poate ai nimerit tu lotul sau așa, dar eu mă duceam în mijlocul verii când erau 3-4-5 persoane la coadă și cred că stăteau sosurile alea într-o căldură și de alea n-am avut nici pe naiba aici. Eu mă jur și am mâncat de multe ori acolo. Nu, a 1,5 lei era lângă Intel. Tot aia, tot ea, că au fost francizi, au deschis și la Linkuri, dar n-a mers acolo, au închis. Dar aia de-au deschis-o la Linkuri, White, a fost după aia de la Cugălnicianu. Era aceeași shawarmerie, dar acolo n-a mers, nu știu. Și probabil a fost 1,5 lei când au deschis-o prima dată, știi? Same thing with Spinksa, you can almost precipitate him dying, but that was almost for a different reason. Not just because he was getting pre-fired, but also because people are walking out clearing quad on that same line. So you could get incidental, basically. Yeah, you're basically standing in the middle of traffic. Yeah. You could be invisible and still die, essentially. So he gets laser beam. Îmi place să mergi la shawarma la mici. Bă, m-a întrebat asta aceeași prea trebuie și am explicat că în București shawarma este foarte, foarte bună. Dacă o să am vreodată drumul în Craiova, uite, la anul, de exemplu, ar trebui să fie un turneu cu mall-uri, cu chestii, un concurs și să ajungem în Craiova cu turneul respectiv. Clar o să mă duc să mănânc, să testez. Dar așa nu m-aș duce eu din București 2 ore jumate până în Craiova să mănânc o shawarma în condițiile în care, repet, în București mi se pare că sunt primele 2, adică în top 5 shawarmerii din toată lumea asta, din toată lumea, din tot București, din toată țara, cred că vor 3 din top sunt în București.
Și una din celelalte mi se pare aia de la Dania din Iași, foarte bună. Mai special, așa, mai diferit un pic. Perfectly pulled apart here in the B site, and an excellent round for ENCE to add to their collection. ZywYY thinking about middle, takes a ton of damage. His nade goes in deep. There's a dual one by Apex on the A site. Bă, ăștia care ziceți că e un băiat acolo, Deatchmatch. Deci Deatchmatch. În București, nu vorbim de 30.000, de 2, nu vorbim de 2 lei, că se schimbase 2 lei atacul ăsta. Când eram eu în liceu, cred că în clasa 9, adică nu știu exact ce an vine asta, 2013-2014, da, adică acum 10 ani, șaurma asta era la Cogălnicianu. Și acum există șaurma, acum nu știu cât costă cea mai mică șaurma acolo, n-am ce idee, cred că e 6 lei sau 8 lei sau ceva de genul. Și în rond acolo era coadă la orice oră aproape, doar ziua după masă așa, când nu prea era trafic pe acolo, dar în rest era coadă mereu. Și era 2 lei șaurma mică, 4 lei șaurma mare, 6 lei șaurma uriașă și 8 lei la început era șaurma mamut, care era ceva rău de tot, adică n-aveai gen... Atât era, dar oricum spuneai jumate varză, ești nebun, adică la modul... Venea Olimpie, spunea jumate varză, îți arunca un pic de carne, cartofi, varză, un pic de sos și te împacheta, adică... Da, era și urmă, adică... Da, așa era mică, mare, uriașă și mamut. Ceva de genul, care era mare rău de tot. Dar ți-am zis, era jumate varză, dar chiar era, adică nu e vrăjeală sau ceva. Când, în perioada în care costa atâta, la Dristor o baghetă era 8 lei, 9 lei, și ce zic, adică ca să faci un raport, așa, ca perioadă, dacă ești din București și ai mâncat constant, să zicem, de la Dristor. La Dristor, în perioada aia, o baghetă era 8 lei sau 9 lei, ceva de genul. Păi, n-există nicăieri în România, doar asta era și celebră în București, că costa 2 lei, dar era foarte mică, adică n-aveai ce să mănânci. Că uite, de exemplu, în regie era, mâncai cu 5 lei kebabă sau era 10, costa 10 lei, să zicem, și luai 2 kebabe. Dar mâncai, adică la mod era cantitate de mâncare, acolo erau 2 de astea cât palma, așa, le țineai în mână și mâncai, bam, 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 dar de 4 lei. Ce ai? Nu se compare, că dacă îți dai de 4 lei fornetii, nu te săturai cum te săturai din șaurmele alea, adică aveau calorii, erau ceva. Era 10 lei mare la show în regie, da, dar era și ofertă ceva de mâncai cu 5 lei kebabă sau nu știu care era. Pe lângă, cred că găsești și poză dacă ești nebun în perioada aia. Adică ce aveți, mă apucam acum să mint, să vă zic că, Doamne, ce vremuri am prins sau ceva. Era penal de ieftină, dar la un moment dat nu mai merita să te duci acolo, pentru că stăteai jumătate de oră la coadă, știi, să mănânci. Era de mare coada încât nu mai merita să stai, adică la modul... Era fix în blonda cu Gălnicianu, care e lângă stația de metro de la Izvor, cred, și era prea mare, adică nu merita... Când nu știa lumea de ea și nu se dusese vorba, te duceai în centru vechi, după te duceai acolo, băgai 2 șaurme de alea, știi cum, cu 4 lei te împachetai, ești de mână. Era 3-4 lei berea sau 5 lei berea, nu știu, era pe vremea aia atunci. În oraș. Te împachetai, ce ai cu 10 lei, beai o bere, 2, veneai, mâncai 2 șaurme și cum te duceai acasă fericit și împăcat, ești de mână cu viața ta. Ce câștigă patronul la 2 lei din moment ce șaurmeria încă e deschisă. Bă, de ce ai impresia că te minti, ești nebun? Bă, uite să caut la pauză să vezi. De ce ai impresia că te mint? El a făcut chestia asta pentru că vindea foarte, foarte mult. Probabil câștiga și 50 de bani la șaurma dacă câștiga sau... Dar vindea foarte, foarte mult, plus că vremea erau alte prețuri, vă vindea cu 10 ani. Ce stai să crezi că am stat eu să calculez business planul? Era jumătate de șaurma, era varză. Ce crezi că varza aia costa poate cu 10 bani, ești de bun. Carnea aia 30 de bani, poate câștiga 1 leu la șaurma, nu? Da, în 2013 sau în 2000... Nu, bă, mint, ce aveți, ești nebun. Mai devreme, ce ai? Acum am zis că în 2013 am intrat la facultate. Nu, ce ai? Nu în 2013, era... În 2000... Eram a 10-a, mi se pare, când m-am dus, când mă duceam pe acolo. 2010, 2009, 2010, cam așa.
Da, nu, 2013 e târziu deja, 2013 e târziu deja, ce ai? 2009-2010, eram la 10 la liceu, eu am intrat în 2009 la liceu. Da, de-aia zic, adică după s-a făcut repede 3 lei, sau mă rog repede, la un an, 2 s-a făcut 3 lei, după 4 lei și tot așa. Dar nu te gândi că și acum dacă ți-e full varză, ce-i și urma, e jumătate e varză. Spunea 10 grame de, nu știu, 20 de grame de pui, spunea în ea. Crezi că nu se răie ENS pe harta asta. În condițiile în care este picul ENS și Vitality aleg de obicei Vertigo. Deci, o parte din chat se dă bătrâni aici pe chat și o parte gen Eugen zice ce de copii cordițe Jaxy pe chat. Frumos Eugen, un comentariu în care ești mult superior peste toți. Bă frate, și chiar că scopii cordițe. Nu te exprima tu așa dacă ești mai șmecher ca ei. Fii tu mai cu bun simț cu obrazul gros și ai, lasă-i că scopii ești nebun. Dacă zic că caturi, zic că oricum sunt pe internet și nu-și dau seama. Crezi că acum tu ești regele tuturor Eugen, că ai scris asta pe chat și zic că băieți, uite ăsta ne-a făcut copil cordit, e regele nostru. Da, e liniștit, ești de muncă. Doar că n-ai educație. 5 Polish legends over on ENS right now. I think he was excited about getting a passport. Bă, nu, chiar sunt mulți care au prins perioada aia, că nu bagă vrăjeală. Dar cred că se găsește, mă, și pe net dovada la chestia aia. Era marfă, ce? Era chiar șmecherie. Ieșai de prima până și migiu, era fix lângă acolo, bam, băgai o de-aia, erai pachet. Mă, era bine. Dar, na, adică, având în vedere ce prețuri sunt acum, înțeleg că nu pare, dar erau alți bani atunci, adică, dacă ieșai cu 10 lei în oraș, și cu 10 lei mâncai și beai în oraș. Dacă erau alte vremuri atunci, erau alți bani. Față de acum, unde lumea nu mai este dacă nu se zice cu Uber-ul sau e 5 lei o cartelă de metrou, ce e... S-a creat 2 lei o cartelă de metrou. Everything I've heard about Cuban, everything I know about Glaive, this does seem like a pretty fearsome. Hai, Eugene, că eu îți explic că ai suferit la copiii ăștia care nu te-au jignit cu nimica și acum am mai luat cu de-alea cum am ajuns și am luat parfe. Dacă ai vreodată și dacă o să înțelegi și la ce m-am referit până avea educație, în momentul în care tu îți dai seama că o persoană poate nu este de nivelul tău sau poate spune chestii mai proste sau e un copil cu care te dai mare sau te dai adult sau ceva, ar trebui să înțelegi că unui copil în primul rând n-ar trebui să-i vorbești așa și dacă vorbești așa nu dai dovadă de maturitate, înțelegi? Ar trebui să te comporți mai matur, da, să ți-am explic că e lipsa de educație ce ai făcut acolo, pentru că e jignit. În primul rând, purtam niște discuții destul de ok din punctul de vedere și nu văd de ce te apuci așa copii cordiți cu dalea. Chiar e lipsă de educație. Ce ai făcut? Îmi pare rău că ți-a arătat prea personal, dar asta este. Te-ai așteptat pe balcon. Te pup, Ionuț Simeon. Mersi de mai bine ai revenit. Înțeleg, ai avut poate o zi mai proastă, nu știu, te-a supărat familia sau ceva și asta e vii pe cea, dar nu și oameni, frate. Sunt și copii, sunt și oameni mai așa. Nu mai jigni. Smoke fading exposes the one in the open. Flamesy just taking straight up duels. ZywYY looking to trade frag this as Apex also goes down. That's 2 picks. He leans all the way back. Instant dink from Hades on the Galil and ZywYY sent sailing. Ce am fost la liceu Gheorghei la zăr lângă Cijimigiu, la 5 minute pe jos de Cogălnicianu, la pauza mare tot liceul mergea la șarma și o luam cu 4 lei plus 100 de suc și făceai viața. Da, mă, da, ce ai? Bulangilor. O să cred ce soartă ați avut. Și eu aveam... Bine, și la i-am făcut în HD-ul la Dimitrov acolo, între Iancului și Obor. Și era un kebab bun turcesc. Erau turce, bun, rău de tot, foarte calitativ, foarte, foarte calitativ. Încă mi se pare top gen kebabul ăla, dar n-am mai... Acum au schimbat, nu mai sunt aia. Am mai mâncat acum vreo 3-4 ani acolo până să schimbe, bun, rău de tot. Dar era scump acolo, ce ai, trebuia să strâng... Gen, dacă aveam 5 lei pe zi, trebuia să strâng niște gen să... Nu știu, să strâng vreo 2-3 zile să nu-mi iau chestii gen ca să mănânc un kebab acolo, era... Nu prea mergea. Era în 82, nu în 196. Pentru ăștia care vă băurut de NaVi, pare că și Vitality au o zi proastă. Da, bine, Sphinx 1 cu 10, alo? Caută șarma cu Olniceanu în 2 lei 2010 și primul link e cu șarma de care se-i. Da, mă, da, da. A fost la un moment dat, nu mă știu că s-a dat la televizor sau dacă au fost știri sau cea, dar chiar a fost, era hype mare pe ea că era foarte ieftin în față de, adică șaurmele atunci cele mai ieftin găseai în cartier cu 5 lei, 6 lei și acolo 2 lei.
Era worth. Adică în perioada aia țin minte că mâncam kebab la Capucine aici pe 1 decembrie cu Liviu Rebreanu, pe la Oșteantan acolo la Capucine și era 5 lei. Și acolo 2 lei era regele, ești nebun. Kylar awaits the headshot to be given over. I think Kylar deserves some Avem și șaurma și armerie la săracul și e cam 3-4 lei șaurma acolo și e bună rău asta în 2023, bine rău ce ai. Bă, avantajul ăsta e că deși nu îți spune foarte multă carne sau ceva, nici n-ai cum să ai pretenție la banii ăștia, dacă se face awareness pe chestia asta și vine lumea, ai rulaj cumva, știi, și vinzi foarte multe și cumva ești bine, știi, că se duce din gură în gură informația. E mai nașpa până devine populară poate și să mai nimerești, dar după ce, adică cum era la ăștia cu Golinceanu, tu știai că deși era foarte ieftină, dar dacă mereu era coadă la orice oră, știai că mănânci ceva ca lumea, că n-avea timp să se strice nimic acolo, că totul se făcea, se aruncase, totul se vindea. Hades takes it to the face, survives and responds, and Mezi far too much to ask of him here in round 11. Da, Cosmin mai joacă NaVi. Joacă mâine la 8:30. And it all comes down to some nasty timing. Yes. Zaiwu, poor guy, chasing ghosts towards that B site. Yeah, could have got a little. I mean, it's the players. 10-8 complexity cu Apex. Vezi că mare derby acolo, ești nebun. Vezi că mare derby. Making fewer and fewer mistakes by the day, which you have to appreciate. La cine te referi, Ursule? Do I have to appreciate that? The running, side strafing, full AK spray headshots. Ursul să știi că băiatul ăla Eugen care și-a luat hide sau ceva, după ce i-am spus ce i-am zis, după ce a făcut pe copiii aia, copii cordiți sau ceva, să știi că m-a înjurat pe mine, adică dar n-ai văzut mesajul că n-apărea mesajul și de-aia și-a luat hide, adică moderatorii văd mesajul ăla și pot aproba mesajul sau pot să ascundă mesajul și a ascuns mesajul și a primit hide. Dar genil m-a înjurat pe mine după ce i-am zis lucrurile astea. Adică m-a luat cu de-alea ca marfe, cum am ajuns și mi-a zis cu de-alea, facem grătarea mâine, știți, alea vechi. De-aia și-a luat, nu te gândi că și-a luat de la chestia aia. La chestia aia și-a luat timeout și aia e. Ai, nu știu ce să zic. Eu zic că poate să ghidușească Ems pe harta asta, dar nu e ușor. Salut, mai câștige mașinaria? O, regele. Boost into B. Mezi better not be on that same angle again. Plays this pillar pretty often and I feel like it's Am Ursul, eu înțeleg nici băieții aia care l-au înjurat, deși eu n-am văzut să fi înjurat cineva, că dacă îl înjura cineva pe băiatul ăla, probabil își luau și timeout. Nici ei n-am zis că a procedat corect și nici n-am văzut mesajele astea, că altfel dădeam eu personal timeout. Dar dacă tu vii pe un chat și zici ce de copii cordiți pe aici pe chat, nu te aștepți ca lumea să răspundă înapoi, adică tu practic jignești 2000 de oameni, tu te aștepți ca din aia 2000 toți să zică da. Băiatul ăsta a avut sigur o zi grea, a supărat nevasta acasă și acum ne-a jignit pe noi. Nu, poți fi unul care i-a zis direct, nu? Eu doar am explicat că a greșit și că dacă se consideră un om matur, poate să gestioneze altfel situația. Trade frag from the back line as Hades gets one and survives on a single point of health. Kylar, what does he do? He's got to plant the bomb. No other choice. They go for the spam. They deny it. And this one just gets a little wacky. Mistakes were made. Hades survives the half on a single point of health. Mamă, 1 cu 11 Sphinx. Ești ca fotbal în 200? Nu, mă, nu. Fotbal am făcut acolo unde e Parlic acum. Când eram eu mic și mă antrenam și făceam fotbal, era o bază de fotbal care se numea Spartak și e fix pe terenul unde s-a făcut Parlic în București. Înțelegi, la Bespovertul e departe de mine. Despre ochelarii nu zici rău. Trebuie să-i curăț, mă. De cârpa aia, mă, care am găsit. Nico e fratele lui Sphinx. Sphinx locul 4 mondial anul trecut, da? 1 cu 11. Aia, frate, ce vrei? Lumea joacă bine Counter. Greu acum să... Mai ales acum că am mai și învățat lumea meta sau ceva. Să vedeți că o să fie niște schimbări constante. Dar tocmai asta mi se pare marfă, că nu mai sunt aceleași echipe, e tot imprevizibil și gen se și joacă un Counter mai dinamic. Mai puțin când joacă Virtus Pro. Când joacă Virtus Pro, personal nu vine să-mi iau un pic zilele, dar mă abțin. Dar în afară de așa, mi se pare marfă gen, adică mi se pare că gen Counter e dinamic și se joacă frumos.
Te mai joci cu abonații? Bă, nu știu gen când să... Adică... Ideea e în felul următor, Aurel, că eu am cumpărat drepturile la concursurile astea, mă rog, la Katowice nu, la Blast și la PGL și în perioada care urmează cam sunt concursurile astea, știi? Adică trebuie să vedem, poate la, uite, când o să fie showdown-ul, de exemplu, că acolo poate la showdown sunt și echipe mai slabe și acolo la showdown poate să ne uităm, de exemplu, doar la Gamer Legion, dar momentan programul e în felul următor. Azi, mâine, poimâine, răspoi mâine, minim 8 ore de live pe fiecare live, 8-9 ore, 8-9 ore continuu. După care, miercuri, joi, pauză. După care, vineri, sâmbătă, duminică, iar câte 6-7 ore, 6-7 ore, gen că o să fie sferturi, semi și finala, care finala e best of 5, care poate să țină mult timp și aia, plus poate ne uităm și la show match înainte. După care o să fie 2 zile de pauză și începe RMR-ul. RMR-ul care e full 10 zile. După RMR, teoretic, o să începem să ne ridicăm cu acumulații, doar că nu o să am când, pentru că adică o să fie foarte multe meciuri și competiții unde sunt jucători români importante, super importante și chiar e content marfă, gen, adică la modul sunt tare rău de tot, adică la RMR e istorie, n-am avut niciodată atâția români, n-am avut niciodată echipă full de români și o să ne uităm și ideea e că sunt și împărțiți în grupe, știi, ca să zici că na. Deci după RMR o să fie mai lejer atunci, o să avem, adică după RMR până la Major, deci între RMR și Major este doar Blast Showdown. De acolo o să ne uităm la meciurile lui Gamer Legion și restul să ne jucăm, adică ne jucăm înainte sau după meci sau vedem cum facem. Dar după o să fie o pauză de 3 săptămâni în care să ne jucăm, revenim la live-urile clasice în care facem gameplay. Nu spuneai că mergi la Katowice, să vedem, s-ar putea să nu mai merg. Aștept un răspuns. Ești băiat bun pe acții cu Dinamo? Vedem. Aflu luni. 100%. Girona cu Real Sociedad. Hai Girona, dă pe lângă. Mâine Real cu Atletico, iar bă, ăștia, bă. De pedal mai ceva n-am mai intrat pe la ei. With Glaive at the top of the scoreboard again. Polska Gorum, baby. Almost said Polish cow. That's just a funny song. What is the direct translation again? For Polska Gorum? Yeah. It's Poland strong? Just like amazing Poland, something like that. Hold on, let me see. Okay. Sign me up. N-are mă treabă cu Polonia sau ceva, am mai fost la Katowice, Lovăraș, nu era vorba de furat sau de ceva sau așa. Polonia e țara ca la noi, e mare, atenție mare la această hartă. N-are treabă că mergeam, stăteam la hotel fix lângă venue, nu e treabă. Și plus că am fost, e ok orașul, am mers și pe jos, nu mi se pare că e chill. Dar nu, să vedem dacă se rezolvă. Cred că e Blessing la second half până la 6.000. Nu mă frate, avem 5.900 de like-uri. Să rămână pe obraz pentru cine a dat like, e ok. Re, Nico, care e problema lui, știi cine mai așa hard carry? Bă, nu știu pana mea. Nu s-au obișnuit așa bine cu CS2-ul. Adică cu afa mai mult CSGO unde mai puteai să și ții aici, mi se pare că e foarte greu să ții. Mi se pare că aici sunt primesc reward jucătorii care nu știu care sunt mai agresivi un pic. Adică nu mă înțelegeți greșit, și Nico e agresiv, doar că cum îi zice, nu mai și ține uneori. Mă și la axile, mi se pare că e de foarte mult pasiv. E foarte mare pick advantage-ul, știi? Și atunci tu trebuie să cauți să ai un playstyle în care să fii tu un pic, știi? Nu să-i ții. Și mi se pare că el uneori Nico ține foarte mult. Dacă ține, ți-a fost straight omorât, n-ai greu să-i ții, să-i tragi, știi? Și nu s-a adaptat cumva momentan, așa mi se pare mie, gen și la el și la axile. Sunt jucători care erau un pic mai pasivi pe CSGO, unde, repet, acolo puteai să ții, mai țineai un off-angle, mai nu știu ce mai astea. Și aici nu prea mai merge. One of the best in-game leaders to ever do it. Da, nu e, nu s-au dat încă, adică evident că sunt jucători foarte buni și probabil în timp o să-și găsească, o să-și facă un playstyle. În același timp nici echipa nu mai merge la fel de bine, adică, na. O să vedem.
Dacă scriu salut în fiecare zi la aceeași oră timp de un an, îmi dai un cuțit, toată lumea a zis că o să-mi scrie, nu mi-a scris nimeni, ești nebun. Măcar să ajungi acolo și vedem, ești nebun, dacă un an de zile îmi dai mesaj. Dar sunt mulți care zic și renunță pe la ziua 100-200, uită, nu mai scriu. N-a trecut nimeni până acum de ziua 100 sau 200. Pare un task simplu să dai un an de zile un singur mesaj, da? Nu e chiar așa. He said it's always good to learn from like the new players, young players' way of learning the game, even when he was younger. Ce vezi comentatorul ăsta care ci direct, ești nebun. Seems like the idea of CS2 being brand new would actually be a good fit for somebody like him. Goofy under pressure. Excuse me. Apex gets the charge going. Ooh, the Tech Nines got close. I'll give them that. Diha and Kylar almost killed, but SMGs tear him up. You've got ZywYY alive, which means you've got problems still if you're ENCE. All his teammates are dead, but he's got a 1v3 nearly wrapped up already. Diha and Kylar, oh, that softening damage not going to mean too much. ENCE win another one. The full buy means nothing for Vitality. They don't get the bomb plant. They don't get those kills close on generators that they needed. And so this one continues to fall away from them. Yeah. We're getting into stomp territory now. Oh, yeah. And there was some investment there. I think that's Vitality still aren't really thinking about losing until next round. And I don't think ENCE are thinking about winning till the game's over. So at least Trebuie să acum un script care să scrie în fiecare zi. No, că-mi dau seama. Even their match versus the Mongols, they were super locked in, front to back. Da, ăștia vorbesc engleză doar pentru că nu știe engleză poloneză. Probabil dacă o să joace, nu știu, un an în echipă și... Beautiful timing from Mezzi on the first kill. We saw that jump over the wood wall, but even on the jump, he didn't see Mezzi just slide under him. So the Tech Nines burst through to the B site again, setting up the possibility of the plant. We get Apex's Deagle finding a mark, but fast flank wastes no time. Diha getting back the man advantage, leaving just these whittled down Tech-9 players, the hopes and dreams of Vitality, looking for that plant, still alive as Flames go deep over the smoke, into the CT spawn, and very quickly over towards A. With an M4 to work with. Yeah, no one cutting off his cross. He knew exactly what he wanted to do in that moment, which makes me feel like he's quite sharp about how he's going to play this out in the end. His big problem is of course his HP, and he's chosen to sit on the bomb. So thing is, the two normal options would be short or on the ramp here for the CTs to try to clear him out. That means he needs to take one headshot fight fast. But honestly, he doesn't have room to escape from the other. I mean, both of them are going to have to be headshots. There's one. Oh my goodness. Oh man, back into the cover, confirming Hades too. Flames swings and Hades makes sure not today. Astralis minus 4 plus Glevish? No, it's not gonna happen. Nu are sens să ne gândim la schimbări la Astralis. Astralis trebuie doar să-și găsească un sistem care să funcționeze. Au cei mai buni, poate cei mai buni jucători individuali din lume în momentul de față în echipă, având în vedere că toți au fost top 20 anul trecut. Trebuie doar să găsească un sistem care să funcționeze atât. That's it. Și probabil o să-i ajute Ruga, că vine coach și o să funcționeze lucrurile, adică asta cred că lipsește, un coach ăsta bun să le dea un stil, să le... Mi-am mai surprizat girul ăsta de că Leicester în 2017, bă, sincer... Nu știu, da, nu știu, sau pe acolo, habar n-am. Dar stai că Leicester a luat titlul, Girona încă n-a luat titlul și mai sunt multe meciuri de jucat. Are meci la Real acasă, dacă Girona se încurcă o dată și bate Realul, de exemplu, s-a dus, îți dai seama, dar vedem. Dar chiar să schimb și eu TV-ul să vedem, că poate e meciul la TV și văd dacă mai văd scorul. What became the strongest brand in CS, Astralis. Ah, e 1-0 Girona. For the later part of that game. Ok. Someone like Hades could use that. Somebody who has massive talent, has had such big maps playing under Snappy, but has also shown. Cu 14 Sphinx, bă, dar nimic, bă. Sphinx doesn't want to get into it top middle. A consistent piece is his late lurks. Oh wait, yeah, I am saying Snappy. Yeah. Okay, yeah. And Snappy. It's been a couple of roster moves since. I was making the ENCE 9 thing again. Okay. That was messing me up because of Diha.
Uite-l pe ăla de a fost la Dinamo. 0-0. Și bă, e gol anulat frumos. Ce bine arbitrezi arbitre. Comfortable 5v3 here, cutting one off to the cross. Kylar Goofy combining again, and no entry, none allowed. Spinks gets the headshot as ZywYY falls empty-handed. That is only Spink's second kill of this map. His nade, nearly finishing off Goofy, but that is an 11th out of ENCE, and as previously said, we are deep in the territory of a stomp. Yeah, we are. Yeah, and with a 2-14 score line, I mean, that only amplifies the issues, I guess, on the side of ENCE. It is looking fantastic on the side of Vitality. There are numerous problems, and especially when the right-hand man of the server can get it going in a match where he's expected to. It's going to make every round hit a little harder. Cu cine mâine? Nu știu dacă s-a terminat la Complexity, sincer. S-a terminat la Complexity chat? 13-11, au bătut Complexity cu Apex, joacă mâine. NaVi cu Apex. Ar de se bată pe Apex. Dar mai știi. Stai să miște așa bine în moment? Nu. Hai că pe Vertigo mă aștept să joace bine, sunt bine la... Cred că au buff ceva că joacă în Polonia, sincer. 16 kills on Glaive, 15 frags on Kylar, and a huge buy advantage here for ENCE to try and establish that 12-5 lead. Oh. Glaive trying to get his contact down ramp, nothing really rolling. Low utility for Vitality in this round. Double smoke and a flashbang. That's not to mention, again, just 2 guns. Da, mâine fac live de la 2:30 cu Gamer Legion, după care avem Face cu Eternal Fire și după care avem NaVi cu... NaVi cu Apex, deci toată ziua... Deci toată ziua o să avem mâine meciuri. Joacă Volt la 2:30 cu Monte, după care seara NaVi cu Apex. Any map in CS2 that doesn't finish, but now that it's 12-5, and you see the plays that are happening, they're only growing in momentum. It's like, wow. Looking back on all the previous maps that ENCE have had at this event, how much better they're getting to day by day has just been really, really nice to watch. And now their biggest, strongest competition going down. La ce echipă avem român? La NaVi și la Gamer Legion. La Gamer Legion Volt și la NaVi IEM. În cea de 0 rapid pentru Vitality. Eu și unde pe stare după chat. Little did he realize that was the end of Vitality's success. Yeah, maybe Vitality wish they got started sooner. They missed out on some progress. This is now 10 of the last 11 rounds added to the board for ENCE. A one-off in the middle of it all, but at least this time Flamesy gets the quick entry on A before any other piece is really in place. ENCE far more adamant about B and mid. Goofy and Hades only working with the $700 to spare, so maybe with the way A falls this quick, it is just an easy save call. Yeah, they were ready for an attack right then. I mean, if they were going to, you would never play. Well, to be honest, that could have been a slight mistake, right? They should have been either playing retake or... Mamă, ce răcit e Launders, incredibil. Ce răcit e Launders, vedeți cum se aude? Pare nouă, nu știa că 2-0 rapid ENCE. Mamă, cât de competitiv e Cantorul, ești un incredibil. Era competitiv la sfârșit de CSGO, dar la CS2 parcă e și mai competitiv, ești nebun. I think there's a very expected Apex call, though, to say when we're losing this much, all right, wake up. You know, it's time to go. Let's get something done. They'll need more than that one. O să se vadă luni cu NaVi Vitality dacă pierde aici, n-au treabă, sunt în alte grupe. Sunt în alte grupe, n-au cum să se întâlnească. So cool to see Glaive's name at the top of that board. 1-0 Sociedad. Nu mai e fault. Văd.
Diha trying to open up, but it's Hades from the short side, double through the tarp. Talk to him. Sets him down. And a 5v3 to try and lock in map 1. Mezi looking to reopen the possibility of Vitality, extending this opening map. Ce le faceți, băieți? Bateți la 6 runde? Look bleak. Not just bleak, but at times uninspired. Back into this slower pace, the tempo and the utility. It just sets a precedent and it puts Vitality. Să mor de nou mai tier 2, mi se pare, însă dacă e să o dăm după cum a suferit băiatul atunci, decât Spirit. Având în vedere că sunt ăștia de la Nine în echipă și că ăia erau pe Dom și pe Shiro, care sunt superstari, ești nebun direct. Dar ce ai, mă, și ăștia-s buni, mai ales pe Vertigo. Însă ăștia o să fie nu că tare rău pe Vertigo. Dar Glaive 18 cu 8, ce faci, Glaive, mâncați-și gura ta. Incredibil cât bine joacă. He works back around the crane. He knows that's his teammate. Yeah, he knows he's been squeezed. That's a perfect play. Sat down by Tarp, he goes back into them, softening them up and trying to end this. But Flamesy, he comes back around fighting. Goofy's got one, Hades the last. And just like that, we've got Doamne, la 6 runde, bă! Să mor de nu Glaive, bă, frate, lăsați-mă. Dacă voi înceți că eu credeam că Glaive o să joace în halul ăsta de bine, mai lăsați-mă, că e direct ce părea cel mai așteptat eagle ever, ești nebun, știi ce se întâmplă? Hai mă, lasă-mă, nu mai înțeleg nimic, ești nebun ce se întâmplă. Bă, dacă nici Glaive nu părea aștept, degeaba ziceți, ești nebun. Nici o speranță n-aveam la el, nici o speranță. Doamne, iartă-mă, nici o speranță, ești nebun, nici o speranță. Mi se părea că n-avea nici... Ce ai, mă? Doamne, ești tu 18 cu 9, 99 direct, Glaive, ești nebun. Glaive. Uite, la 1.05 rating pentru un Eagle, e bine, și 28 de ani. Uite și tu ce joacă aici, uite. Și cu NaVi au jucat bine. Uite. Wens, așa, uite aici, a făcut 2.25 cu ăștia, aici iar joacă bine, aici iar joacă bine. Ce faci, bă, Glaive, bă? Ai venit la Ens și joci mondial? Uite și tu, Katowice-ul ăsta, 1.20 la play la Katowice, 1.20, mă, gați. Nu dai. Ia mă, bagă stațiile să vedem ce a făcut Glaive. Underground, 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 underground. Urmează Anubis, hă? Însă știi ce joace Anubis? I-au bătut la Pămonguri ăștia la 5 runde, au pierdut cu... Mă rog, astea-s vechi. Astea-s vechi. Vedem, nu prea joacă. Ar putea să fie 1-1, da, vedem. Ar putea să întoarcă Vitality, dar pe Nuke... Ce ăștia au mai pierdut, uite, pe Nuke? Cu Complexity, cu Falcons, cu Dale, adică... Nici Vitality n-au fost focul de pe lume pe Nuke. Și ăștia au mai jucat în ora, uite, vezi, la ăștia apare corul de la Nine. Ca idee, adică... Da, nu știu ce să zic. Procentele momentan sunt așa, ne uităm pe ele, dar nu... N-ai cum să-ți dai seama că ăștia au cor de la altă echipă, e mai complicat. Frumos, Alex, o vezi? Astea sunt pozele pe care vreau să le... Deepfake-urile astea vreau să le văd, frate. Deepfake-urile astea vreau să le văd. Asta mi se pare că sunt pozele care mă reprezintă pe mine. Te poți ascunde, nu te poți ascunde. Cea mai mare te-ai spre sunt sali de rău tot. Creația, frate meu, din nou. Ok. Băi, simți tu ai un frate, mă? Doamne. Pop Jax începând să-și țină respirația ca să nu... Astea sunt urâte, eu v-am dat un sfat de viață care să vă evite o erecție nedorită într-un moment neprielnic și voi acum începeți cu astea. Urâte, frate, astea. Regele. De pu Blemev, dacă îți bag una, te spar cu bătaia. Jaxi și Blemev la Katowice după sală la... Jax și Blemev după sală la Katowice dacă se calificau Astralis. Adică... Oh, ok, mai făcut Don Clacor. Says here you cured cancer and spend your time helping the poor and needy. But you know what else?
Întârzie pe fiecare live. Ok. Urât. Regele, pe bune, regele, pe bune, regele. Ok, asta o să o pun pe live când începe live-ul de acum. Neața, regii mei, la 4:30 azi băgăm și un meci. Bă, sora, a intervenit ceva, facem un opening înainte de meci, sor. Top 10 anime betrayals. Vezi că asta e bună. Bine asta. Aoleu. Cu bine, fă cu bine. Asta nu mai zic. Deci asta, cine a făcut asta? De-a pus-o pe clan? Asta e făcut la 4 și 10, adică de la tine au luat-o și au pus-o pe clan aici pe chat, nu? Mă, uite câte lobby-uri se joacă aici, un 83 de lobby-uri, încă 8, mă, incredibil, ești nebun. Câte lume se joacă pe clan, incredibil. Păi, te uiți la un meci al lui Virtus Pro, e 30 după 2 ore și abia prima dată între best of 3. Pă bune. Vezi? Da, frate, cine este aici, nebun? Vezi? Așa da. Asta trebuia mai high quality poza asta aici, nebun. Mamă, să mor de nu mi-aș pune poza asta la profil. Gen, mi-aș pune poza asta la profilul de Steam doar ca să nu mai sufere cineva pe internet și dacă îmi suferă vreunul rată pe face sau ceva, îi zic la avatar, dacă e să ne întâlnim să alea. Ce zic? Dar nu știu cine e jucătorul ăsta. Că gen e făcută pe corpul 1, dar pare de la Macedonia de Nord, de la cine e ăsta? Nu e Gheboasa, nu e cineva de la Macedonia de Nord, dar nu știu seama cine e. De unde e poza asta, bă, frate, bă? De unde e poza asta cu găina, ești nebun? Jaxi la Katowice când vede că joacă Virtus Pro pe scenă. Bă, te uiți la meci al lui VP, pe bune. GamerG este echipă de duzină. Pe bune, 2-0 cu Face. I-au bătut pe M80 și i-au bătut pe Virtus Pro. Mai suferiți voi la Gamer Legion, ești nebun, echipă de duzină, bă, frate, bă, că-s bun rău de tot. Ok. Frumos. Cine știe poza originală este un adevărat OG. Cine știe poza originală, doar cine știe poza originală. Doar legendele știu zâmbetul instalatorului care s-a văzut la Chiron. Doar legendele știu. Respectând. Eu am pus poza, mâncați și gura ta. Fix eu am pus poza, incredibil. E fake asta, dar e bună oricum. E fake asta, dar e bună. Cred că am văzut adică am văzut poza asta. Nu mai știu cu ce live era adevărat, dar e bună, bună. Aia te expus sigur. Păi am văzut poza, nu mai știu, pe Twitter și am luat-o și am pus-o pe ăla de mimuri. Am văzut-o și da. Îți cumperi membru la Jaxy și se dau 1853 de gifte de luna aia. Ok. Pe bune chat-ul, păcat că au fost pe Argentina toți, ești nebun. E oficial breaking news, șoc și groază. Vezi că mamă, dar ce-a halit-o băiatul acolo, încep să mă întrebe ce poți să joci, ce alea, ce înlocuiești. Am găsit-o pe Jaxina într-un pepe în frigiderul lui Jax. Nu pot să cred, iar deepfake-ul ăla cu Vladi 100%. Eram sigur, ești nebun, eram sigur. This is impossible. Bă, sincer, mi se pare că astăzi faptul că am intrat cu 30 de minute înainte n-a fost deloc apreciat. Bune, deloc. That's true, you rock. JAXYYTV on YouTube plus să watch meme. Vedeți? De-aia nu o să mai iau la mimuri cu Tonia, pentru că voi îmi faceți top 10 anime betrayals pe live. Voi ziceți să se uite la mimurile astea de neexplicat unui om străin, înțelegi? Uite-te și tu ce postați, ce îi trimiteți. Sunt de neexplicat astea.
dezonați, lipiți niște muși pe pereți, vă certați un pic cu părinții. Da, asta eu când eram mic și mă plictiseam, lipeam patoul de perete, se făceam un țigai în casă, adică, mă rog, nici chiar așa, nu e o idee neapărat bună, că mă bucur tot atunci, da? Da, asta și-a fi și mai spontan un pic, mai azi... Vezi că chiar așa ești nebun. Vezi că, omul, ne oferească Dumnezeu. Știu, chiar băgați și voi dezonați, lipiți niște muși pe pereți, vă certați un pic cu părinții. Da, asta eu când eram mic și mă plictiseam, lipeam patoul de perete, se făceam un țigai în casă, adică, mă rog, nici chiar așa, nu e o idee neapărat bună, că m-a bătut tot atunci, da? Da, asta și-a fi și voi mai spontan un pic, mai azi... Aoleu, ferească Dumnezeu, ești nebun. Profesor, testul nu e greu, cine este? Pă bune, ești nebun. Uite, mamă, dar asta vezi că ăsta e chiar cu deepfake făcută, a? Sau el e? Nu cred că e poza originală asta. E făcut deepfake ăsta, nu cu imogen. N-are cum să fie gen, n-are cum. N-are cum, ești nebun. Nu e? Nu pot să cred imodoz. De exemplu, am zis și prietenul meu nu are deloc. Adică, ce importanță? Nu, ce importanță, sunt chestii de, nu știu, ca și cum ai avea o medalie în viața reală, are vreo importanță? Nu, e marfă cu ai, e o medalie pe care o primești la un achievement. Nu, am zis e marfă cu ai, mă. Am zis e marfă cu ai. Da, mă rog. Cea mai tare pe care am zis eu legat de așa a fost, nu mai știu la ce, la rel eram și am zis foarte prost, am zis în pool acolo. Așa am zis, în pool acolo. Și după care a început tot chat-ul, pool, spam cu un pool acolo. În continuu, ești nebun, în continuu. Bă, deci full spam, ești nebun, full spam, ești nebun, a fost show rău de tot. Ce e asta, mă? A, asta e regele meu, ești nebun, frumos, frumos, consum, regele. Așa arăt și eu, frate, așa arăt și eu. Nu, în pool, gen era pe inferno acolo, știi, pe inferno, în fața site-ului, cum ar veni. Regele. Ce mă, ce e vreo diferență? Bă, deci cum stă ăla așa și cum stau eu acum? E vreo diferență? Nu mi se pare. Nu mi se pare. Nu mi se pare. Mi se pare că gen, nu știu. Unul gen cam la fel, nu știu. Da, poate mă faci un pic la cântar că e mai înalt, dar e la fel ce ai. Bă, ne-am uitat la prima hartă la care zic voi negativ. I am proud to say that I witnessed the first negative Sivus CS2 map on... Mă rog, înțelegeți voi, nu mai are sens. Ce forțește engleza asta, nu înțeleg, ești în bună cap. Istorie, băi, e prima hartă, deci e prima hartă, deci ca să înțelegeți. Vedeți ratingul ăsta de 0.91? Ultimul rating negativ aluzivu este pe 5 august. Tot cu ENS, tot pe Vertigo. Tot cu ENS, tot pe Vertigo. Sunt criptonii tale, mă, gata. Tot cu ENS, ești nebun incredibil. Ia, a zis cineva asta, dacă nu, o arunc eu direct. Nu știu, nu mi-apare neapărat. Last time when Zivu went negative was 5-0 2023 when negative in a map was on vertical against S. E bine, merge. Merge, e corect. In a map, scuze, on a map. Am vrut să zic in a game și de-aia. Merge. It was. Dar nu pot să mă de-astea, mă, chat, că e regele meu Zivu, ce ai, nu, lasă. Sigur să-și dea lumea seama, lasă, n-are sens. E regele meu, nu pot, n-are sens.
come through. Acre smokes the straws from a different position, stand at the end of the wall, aim as shown, then run forward and jump throw. Cloud9 on the T side is going to disrespect the smoke and come through. Acre smokes the straws from a different position. E de Teamstrat. Uite Jaxi ce. In this match, no access to F. No to what? No access to. Remember your tweet? No, that didn't work. No, I don't know. It's no one is my hex there, so unfortunately, no sex tonight. Okay, well, but hopefully some Counter-Strike. Oh my god. Well, we wanted Counter-Strike. Bă, n-au mai putut să abține, ești nebun! No n-au mai access putut să to abțină! Deci, referință, ca să înțelegeți toată gluma și să râdeți cu toții dacă considerați că e Apex. Ca să înțelegeți, când a bătut... Stai așa un pic, când a postat, mă? Aici, pe 27. Pe cine au bătut chat pe 2020, pe 27 ianuarie. Și a dat așa declarație. Good to fuck the ex of my ex. Mă rog. Așa, joke site sau nu? A, nu, aici, pe 26 ianuarie. Scuze, ăsta a fost tweet original, uite, care a făcut 1000 de like-uri. Na, cu Falcon, se pare că i-a bătut pe Zonic și pe Magix, ceva de genul. Și a dat tweet-ul ăsta. Long time I didn't fuck with my ex, it felt good, bla bla bla. Și acum întreabă asta. Scoci asta sau cum o cheamă. No to what? No access to. Remember your tweet? No, that didn't work. No, I don't know. It's no one is my hex there, so unfortunately, no sex tonight. Okay, well, but hopefully some Counter-Strike. Oh my god. N-au mai putut, ești de bun, n-au mai putut să mor azi. N-au mai putut, e prost rău Apex ăsta aici, mă, chiar e prost rău de tot. Dog vs Wonderful Legendary plus NaVi Trio, both povs. N-au mai putut să se abține, mă, n-au mai putut să se abține, ce e aici, nebun, n-au mai putut să se abține, pe bune. De ce nu poți să dai așa tweet să faci like-uri? La ce? La lui Apex? N-are, mă, nu contează. Facem chestii pozitive. Dar dintr-o video mea asta ce să câștige? Hai că da. New meta, e mai ușor să te urci parcă în casă B de pe ăsta, de pe... A, lol, poți să mergi all the way. Mamă, da, interesant. Dar nu știu dacă se face la Ferrari. Tu pe Monesi vs Heroic, ia. Oh my god, man. m0NESY is absolutely mad. Mental. And he wins that! Nerd's dead! m0NESY, so quick, follows up on the clock. It's written in the stars that m0NESY is meant to be doing this. He just doesn't. Gen, a făcut cam ce a făcut Wonderful ăla, care a dat rush prin molotovul din mid, a căzut în apă, a venit și a făcut pic și l-a omorât pe... nu mai știu pe cine, nu? Asta e veche. Cum e stream-ul de acum 9 ore? Ce ai? Faza asta, cum adică e veche? E stream de acum 9 ore. Oh, it sounds to destroy G2 twice. NaVi voice comes. Da, mă, ce ai și cabin românesc, rege. Pe bune, rege, să moră. Device. Oare ce spune Jaxy regele, dar Jaxy regele ce? Gen, componenta importantă la jocul ăsta e foarte, foarte importantă. În momentul în care simți presiune, e groasă. Gen, componenta importantă... Bă, scos din context, nu se înțelege nimic, dar sunteți doar răi, frate. Sunteți doar răi, las că nu mai citesc eu de-astea clipuri și de-astea nu mai deschid eu pe astea, ești nebun. Sunteți doar răi, frate, e ok. E ok. E ok, sunteți doar răi, ești nebun. But it works out quite well. I think that the smoke they throw down is the best thing they have. Whether or not they need to actually defuse it, it forces the peaks out from two very powerful spots. You could say, oh, well, Hades, you know, unfortunately showed himself a little bit earlier, but they were never going to get that far away with 3 players from being able to walk back into dark, and I think the plant was inevitable. So, very nice pistol rounds, well coordinated here from Vitality. Feels like if Hades catches Flamesy off guard, then that kill really guarantees it. Hold on, no way. Double Galil kill coming out from Goofy. He's got a third one on a silver platter, but Apex makes sure to draw blood back. And that immediately cools off what could have been a crazy round for ENCE to just stampede into A.
They'll still hang on to man advantage with very capable weapons across the board. Light on util with a smoke and a frag. But they've got this defense so split up, so getting proactive is Apex. If he can get into the back line of the river Ți-mi video și pe părerele mele, că e greu să le potrivești chiar în halul ăsta. up inside of E-Box. Spinks looking to improve from the first map, doesn't get the best of Diha, leaves pressure on ZywYY and Apex, and that's one of them confirmed. They start to head the other way. They've got to cut their losses and lick their wounds. This is an immediate bounce back out of Ents. That's a statement. I mean, this is the kind of story. Bă, dar mă rupe, bă, Launders, bă, care vorbește cu muce în nas. Mă sparge, ești bun. A, video, Toberiu, Colochi, bapă. Mă rupe efectiv, jur. But I think that the ones who were too weak that... Mă rupe rău de tot, jur. The fact is in Counter-Strike, that has to be earned week to week, it feels like, and that's why it's always so incredible to have periods, eras, any kind of win streak. Nu, drepturile de la IEM-uri și de la concursurile de la ISL, pentru asta n-am plătit. Am plătit, nici anul trecut n-am plătit pentru Blast, anul trecut am plătit. Prima dată am cumpărat drepturi la Major anul trecut, când am fost cu IEM, și anul ăsta am cumpărat ambele Major-uri, care au fost mult mai scump. Adică, asta este, it's ok, e all good, all good. Și am cumpărat și la blasturi, la toate blasturile de anul ăsta. Mai dai și mici la clan? Nu mai dau, că sunt live deja de 6 ore, mai ține meciul ăsta măcar o oră jumate și... Astăzi m-am trezit și de dimineață, cam la ora 11 am fost la o cununie, după care la petrecere de cununie și... Am făcut live. Nu. Cred că o să ne jucăm niște meciuri, de fapt între lumea că nu se mai jucăm, cred că o să ne jucăm înainte de sfertul de semifinale, de astea că atunci sunt doar 2 best of 3-uri. În live-ul pe HLTV nu e pus. Nu pot să vă zic cât costă drepturile, nu pot să vă zic. Am spus la un moment dat cât am plătit anul ăsta pe drepturi și am plătit ceva, adică... Dar nu vreau să nu pot că sunt contracte și sunt clauze confidențiale. N-am mă stream pus? Ba da, mă, e pus, dar n-apare că e în ordinea viewerilor. Sunt mulți care au 3-4 mii și nu se vede al meu care are 2000, da, e. He has had a wild ride. I mean, it's crazy that as the owner of this team. Polish cores haven't even had a match win or am plătit până acum primul major și blast și o să mai plătesc în a doua parte a unui al doilea major. La din Shanghai, dar momentan... O să vă zic la un moment dat când o să treacă și o să mai contez sau ceva, o să vă zic. Again, when it goes beyond Hades, we were looking at Goofy for months. Kylar's gonna fall, bomb plant's canceled. Glaive's got covered deep from Diha, and Kylar should be proud. Makes mincemeat of that B site, stepping forward here with his brethren. 2-1 lead for Ents early on, and it's pistols for Vitality now. Yeah, this is no joke. But it is a step up in competition when they played against Mongols, and Mongols had... Sad part about Mongols, man, is they're individually they're so much worse than they were last year. They have players like Blitz in particular, but who are just look good on all fronts. But they played against them on Anubis, and it's got the 9-3 T half, and incredibil oricum ar fi să-i bată însă ăștia. Even a 9-3 T half here versus Vitality is not going to be the same, so they shouldn't be in the same headspace. Vitality can still easily come back into this match at any point. And the interview can always be, we just took a long time to wake up. Okay. It's a good day. This would be a glorious one. Glaive trying to chase that frag over to the A site. Actually falls back with bomb. Don't want to lose this one of all rounds, but it is indeed a B site stack with a Deagle in the middle of the USPs. Catching that one player who was A in mid. Reopens the door, plenty of time, send the MAC-10 in. Diha's gonna make some money. Vitality thought maybe they had the slimmest of chances, but that MAC-10 shreds through all three. Man, I gotta say, dude, these Poles are looking hyper-focused. Glaive just gotta actually start learning Polish so they can reach the max heights, level. Right? Yeah, sure. Yeah. He strikes me as the type. NaVi și
Vitality sunt Dinamo runda asta. That laugh? Who was that? I don't know. Uite-l pe Glaive, are armură mică. Bă, Glaive are armură mică, vărul. Nu știu dacă e de zero rapid pentru Renz, nu știu ce să zic. Vedem. Sunt pe counter Vitality aici, au și pierdut la Echo. Active play from Vitality. Let's see if their guns can make a difference. Because you can't get stopped on map 1 and the second. Oh, the confidence. E-box with the SMG still. I mean, Mezzi's feeling doomed here. 39 health. Oh, wow, he turns it even blind. The fact he's able to kill Kylar is huge. But a chance for Glaive to double down on the entry. CT set scrambling. We see ZywYY making his move. Apex shapes Diha off of the bomb site. And that will still be bombed down. I much prefer this deep smoke. Oof, ZywYY finds timing on flank, and that is Hades canceling the plant, potentially delivering the bomb to the Temple player if he pushes through. They know Long is compromised, but ZywYY actually didn't stick around back there. He goes back to bridge instead, which is a great play to cut off any potential river rotation. Goofy just caught out in the no man's land, and Hades forced into the 1v3 clutch with a clean tap deep. He gets the first one down, and that reactivates ZywYY. From watching on bridge, back to holding Long. Bă, ideea e că dacă ăsta se ascunde în cona aici și dau smoke, o să fie greu. Wonderful clutch this would be from Hades. He set it up perfectly. I mean, ZywYY's slow flanking. Hades can clear out behind him fast, so he doesn't have to worry about that ever. Even though ZywYY's been missing de bine NaVi, part of his inventory anymore. Bă, da, au jucat mai bine Spirit, frate. Și aici, uite, tăvălesc că e rău de top ăștia pe Vitality. V-am zis, joacă ca lumea, e competitiv rău cantorul. O să mai fie upset-uri de-astea, gen, mă rog, aici erau favoriți ăia la pariuri, dacă vă vine să credeți, adică la modul, e vorba și de, că nici băieții nu-i treceau favoriți degeaba. E marfă că nu știi cine câștigă un concurs, nu știi la ce te aștepți, na, e mișto. Uite și tu, adică e NC tăvălesc rău de top pe Vitality, ce ai? Bă, Dinamo mi se pare că au jucat prost așa, adică puteau să păcălească un 2-2, știi, dar au jucat prost în general. Hai că ok, au avut poate un pic ghinion că golul a fost mare milimetric de offside, au dat ea niște goluri șmechere, gen și așa, dar overall au jucat prost, adică a avut atacantul ăla de la PC-ul Craiova, nu știu cum îl cheamă, a avut ăla la șanse să închidă meciul, ce aia mă, ești nebun. Putea să închidă la meciul de 3 ori, a avut la ocazii de 100 de ori. Nu știu, puteau să păcălească un 2-2 dacă dădea gol Gregore la Canada Bar, da? Mi se pare că a meritat să câștige FC-ul. Bă, chiar Zivo a avut 11-3, bă, și a fost negativ. What? Eu de-aia nu concepeam că Zivo a fost negativ, că ea a avut 11, chiar și 11 cu 2 cred că a avut, îi spărgea Zivo. The flash, well, that'll turn both of them right back around. Da, au fost mișto golurile lui Craiova amândouă. Și golul ăla cu șut și că ăla călcăia lui Bausa, da. Mișto. Bun rău Bausa ăla, chiar e bun. I think that last round was a quick glimpse of what happens when you let him go unchecked. His cross on bridge caught the long player completely off. Diha trying to look through flames here. Him and Spinks exchanging glances. And utility at this point. We got Goofy setting the flash in. Here it comes. Mezzi, not blind. It actually bounced off the top stairs, so not ideal. But at least nobody runs through and dies because of it. Yeah, and they would have stayed in there anyway, so it's inconsequential, it seems like. Sometimes it's just important to know that someone ate the flash. Scrie pe foile alea au tactici ori de ale lor, ori de la adversarilor. Și în funcție de tacticile respective... Flamesy gets active. Goofy picks it up in the smoke. 3 caught. An Apex bomb delivered. Not to mention that early damage. În funcție de, na, de foile alea ei fac niște chestii sau iau niște decizii, adică, na. Yeah, he's gonna look the wrong direction. So CT is corralling the kills inside of A. 15 to the clock and Diha to the clutch. Apex pressing down. Se bată un Vitality pe asta, o să vedeți. Is there to close it out. His first on the round. Him and Spinks survive and Vitality tie the game at 3.
Trebuie să mergi mai... Trebuie să alimentezi erop. N-am erop, manus, știi, erop e o mașină, zi, sedan cum ar veni, eu am mai rescop, care e un SUV, să zic așa. E mai mare așa, are rezervorul mai mare, dar tot alimentezi de 2 ori mai mult. Și consumă mult mai mult. Adică are 80 de litri rezervorul, dar tot alimentezi de 2 ori. Ca 1000 de lei mă costă benzina pe lună, așa. 2 full-uri de 500 de lei more or less, da. Sedan, da. Dar nu știu, am benzină, sedan. Și eruptul ăla consumă mult, 100%, dar nu știu, n-am condus. Pare marfa aia, mi se părea dream car eruptul ăla, dar am descoperit gropile în România și în București și mi-am dat seama că nu e cazul de mașină sportivă. Merită rescue up? Nu merită nicio mașină. Din punctul meu de vedere. Peste, nu știu, 20, 30 de mii, 40 de mii. Mi-am luat mașina asta ca să satisfac așa, oarecum o nevoie, o dorință, nu știu, să-mi demonstrez eu mie niște lucruri, ca un achievement după toate lucrurile pe care le-am făcut și nu neapărat ca o investiție sau ceva. Mașinile care merită sunt mașinile gen Loganul sau ceva, care faci bani. Sau care au o mentenanță mică. Bă, ce se întâmplă, mă? Mamă, dar au ratat ăștia la utilități pe harta asta de... Hai că bag pe stream oficial. Dar nu era variantă cu mai puțin ca ba da. Q8 normal. Sau SQ8. Chat, o să mut pe stream oficial, că văd că se băguiește asta. Un pic. Ne uităm. To make less mistakes. And that's how you get consistency in the first place, and that's why they should be la Madrid, hai că e. Who are as new as Ents every time. Deci că Sky are, cred că 500 avea. La forță nu-mi plac mașinile break. Plus că îmi doream SUV, adică inițial am vrut RSQ3, dar nu-mi plăcea schimbătorul ăla, că era, zici că e Golf 2008, maneta aia așa, știi? Nu-mi plăcea. Adică îmi place mai mult ăsta că e selector. Deci eu că Sky are 6. Of the 9 camp with Kylar, Goofy, Hades, and I know for a fact as well that Diha's always playing with these guys in FPL even throughout the previous Ents iteration, so I feel like, you know, the chemistry at the very least, I think that has a quick start. And it's not everything, there's still a lot of work to do, nobody would deny that, but it is, I think it is it's a quick start. No, I think Bă, e tare și R7 și era cealaltă variantă să zic, doar că nu mai îmi doream sedan, îmi doream genul SUV, nu mai îmi doream normală, gen mașină normală, pentru că s-a părut ăsta un compromis ok între o mașină puternică pe care probabil nu o să mai iau niciodată, adică nu cred că o să mai iau o mașină cu atât de mult Sky în niște ani când o să dau mașina asta, dar am zis că dacă nu mi iau acum, poate după o să mă apuce dorința de a avea un Sky la o vârstă care poate nu o să mai fie potrivită, știi? Și așa acum mi se pare că e o perioadă în care sunt și conștient cât de cât, adică oricum n-aș face căcaturi, are și un pic de putere, un pic de putere, are una de cai. Nu, dar sper că nu m-am gândit niciodată ce mi-aș lua, pentru că nu o să mă gândesc decât în momentul în care, în primul nu sunt atât de pasionat de mașini și nu o să mă gândesc decât în momentul în care o să ajung poate la un nivel să am poate milioane de dolari sau ceva de genul, să mă gândesc la supercar, în rest nu e cazul. Closer to the site with ZywYY, who, while blind, picks up Hades, goes back in for second servings. Oh, ZywYY! Oh! 3 kills, him in flames, locking it down like it's nothing. Ents thinking they could serve up an A split. They get rocked. No, supercar e gen, ai mai multe mașini, să ai un supercar gen, nu știu, cum avea Dorian, cum are Dorian de exemplu, care e GL-ul ăla de se plimbă cu el sau, nu e... Aha, trebuia să nu încăpea în altă mașină decât în SUV, nu, mă, nu, ce alți. Îmi doream SUV de mult timp, pentru că nu
Yeah, I mean, Zaiwu ultimately Mi se pare mai confortabil înalt. Mai ok la ce drumuri avem în București. Cât plătiți impozitul? E 1 milion și ceva impozitul, că e mile hybrid mașina, foarte, foarte mic impozit. Cât mi-a ajuns mâncarea, bără, mă duc să-mi aduc mâncarea și revin, bine? Who knows what goes on in that mind? Mind of the Woo. Ooh, quick pressure, trying to cross. That Tech-9 swarm can be deadly, but Mezzi holds the line just like that. Crack of the whip and the last one's down. Woo! Man, those Tech-9s got out quick. Some good strafes going on. Usually you see a bad spray like that and it's over. Yeah, first player's got 3 players in separate spots. Luckily, Mezzi lines them up. Look at this pack, all spread out around Spinks. Yeah. Mezzi, good target selection. What you doing, mate? Go with your teammates. Fucking newbie. It's like the first map didn't even happen. It's like a really good place to be mentally, though. The past doesn't exist. I wish I could get stomped out and then just instantly reset like exactly. Apex can. That's a life skill. You know, like people, like you saw Eds getting hyped up in between the, oh, hold on. But I was just gonna say you saw Eds getting hyped up outside, playing games together and stuff like that. That's something that Apex feels like people have stolen from his team. Bringing the soccer ball. Sorry, the football. Football. Playing ping pong. Ping pong. Oh man, iced out. Apex, he's doing a lot better. 11-5 as he takes over the top mid bridge control. Smoke comes down towards the B site. Diha looking for the entry. We saw great things from his Mac 10. De ce râdeți, bă, chat? And he's got a player on a position familiar to Ents. Spinks gonna lock it in. Apex just throws himself at this hold. Attempt at the spray control. Diha's gonna let this one slide. Apex is everywhere all the time. Yeah, that's nice. And Vitality taken a quick lead here on Anubis. 7-3, the CT side looking rock solid. And this is one of the maps already in this half. Mai ales că dacă te dor de cutie manuală, sunt destul de multe mașini care au padele, știi? Și atunci poți să conduci din, dacă vrei să schimbi, poți să schimbi din padele, nu e nevoie să mai... Tied up and then one more. Yeah. Only made possible, by the way, because of that round 2 În spate să vezi ce le-a suferit. Spuneți Spuneți și nu pot să dau, adică pot să dau, dar vreau să mănânc. Dacă puteți să lăsați și mie un clip și mă uit după meci. Să mănânc și eu liniștit. Sau de fapt lasă, ziceți-mi runda când e, ce runda a fost, la 6-3 la final, că mă uit eu după. Dacă îmi ziceți runda, că dau în spate. Bă, n-au zis noi impozitul la mașina mea, este 1.100.000 de lei. 106 de lei este. Este motor 4.0, dar este mild hybrid și impozitul este mic. Adică e scutit de impozit, cum ar veni. Urustul nu cred că e scutit, nu. Parcă din ce vorbisem cu Colo, cum am întâlnit că l-a pus auto, parcă el plătea impozitul ăla, nu trec cum ar veni. Nuke. CT side will not be easy. A missed shot? Do my eyes deceive me? .5v4 to deal with yet again. That pressure on bridge reapplied, this time by Apex. I feel like Apex took that first map personally. Up to 14-5. Looking for the dark room fight, but nobody's there to give it to them. So this could be a way to peel a player off the B hit. Dia flashed in. Oh, nice hold by Spinks. Goes for the wide open angle. Still concerned about the long hit. And indeed, the bomb is inbound. But every time it's Apex just attacking the sides, jabbing you in the gut, never giving you any room. He's so good at timing that flank rotation fast. Yeah. With the shots to the side. He does that a lot, actually. You know, feels like it always feels like a stick up
when it's Apex. Just when you think you got your sight hit going, Apex gonna stab you in the side. That stiletto between the ribs. And then he gives it a twist as he talks his shit. And it's a fair one, because Vitality lead 9-3. Cineva se încarcă ea. He has that Goldilocks zone. Closer to the site with ZywYY, who, while blind, picks up Hades, goes back in for second servings. Oh, ZywYY! Oh! 3 kills, him in flames, locking it down like it's nothing. Asta mă, chat. Thinking they could serve up an A split. They get rocked. And Diha desperate to get anything going. ZywYY knows you're there. The last one, good play. Mezzy. Goods him up. Look at this. It's Ooh, quick pressure, trying to cross. That Tech 9 swarm can be deadly, but Mezzy holds the line just like that. Crack of the whip, and the last one's down. Woo! Man, those Tech 9s got out quick. Some down. Woo! Man, those Tech 9s got out quick. Some good strafes going on. Asta le-a zis sau mai ceva? Spray like that and it's over. Yeah, first player's got 3 players in separate spots. Ce mai era ceva? Bridge back to holding long. Actually, ultimately. Scuze. Gata, o să am răbdare, promit. We are talking about a core, and I know. Okay. Rifling rate. But Mezzy holds Okay, am răbdare, bine. just like that. Crack of the whip, and the last one's down. Woo! Man, those Tech 9s got out quick. Some good strafes going on. Usually you see a bad spray like that and it's over. Yeah, first player's got 3 players in separate spots. Luckily, Mezzy lines them up. Look at this pack, all spread out around Spinks. Yeah. Mezzy, good target selection. Attack! What you doing, mate? Go with your teammate! Fucking newbie! Attack! What you doing, mate? Go with your teammate! Fucking newbie! It's like the first map didn't even happen. Cine a strigat, chat? Cine a strigat? Deci am întrebat pe cine a strigat și a zis așa, un băiat a zis Hades, unul Glaive probabil, Hades, Glaive, pe tata Emiu, ce mănânci, Glaive, deci pe cine a strigat până la urmă, dacă se bate să află, ok, nu știm, dar mă rog, pe cine a făcut noob, și bun rog, Peter. Hot damn, folks. We got some hot-handed in-game leaders tonight. Glaive back on Vertigo leads the show for the Ents map 1 win. Apex told them to sit down. It was only getting started. We thought he was talking about the first map, but he's talking about this best of 3, because now he's at 16-5 after a just clinical dismantling of Ents' T-side here on Anubis. Vitality locked him out, shut him down, sent him home. Although we already are in Poland. It's a 9-3 comfortable lead for the T side of Vitality on a map they love to win. So let's see if they can make it quick. Push this series to the decider of Nuke. Diha, give it a chance with the dual Berettas, gets as many kills as he has guns. There's damage here on Apex, who couldn't get up the rugs. Hades, nice second shot. Not too bad. Leaves us in the 1v1. Flamesy does not know where Goofy could be, and he is in one of the most unlikely spots possible. Looking for a late catch on this rotation, and Goofy will not hear this, but you will hear. Now you just gotta time this. There's no plan coming in just yet, and because of that,
He's got to know that Flamesy is just sitting tucked, right? No. Oh my God. So well played. Well played. Here's Goofy flanking fast, sits in the corner and lets him make his move. I mean, that was a little bit fast to run down when you know Flamesy can also hear you. Yeah. Unless he only dropped assuming he had waited long enough and maybe Flamesy would be deeper. Do you think, or would you have thought so? I mean, if you were on the bridge. If I was on the bridge, I would have thought he heard me. Yeah. But better believe he did too. Yeah, the way he did that wide swing. Yeah, that's the thing that didn't really make. He's just looking for it, man. So they're going to be set back to USPs. This is looking like a quick one. Vitality going to crank that dial. Put it on hot. Flamesy, one shot in with the MAC-10. Goofy's USP will answer a quick fight down from camera. Ooh, Mezzy. It's messy. 4 kills with the Galil like it's nothing. Because it is easy. Unarmored USPs to the wayside. Ents knew that one was going to slip through their fingers. It's all about nuke at this point, it feels. 11-3. Vitality ready to seal the deal. Unless this op on Hades and the one real buy that Ents will get in this entire half comes to fruition. Yeah, could be the case. And it is just a CT buy. In a lonely pool of 3 rounds of total. And it is something, there is something so real about Apex talking smack after a couple of rounds on Vertigo when things went wrong, and that's, yeah, there is a whole series. And in the long run, no matter who they're playing, no matter what series it is, in what environment, Vitality will probably win, so. I mean, even though, you know, we don't get really the eras anymore. It's kind of becoming a characteristic of the best teams to always be able to claw back series. You know, look at FaZe and all those overtimes they gave us in the last year or two. It's nice to see Vitality have that up their sleeve as well. They've been tested at the start of 2024. But a passing grade's a passing grade. And here on Anubis, well, it's passing with flying colors. ZywOo gets out to the pillar of the B site. We've got a late lurk top mid holding off in Spinks. ZywOo can smell you. Not gonna let his guard down, but actually jumps up into Goofy, who luckily isn't hiding in the corner, has an earlier angle than ZywOo expects, and puts us back 3v3. That's 2 CTs inside of the B site. Bomb starts to head back to A. They want to dodge it. Good play. Yep. They expose themselves so much out of camera. Or sorry, not at all out of camera. Nice hold. Op up. Ooh, great to Apex between the eyes. And pushes Flamesy to the clutch. Smoke doesn't quite extend to the bomb site, so now he knows he's doomed. Goes for the camera kill. He will get that one, but nice 3-piece from Hades. Yeah, that is. So at least we know when they get the good guns, they have a good chance as well. Their one attempt, they stick the landing. Bă, da, v-am arătat bagheta, de ce Great sequence from Hades. Wow. Great last shot as well. 2 headshots. Overkill, but cinematic. He does hit great shots like that. I mean, that's something he is known for, I'd say, for sure. Feeling like they got wiggle room this round. It is correct. We have majority pistols for Vitality, but they've got Goofy in the open. And there was no support there. Glaive went back. What was originally 2 CTs peeking out from E-Box turned into a solo expedition for Goofy. I don't know if they read the money properly. Bă, da, v-am arătat bagheta la web, ce I'm aveți? surprised that this is an anti-eco, but that actually could cost them the map. Right? So this is Vitality surprisingly broke, and I think that Ents were not treating this as an anti-force or an anti-eco. At least Kylar gets that, but then he extends into what would have been the pack that had his teammate's gun. Goofy delivered this M4 on a silver platter, and it's already coming back to haunt Ents. Glaive up next, thinking about the same peak. ZywOo ready, and even though he doesn't get the kill, Apex there to finish it off. We've got a 3v2. Guns, of course, in the hands of Ents.
feels irretrievable with this persistent dark peak that's been coming out of the CTs. Maybe they just respect that wiggle room. Look how they know how to press the edge every step of the way. Nope, they get the gun back. They're just so perfect in their movements right now. Diha versus essentially 3, all convening on this one spot. And they might just walk in right beside him. Oh my God. And it wasn't even one of the rifles. No way. A single shot from the Deagle of space, and the round is over. Plan goes down. There was no chance for Hades to get back into this one. He is so far away. And they're not going to give him anything. I'm going to say that this was a situation where they misread the economy. What do you think they were expecting? To push a player down? I think they were just, well, this would be, imagine if they had full guns, if they were going to take, if they were just going to take control of canals in any normal way. It's just objectively less risky. NaVi joacă la 97:30 la 20:30. Ce s-a schimbat programul sau ce? Objectively more risky, I should say, to do this versus ecoing players because they're more erratic. Ba da, bă, lol. Game plans are more erratic on eco rounds. You could be trying to stop a round. S-a schimbat NaVi cu Eternal Fire și Phase, ok. Mamă, deci mâine avem Gamer Legion, după care NaVi și după care Phase cu Eternal Fire. Frumos. Ne bucurăm și noi seara de un match pe spate, ești nebun. Ok. Dar nu văzusem, mersi că mi-ai zis. Azteca, cu nume, cu avatar de Mbappé. Oopsie. Mistakes were made and Caterinca vrăjeală, timpul trece. Girona 0-0, nu? It's crazy because like Vitality show you from that point on how to keep the edge. Yep. And how to make it bigger and bigger. Yeah, I mean there was this consistency from Ants peeking E-box, right? 2 more players die trying to control the gun of Goofy. It's like sunk cost. They keep trying to just keep investing. Mergem după NaVi și după Real Madrid. Să vedem dacă durează mult, dacă joacă 3 hărți la Gamer Legion și la NaVi. Să dacă sunt pe același stream măcar. Asta e curiozitatea mea. NaVi sunt pe stream-ul ok. Deci NaVi joacă pe stream-ul cu Apex, expected from NaVi, ok. Iar ăștia joacă pe B. Ok, deci nu, cumva, na. Sperăm să nu fie... Dar care e celălalt match? Mouse cu Cloud9. Ok. Vedem. La cât ai drumul la live? La 2:30. Dăm drumul direct la meci. De înainte, de exemplu, când eram la Major, încercam să dau cu jumătate de oră cu asta înainte, dar dacă tot facem 10 ore, 12 ore de live, adică ce vorbim înainte de live, putem să vorbim în timpul meciului, între pauzele de la meciuri, după meciuri, adică la modul... And this is good control from Glaive. This is a big fight, but ZywOo's gonna win it. Wastes no time taking his head off. They know where Hades was. They know where Hades probably is. And they know that this one should be easy to wrap up. We go back to Vertigo. It's a beautiful win for Ents. It's not even close with that 13-6 scoreline. And this one should be a bitter stomp, but Hades still fighting tooth and nail. Gets into the cover, but just fell for the ruse. Decides to walk it back. And as he does so, Mezzi doesn't ever need to cross. ZywOo fakes it once. Hades comes out from camera. Missed shots, and that's going to be his demise. Had he hit that, we know he's got the talent to follow up on the re-peak, but instead it is Vitality answering back. It is Vitality. Bă, chat. Cred că se duce giveaway-ul, bă. 27 de minute mai aveți, cea, dacă vreți să mă scrieți la cuțitul ăsta, mai aveți 27 de minute pentru giveaway-ul ăsta. Câte gole de Atletico, fără Rudiger să te mâncați? Bă, nu joacă nici oamenii din ce am înțeles, deci... O să fie Nacho cu Mendy sau Nacho cu... Nu știu. O să fie derby rău de tot. Or do you want to try and catch them off guard with a really fast, aggressive strategy? And there,
if they made that mistake, they went with the fast plan and it just doesn't work out. Well, we have the beginning now as TSM, of course, are going to be able to go for a full buy. Envious, however, have done a fantastic job of holding on to their nades when passing the minute. The information before committing, or do you want to try and catch them off? However, have done a fantastic job of holding on to their nades when passing the minute. The information before committing, or do you... Mamă, voi n-aveți idee ce a tras Apex aici lui Device, și de unși cât de greu e ce a făcut. Ia vezi, Dupric, ajung Carrigan, Device și Xipex. Bă. A, nu s-au mai postat mimuri. Nu înțelegeam de ce dispăruseră astea de aici, de la chat. De rămăseseră doar astea care nu... Ce? Head to head? Ce? Mamă, două hărți stompe, ești nebun, 13-6, 34. N-am mai văzut de multe echipele să-și câștige hărțile așa dominant. Pe bune, ești nebun, n-am mai văzut de mult stompuri de-astea așa. Mai joacă NaVi dacă a cred acum, da, joacă mâine cu Apex. All day and night. All day and night. All day and night. Cu Apex. Să vedem. La ce te referi, la React? Asta am arătat-o și într-un clip. Am văzut asta, gen când te bagi și nu se vede de la view model. Cum ar veni, mă rog, e prost formatul ăsta vertical, că nu poți să explici ca lumea, dar dacă te bagi aici cu arma pe dreapta, nu se vede, ești nebun. Ala memes. Ce n-am văzut ea? A, stai mă că m-am uitat la asta. Vezi că dansam bine rău, nu mai suferiți, ești nebun? Ia uzi. Ia uzi. Ia vedeți aici dans, ia vedeți aici dans. Tare rău de tot, ești nebun, nu mai suferiți, că era bine rău pe dans. Chat, I am once again asking Vlad your... Ajungi? Bună, bună, bună. Bună, bună, deci practic cum ar veni live-uri perfect nu există, că ar trebui... What's this, you fucking piece of shit? This is a moment in history! Take a picture! Stacking up our bread, we just watch the numbers adding up. I ain't gon' front, we gon' need a fucking ladder, bruh. All that shit don't matter, you can tell them niggas batter up. I need my pockets fat enough, hit her with that stamina, her ass keep getting fatter. Fiecare zi este un nou început. Trage aer adânc în piept, zâmbește și începeți dimineața cu optimism. Bună dimineața, îți doresc o zi minunată. Spor la cafeluță. Ferească Dumnezeu. Oricum o să ajungem inevitabil. Îți place ceva. E doar gen, nu știu, e denying cumva aici, noi suntem în denying. Adică la modul, nu realizați că asta urmează să postăm. Nu le mai punem pe Facebook, dar undeva o să postăm de astea cu spor. Sper că ai avut o cafeluță bună în această zi. Asemenea, îți urez, adică e doar inevitabil. Ok, m-am luat avionul de America, ok.
Bun, ești de bun. Bă, partea bună e că probabil n-a ajuns la partea în care ne uitam, dar no joke, this is not good, ești nebun, this is not good, dacă vreodată o să intre, gen, e rău, ești nebun, e rău, pentru că nu o să se înțeleagă, că s-a dus la extrem, gen, a plecat de la un smash și acum pare să moară Jana, că dacă vedem mimurile alea, că cumva toată viața mea se învârte în jurul ei. Te pup, vrei, mersi frumos, Silviu Mare, Alex Popescu, Radu, fan Pistori, Maschiu, Marco Andrei, mersi de follow. Faci joi rost de playlist-ul tău, bă, nu cred că poți, nu știu. Adică vrei să spui, uite, ia vezi link-ul ăsta, bagă link-ul ăsta, epidemicsound.com, save și bagă codul ăsta, vezi dacă merge. Dar nu garantez. Uite, o să zic că ceea ce chat este plin de iubire. Bă, gen, exact, emoțiile pe care a folosit FLR acolo o să fie viitorul. Degeaba încercați voi să negați că, domne, că dalea. O să vedeți, ăsta e viitorul, ești nebun. Ăsta e viitorul. Bă, știi ce vreau să mă uit, mă, chat? La gay follower, că zicea ceva de anticit și chiar sunt curios, ești nebun, că n-am apucat să văd. Asta e. The new year, the developers of Counter-Strike 2 released what seemed like a minor update. But despite long and rather suspicious silence, strings mentioning a new system for preventing suspicious hits appeared. The issue of cheats and the impunity of bad actors is a hot topic for discussion. And I'm surprised why this discovery didn't create much noise and no one tried to delve into this topic, as it could be one of the first major initiatives from the developers to combat this problem in CS2. Especially considering that in early January we saw the first results of this update and finally witnessed a relatively large wave of VAC bans. Hey everyone, Max at the microphone again, and today I'll try to explain what the new VAC anti-cheat module does, some exclusive info about the cache remake, potential legal issues for Valve, and much more. So let's get started. And while you have time, check out Skins Monkey. Use code Gaben and get a Gaben Monkey links and my code down below. Firstly, let's understand what happened and how the new module works. On December 18th, in a routine update with minor map and bug fixes, some extremely unusual strings appeared, mentioning 3 new console commands in the client and server DLL, one of which has a full comment from developers. Suspicious hit literally means suspicious shots, and from day one it was clear that this system was necessary to fight cheat features that disable spread or even more severe magic bullet, which teleports the player's camera to a 0 coordinate and allows you to wipe out the entire enemy team without physically leaving the spawn. The first command, Suspicious Hit Odds Threshold, has a default value of 0.01, which is the lower threshold to activate this system and works like a multiplier in the formula. The second one, Suspicious Hit Player Radius, is the radius within which this system triggers. It defaults to 8, and if the trajectory of a shot matches the ideal shot by less than 8 units, the game uses one of 3 tactics indicated in the third command. Suspicious Hit Strategy. 0. Current default value does nothing with suspicious shots. 1. Subtracts a bullet from the magazine and doesn't count the hit. 2. Doesn't count the original hit and recalculates it on the server with a randomized spread pattern. Interestingly, the developers decided to use the 0 tactic by default, where nothing happens with suspicious shots. This could indicate that they deliberately added a bait in the game to collect data on dishonest players. And all the bad actors who actively use functions to disable spread before the ban wave simply took the bait from the developers and served themselves up on a silver plate. It's important to note that this isn't the first time someone from Valve has used such tricks. For example, almost a year ago, in a Dota 2 blog post about taking action against cheaters and banning over 40,000 accounts, the developers talked about a little feature they used. Months before the ban wave, they deliberately added a small vulnerability to the game, betting that bad actors would find it. Any use of this hole literally tagged the account, added it into a database of bad guys and collected as much info as possible. Honest players physically couldn't stumble upon this exploit as its use required constant game memory reading. This way the developers avoided false positive bans and all 40,000 accounts got what they deserved. So the ban wave that occurred in early January, which according to CS... Ce explică ce am înțeles eu până acum e că Valve a adăugat niște comenzi în joc. Și cum ar veni, acum ei practic analizează modul în care se comportă jucătorii normali, astfel încât să baneze jucătorii care n-au gen recul, de exemplu,
practic bad actors, cum ar veni, ei consideră, nu știu, ăștia de sar, de omoară, deci dau teleport, de fac tot felul de chestii care nu sunt naturale. Și practic ei acum au făcut o chestie, au lansat chestiile astea în joc ca să poată să le folosească toată lumea și să vadă cine e codat, cum ar veni. Din ce am înțeles eu, poate am ratat ceva, dar practic ei acum, ce spune băiatul ăsta până în punctul ăsta e că ei au făcut același bait pe care l-au făcut la Dota când au băgat update-ul ăsta mic și cum zice, după care au banat 40.000 de conturi. Și aici la fel fac cumva, adică la modul, na, să vedem dacă funcționează, nu știu, vedem. Uite, și că pe 4 ianuarie au banat 8.000 de conturi. Cumva, pentru că au început să adică practic ce încearcă ei să-și dea seama de codați, de codația super obvious, știi, la modul nu aia care au all sau cred că aia o să fie greu să detecteze. Dar gen ăștia care sunt sar, care adică sunt pe față rău de tot. Da, ceva de genul, cred că, da, cam ce SMT acolo, că lasă un exploit pe care, nu știu, asta am înțeles eu până acum. Stats.g accounted for over 8,000 accounts based on a 30 million sample could well be the result of a similar bait exploit from the Counter-Strike developers. If we look further, the second tactic with a value of 1 which simply doesn't count the hit sounds quite strange, as players would quickly notice the trick. Bullets disappear and enemies don't die, so the system is triggered. Something similar exists. Da, uite, gen la modul, la fel, că ar putea să fie o chestie, cum se zicea, că dacă tragi în ăla și își ia hit, dar nu primește damage, practic, e, nu știu ce fel de cod, cum se numește codul ăsta, dar na, poți să detectezi și pe ăsta. Siege where you shoot seem to hit an enemy, but bullets also aren't counted. However, there, firstly you get a visual warning hit rejected. So the game warns you about this situation. And secondly, this system seems to be activated only when one of the players experiences sudden connection drops. But when this feature was added, people on forums discussed that sometimes it also triggered when using cheats. And the third tactic with a value of 2 sounds the most balanced of all. Players who use the most hardcore features simply won't be able to use them anymore. And ideally they shouldn't interfere with regular players, as their hits will be recalculated on the server. But at the same time, the system triggers, shots are marked suspicious, and information on the account is collected. It's important to note that this solution isn't just a fix for a specific cheat. It's a fix for a particular function in all cheats. And if the Counter-Strike developers continue to cut off similar functions one by one, the final combination of all their solutions could be quite effective. I want to clear up a quite popular misconception in the community that Valve is cooking a new anti-cheat based on artificial intelligence. If we're talking about VAC.net, it's been around for at least 7 to 8 years. If it's VAC Live, it's just one of the anti-cheat modules that triggers in real time if one of the players gets one or more reports and stops the game if the user is banned during the match. Counter-Strike developers... Deci VAC.net-ul ăla gen cu AI, cu chestii, că e deja de 7-8 ani, deci nu despre asta e vorba la anti-cheat, că nu fac un anti-cheat nou. Iar VAC Live este doar un modul al anti-cheat-ului care își dă trigger live. Are far from being dumb, and I suspect they're quietly collecting information about all the bad players, sacrificing the short-term experience of a large part of the community. Da, mă rog, cumva am mai circulat chestia asta prin comunitate, că ei încearcă acum să colecteze informații astfel încât să... adică e nașpa acum să te joci, că dai de mulți codați, dar că în viitor ar trebui să fie bine cumva, dar să vedem. Because in the long run, the one with more data wins, especially in the case of neural networks that need constant retraining. FM Pwn finally released a remake of his map called Santorini. I chatted with him on Twitter and learned a lot of details. Now it's called Thera, and creating the new version on Source 2 started from absolute zero. FM Pwn didn't import a single texture or model from the original version for CSGO. Over 200 models were created for the remake, with high poly and low poly versions. Right now he's focused on getting feedback from users and refining all gameplay aspects of the map. And his only goal is to officially add the map to the game and get it into the active competitive pool. Lol. FM Pwn, ca idee, e ăla care a făcut cache, uite, și o să-și zic aici, începe, stați că continuăm și ne uităm dacă e. FM Pwn ăsta, ia să ne, exclusiv info on cache remake, Ravine resemble sau, ok, mă rog. FM Pwn e ăla care a făcut cache-ul și lucrează acum la o hartă care nu știu ce nume avea înainte, acum se numește Terra, e ceva Santorini sau ce era, care, mă rog,
Nu m-am mișcat harta aia, de-aia nu n-am reținut-o. Și, cum îi spune, încearcă acum să o facă competitivă și a lansat-o pe workshop și userii dau feedback, iar el, baza feedback-ului, lansează update-uri și încearcă să facă harta să ajungă competitivă, cum ar veni, pentru că na, Cash-ul a fost competitivă și a fost una dintre cele mai mișto hărți. Da, și azi care a făcut toată harta n-a importat nicio textură, adică are făcut totul de la zero, e o hartă întreagă făcută toată de la zero. N-a importat nici măcar o singură textură. Și părea că ai făcut și două versiuni cumva, gen, din câte am înțeles, părea că e făcută una pentru high FPS și una pentru low, gen, cumva. Adică nu știu exact ce înseamnă chestia asta. În termen de hackeri. Deciding map between Vitality, world #1 and ENCE, the local heroes. It is a top-heavy wounded G2 that awaits the winner of this matchup. The playoffs and the Spodek on the line. We've got Vitality sitting pretty on the CT side. Smoke on Flamesy with dual Berettas and armor. Talk about being set up to succeed. Molotov for the top hut. Flames burns his smoke, perfectly applied, hangs onto the angle, makes the most of it with one kill. Goofy comes out, trade is there, no follow-up. Apex uses the whole mag, gets a reload in, and Spinks is here from main to try and help. It's man advantage for Vitality, taken back off of Hades, and then both can leave. Perfect setup into the mid rounds. Well, now the late round, I guess, 2v2. Both CTs guessing, all four players in general. Cheese was just more control over what decision is correct. Dacă se ducă na, dacă se ducă na e bine că ăsta, mamă, stai că a venit în vent, vă rog. I don't know if they actually want to end up planting downstairs with no smoke. So CT and ZywYY holding on to control, assuming, okay, well, I've got this if it comes this way, but yeah, they're going to come back upstairs. This is where Mezzi resides, sitting up in heaven. He's kept crouched, not taking any kind of angle. The possibility of that ramp to heaven flank at an all-time high. Glaive is going to watch heaven while the plant goes down. Yeah, he knows it's going to be, this is the only plant available for no utility as long as you have someone to cover heaven. Mezzi sat here and he's got a flash ready to get ZywYY out from vent. Flashback sight serving up the distraction, but Hades has departed into hut and looking to now come back into the bomb site. ZywYY caught on the front of it. He gets his headshot, as will Mezzi, and Apex. Yeah, a little relief as it's Vitality. Ora 35 pe India și omul la Jaxi, iar în 30 la zbor plăcut, băi. Zbor lin. La linie de bob. Iar am băgat și două baclavale de alea mici de la Dristor, ce aveți? Ce sunteți răi? Ce sunteți răi pe mine? That was ZywYY's weakest moments. Okay. Și mai ales cu mine am băgat și două baclavale scurte, mi-am ceva dulce. Dismantling the post plant. But with the bomb plant itself, ENCE decide this is the chance to buy. They want to come through double Mac 10. We saw some good Mac 10 work out of Diha back on Anubis. Mamă, ce ocazie a avut Girona, incredibil. But in spirit, ENCE can still rush. ZywYY dives vent, wastes no time. Restricțiile am mâncat magis. Bro, ce fac ăștia, mă? Fac splitter now sau? Almost perfectly crossing over. Oh, a little crouch crawl gets them in. You gotta be so in tune with that. Yeah. You gotta be spiritual about it, those smoke timings. Oh, fac split, huh? Two secret. This is priming itself to be the B split. Mezzi with the FAMAS up. Two fights, two fronts. Ooh, meant to be assistance. Apex gets rattled, and Hades, well, he's going to follow through with the double kill. ZywYY holds on to the bomb site. That's the two frags from Secret, but his gun goes dry. And so does his hold. Flames and Spinks silently approaching down from the vents. Blinded doesn't matter. Flamesy perfect tracking with the MP9. Grenade gets a huge chunk of Spinks off the play. Now it's tough to plant. Door open off of that frag as well, I believe. So now suddenly they're feeling pinched, but so is the bomb site. Oh, Goofy comes through with a headshot. The force buy working out wonderfully for ENCE if they can finish off the quarter health of Spinks. The single door still shut. No cover. They have control side.
He swings it wide. Goofy putting a couple shots out. Both these T's getting back into this. And as they close the one door, Spinks is looking around on site for tools for the drop. There it is, the smoke grenade that ZywOo's corpse dropped. You didn't see the plant, though. He taps it once. Goofy's got to come out from window. Goofy's going to gun him down. Dați-mă cu prost aici, Sphinx, nu înțeleg. And the force buy works out. Vezi că e bine, au luat like-ul, ce e important rău de tot. Perspective-wise, if you're playing control side of thinking, maybe it was somewhere over here and you could see over top of it. Not exactly sure. Certainly did feel like he had to come up with something tricky to get Nicky to be able to win that 1v2. The one thing they knew they had going for them is the impending fate of Mai știi vorba care m-a consacrat pe acest canal, când ne fie mai rău să ne fie. Încă îmi dă blue screen această vorbă, nu mi-aduc aminte neapărat în momentul ăsta că sunt obosit, dar... Sunt obosit, am fost și la o cununie azi, chat, m-am trezit la 9. M-am trezit la 9, aseară am dormit destul de târziu. One of their players in jeopardy on the other side of the map. Secret, they're covering that cross, the nades down in B side. Pe Discord știi screen, ok. Am trezit la 9, azi a fost la primărie, după la o petrecere la aceeași cununie, de fapt, după am venit acasă, am făcut live, am și condus o oră. Am avut 60 de km, dar cu care a fost autostradică. A fost o zi plină. Trying to get the T's to move, trying to get something going, but it's already being watched. What do they call Spinks? I actually don't know this. What do they call Spinks in like chats when he's not playing well? Sponks? I don't know, man. Don't look there. I never go looking. Sponks? Maybe. La petrecerea era dansul, nu, ăla era de la un Revelion. O-N-K-S? Or still with an X at the end? O-N-K? No, they would just change it to one letter to, you know. One Spinks. Good Spinks, bad Sponks. It works. I don't know, Launders. I don't talk trash about players. Yeah, you've never talked trash. I have never said a bad thing about anybody. Do you also lie on Fantasyland? Yeah. Salvați-vă ăsta, un galul, e periculos, e dangerous. Dar, doi nuens, vezi că... Eu zic că simt potențialul de upset pe harta asta, ești nebun, Glaive, e vulpe bătrână pe harta asta. And Donk taught me a valuable lesson. Yet to be humbled. It's crazy, man. Forță pe mișcări mei bătrâni comunist. Nu faceți bully, băi. I think the build-up is to Mousepad, which makes perfect sense. He's the player in objectively equivalent form who has... Also returning Katowice champion and MVP. Like, yeah, just objectively better and in equivalent form. That'll be amazing to see if that happens. Big if. G2 got to get there. G2 play the winner of this match. True. A chance to make it straight to semifinals. Apex, you saw a little frustration in that last round, but frustration looks good on Apex. I guess ZywOo versus Donk would also be kind of cool. Dude, kind of? Be awesome. Be awesome, Ai văzut tweet-ul ăla cum că de fapt NaVi s-a transformat internațional din cauza războiului și că ar fi avut rușine. Dar nu e un tweet, bro. Echipa în primul rând s-a dezbinat datorită războiului, au avut foarte multe probleme și au creat mai multe tensiuni decât existau deja în echipă din cauza războiului și ce s-a întâmplat cu Bumi și cu prietena lui, a plecat Bumi din echipă, dar nu mai aveau ce să facă, adică probabil nu voiau să ia ruși în echipă, ucrainieni nu mai aveau pe cine să ia, să păstreze echipa, gen să vorbească tot în limba lor, în rusă, ucraineană, ce na, că înțeleg unii cu alții. Și atunci singura soluție a fost să meargă internațional. They're looking to counterattack anything that's thrown at them, but a quick chop to the throat, yeah, and you got yourself into the A site. You know, you're just trying to avoid ZywOo and his Galil, but you found him, you got a piece of him, and he got a piece of you right back. 2v2, and he's going to quickly run down the ramp. He's got 6 kills already here on Nuke. Ooh, trying to throw himself up ahead of the nade, but he dies as Diha's Mac-10 hits him in the face, and Apex, go ahead, buddy, walk away. E bun save-ul lui Apex, nu prea au bani. I love the shape of that. That was a good round, man. Good mid-round calling here from
I-am văzut doar cancanul din spate. Păi a fost și a avut probleme din cauza lui. Nu știu dacă se crache din cauza lui Gagică sau așa el în general sau... Da, a fost o perioadă de uitat pentru bumici. A făcut ea niște declarații. După a apărut clipuri cu el pe net când gătea. Gătea cu nasul. Pana mea, multe căcaturi, îți dai seama, perioada aia, nu mai țin minte că a fost... Nu mai știu cum s-a întâmplat asta, 2022, cred a fost, nu? The British, they just take it and then make it sound a little more condescending. Americans take English, make it sound stupid. And the Polish to the dishwasher. You're onto something. That's my worldview. Ba da, e faptul că ai cerut-o de nevastă pe scenă, da. Basically, no one's getting it right in my opinion. Fast play from Kylar. Ent's gonna crank. Wow, what a contrast to the last round where it was all posturing, all positioning. This time it's ferociousness, and Kylar rewarded. Blindsiding Spinks, a second headshot, and that's Zywoo. It's also Flame stuck up top with his double kill right back. He's got to take damage on the fall down. Diha chases Apex, and it's man advantage out of Ents. What an opening from Kylar. And this is no longer the Kylar of 9 who struggled individually. The Kylar of Ents is sharp. Let's touch the Skylar. But they're getting active. They're still trying to move this one forward. CTs don't want to fall back. Mezzi, it's the one headshot that he needed. He's going to peek. They line up and they close him. Hades to keep Ents in their winning ways. A 4-1 T-side start. There's fire right now. That is Bă, ce fac Ents ăștia, bă? It's KATOWICE. Of course, it means a little bit extra to them, but that alone does not get you to playoffs. There has been no team since Virtus Pro to do anything significant. Da, au riscat un pic aici în Open, dar l-au ținut, da. For many years, so what can you say? Was it last year when? Oh. What was Pasha biking to? Wasn't that no? Yeah, it was 9 trying. If not, because no, he was biking to. They're biking to Paris. He was biking to Paris for 9. Yeah, right. Yeah. By the time he got there, they were gone. Yeah. Știi cine a dat pe arma lui Zivu, că sigur avea mai multe șanse. And Pasha didn't even say hello. I don't think he knew Shohei at the time. That's fair. But at least now he has 2 chances to win. Ăsta e bun, că dacă vine pe lângă perete, îi vezi umbra înainte. 3 chances actually. He could have snacks as well. Nu sunt obosit de la live-ul de 6 ore, am întârziat dimineața. Am fost plecat, m-am întors. De-aia sunt așa obosit. Da, mă revin până mâine, mă odihnesc. Mâine îi dăm iar. He got lucky there as he peeked into a player with a nade out. That nade finds 2 players down to half health, and 5 deja pe Tero, bă. books of this 9 core. I want to see who have they ever taken down when it comes to nuke specifically. This would hands down be the biggest scout. V-am zis că nu contează gen procentajele la hărți. Uite, știu ce se întâmplă. Okay. So this start is just phenomenal. The rumblings of an upset. 5-1 T-side, map 3. We're not playing games here. That's interesting for me to hear watching their nuke. I've definitely seen some good rounds. And so it's impressive again how much they've gotten so good recently. Yeah. What's their next biggest win? I guess would be an interesting question. Do you mean as in opponent or do you mean as in scoreline? Probably opponent. Opponent, yeah. So I see map. La media day poți păcăli o semnătură de la player pe tricouri, gen nu ai acces la media day. La evenimente de astea gen Katowice, Cologne și așa au sesiuni de autografe. La anumite standuri, de exemplu, nu știu, ăștia Vitality ce sponsorau Hummel sau Hummel ăștia sau cine sunt Hummel, nu știu, mă rog. Dau un exemplu, da? Sau Evnia sau ideea e că o parte din sponsori depinde de eveniment de așa au și standuri, pentru că la Katowice, până la Katowice e și un fel de mini Comic-Con, să zic așa, sau un Comic-Con sau un fel de Bucharest Gaming Week, mai degrabă nu neapărat Comic-Con, că e doar gaming, nu prea e așa mult cosplay și pe alte chestii, mai mult un Bucharest Gaming Week, care se întâmplă pe tot parcursul Katowice-ului și tu practic dacă termini meciul și genul următorul meci începe jumătate de oră, tu poți să te duci jumătatea de oră la standuri acolo, să vezi, sunt streameri internaționali sau locali sau... Ei, și echipele astea având parteneriate,
sponsorii obligă cum ar veni să vină să facă sesiuni de autografe. Și în funcție de... L-am văzut pe care l-am de, da. Pare incredibil ce joacă însă ăștia. Comfortable bomb plant from Glaive, perfectly finagled, plus Diha's flanking. This is excellent. Ents, there are layers on this one, and it is going to be a guaranteed 6-1 T-side lead. When Glaive said, when we make this team, we've got to make it as a combination of cultures, combination of styles. Se dau mai tare că nu l-auzi pe Apex. Păi nu mai zice nimic, mă, frate, mă, s-a liniștit. Dacă NaVi câștigă finala lor bracket, adică dacă NaVi bat toate meciurile lor și ajung în finala lor bracket și câștigă, s-au calificat în sferturi. Așa dacă rămâneau pe apăr și băteau toate meciurile, adică tot 3 meciuri jucau. Adică dacă băteau azi, mâine și poi mâine, se calificau direct în semifinale. And Ents, I mean, S-a încurcat Girona. through these rounds by the skin of their teeth, Mohan. This is Ents in commanding fashion. And the runway is getting short. Oricum e bine că se încurcă și Realul, dar măcar nu e presiune așa mare, adică la modul nu trec ăștia sau ceva. Plus că dacă Realul bate, acum trece la 5 puncte, mai au meci direct cu el, dacă i-au bătut, au la campionat. Adică dacă, gen, de exemplu, Real acum bate și bate meci direct, că mi se pare că după ei au fix cu ei. Ar putea să câștige direct campionat. More or less, că la 8 puncte e greu să piardă Real 8 puncte din punctul meu de vedere. Man, this would be a second sort of other storylines aside. This would be a very sizable upset for Vitality to take on at the beginning of the year. Ce faceți, băi, Ents, băi, mi se pare incredibil oricum ce ați știți la ce ne uităm acum, mi se pare jur incredibil. It is legitimized by the fact that Ents are overall having a great run, but still, versus Vitality, it still shouldn't be close. So, but since it's already happened with the Strawless this year, at a certain point, it goes, pe Vitality, da, mă rog, încă nu i-au bătut, dar... Nu știu. Okay, blast groups, but now you've got KATOWICE as well. They've got to be sweating about that a little bit. There's no way they're not taking it very seriously. Every step of the way. Pressure mounting in this series, but ZywOo's going to alleviate it ever so slightly. That's an M4 kill out from Secret. There's been this pretty consistent threat of the Secret cross. We've seen Apex try to hold back the smokes. Bă, la NaVi cu Spirit, voi trebuie să înțelegeți că n-a fost neapărat o surpriză atât de mare, pentru că la pariuri, de exemplu, Spirit erau favoriți. Nu zic că n-ar trebui să-i bată NaVi, că au bătut echipele mai bune, dar Spirit aia erau văzuți favoriți, nu degeaba, că au jucat mondial. Nice movement from Flames to come down that ladder. Just as Outer is starting to slip into the hands of Ents, he takes it back a bit. Was a great clear. Meanwhile, Kylar, who has successfully found footing on the A site, is actually stuffed. Goofy gets the trade back. It is 1v3 off of Xtaz and his input. Vitality's defense holds strong. With only 2 rifles they came into this round, but 2 rifles seemingly enough. You've got to stop the bleeding. And they're lucky to do it now. Bă, e bine că nu le dau AWP-ul, cred, de fapt, oricum își la Zivu. Ce aveți, mă, pichemurile astea de la Major-ul ăsta? Hai să vezi ce să fie la RMR, dacă încep surprizele în halul ăsta și se joacă așa în halul ăsta de aici, de la KATOWICE, stai să vezi ce să fie la RMR, ești nebun. Că RMR-ul e la 2 zile după KATOWICE, KATOWICE se termină pe 11 și RMR-ul începe pe 14. Cred, nu? Sau pe 13. 14. Și ăsta se termină pe 11. Și ai liber 12 și 13, adică luni și marți. Deci voi dați seama ce haos să fie acolo? Că, na. So let's see which part of it works or which part of it fails. Ce aveți, mă, să fie show de pe lume? Might not matter that much, but for the sake of the mentality, it could mean a lot. And there's an opening for Vitality once again. Yeah, and once more it's ZywOo outside who just decides he's drawing the line in the sand. Glaive? That's right, Glaive outduels ZywOo right back though. That's it's so early on. Kylar, he's trying to get into the vent. Ooh, he could have gotten caught. I mean, that smoke didn't even completely cover him.
And Spinks, who had an atrocious first map on Vertigo, is struggling on this A floor in the third map of the series again. But he at least takes control of Squeaky, so they are going to trade vent drop for lobby. Yeah, Glaive kind of knows what's going on. I mean, he's not going inside of lobby at all. He's playing outside of it. Maybe won't. Oh, wow. Yeah, he knows what's going on, man. This is really good. He covered that kill from ZywYY. Excellently done. Came back, pulled his teammates out of lobby to get moving with the rest of the Doamne, round. ferească And now they're Dumnezeu. organizing based on it, but he's also potentially left upstairs as an option. And upstairs would be a great option because it's only Flamesy, or excuse me, Apex behind Vent. Now think about how tricky this might be to figure out, however, because they haven't cleared out lobby again. They threw main smoke, so there's also utility usage going down upstairs, but at the same time, pressure here. 30 seconds, there it goes. This is a great call from Glaive, man. He actually figured this entire round out. Now they gotta get one more kill. Oh, Apex lines him up! 2 kills. Damage on the next, but the nade out of Glaive. He reopens the round. Flamesy's up from Vent. It's a man advantage. Apex did everything he had to try and take this back from Ents, but we've got Kylar back sight in the clutch. All he's got to do is shave them off one by one, and he gets the first damage to the second, but Mezzi holds on. And Vitality, they won't let that 7 slip. That's the play that Apex had to make. Ce bine There's jucat just no Apex way, aici, no other incredibil. way that they could win the round. Now, I was saying that it can come down to a good call, but if you don't hit your shots, then it doesn't matter. I think this is a good example of exactly that. They had a really well-called round. They covered everything. They even survived the 5v4 right Mamă, away. incredibil, ești nebun. But they got a little bit outgunned in the end. And I wouldn't even say that it was like a raw duel that they just had to outskill their opponent. Apex had a good lineup from a good position. There was not much they could do about that. Played it with the possibility of that rotate back up to A. He knew that if they did come back, he had to do it all. And just that slight bit of smoke from main, right? It was a bit poofy. Made the most of it. Immense damage. That was a good call, though, man. That made you... From Ents, yeah. Yeah, that you could really see they have a good feeling for what the whole map looks like. And for a team who, at this roster, have only played this once versus the Mongols with this exact lineup. And lost. That precipitates a win. If it's not now, it's in the future for sure on Curios this map. rău de tot ce se întâmplă pe harta asta. Chiar cred că au șanse mari să bată Ens. Dacă mai au una și pistoalele... If Ents have shown us anything already in this series, it is promise. Încă nu știu de locația de la RMR. Mezzi gonna stuff Diha on the approach from the stairs. B-site feeling all the more comfortable. Spinks cautious of the potential main rat because they don't have deep vision outside. And Hades has that scope up, waiting for Apex to get ever closer from spawn. At a moment's notice, that squeaky door could be under siege, but there's not many moments left. 25 on the clock here in round 10. Glaive tries to take the tip of the spear. Fast flank out of Hades. Nice second shot. Apex in the open. It's a triple. Hades just stopping it all. The AWP creeps in from main, and ZywYY, his counterpart, can do nothing. Mamă, ce le face Hades ăsta, bă? Prime Hades să moră. From start to finish so far in this round has done everything that they needed to get that bomb plant. And again, 6 rounds, par for the course. Everything beyond is just icing on the cake. Mezzi hoping to cross around from main, but that angle surely being held by Hades. Oh, and denied, dude. Kylar's headshots are nasty, but not as nice as Hades op. 4 frags in a critical round to keep Ents leaps and bounds ahead. Wow, I honestly drop him into a hot action moment and like he takes off. And I was gonna say, go for it all the way, make it a movie, keep pushing after you get those first 3 kills. Sometimes I feel like after a 3K like that, Hades can fall back into play incredibil with așa the ceva. smart way. 1200 de ron pierd pe Vitality cu 1.14. Hit by an AK or something, somebody swinging on him. I'm really glad that worked out with an extra kill at the end. What, a 2-on-5? Maybe a 2-on-4 in the end? Something that was all Hades and Kylar. 3v5, my dude. Impressive stuff. Hades saw the chance to just slam that A site.
Nade to open up. Apex looking to hang on with just this measly MP9, but he does good damage with it in the background. Still, the front runners punctured through. Simon just missed this. Diha's not going to see anything, but if it comes down vent, it's perfect. I don't even know. Like, there could still be someone backside, so I guess why Mamă, uite-l pe Diha asta ce face. He's going to come downstairs. Spinks going to get the best of him. 4 versus 3. Missed shot. ZywOo goes down to the hands of Goofy. And I mean, that's 2 good rifle moments out of ENCE versus ZywOo. Kylar last round ce le faceți, băi, ENCE? Goofy opening up the A site so that ENCE can na, mă, na. ENCE cu polonezii, ești nebun? But of smoking the map 3. And it's key that the reading rotation so clear, so palpably downstairs that they know instantly when it's time to take upper. And Goofy fights his way out to hell to make that happen. Because even if they did get a kill and then took ramp and then went lower, they would still have the most resistance possible. They still have to waste more utility taking control side. So it's better that they know exactly what the CT setups are based on who's downstairs and find a way to get back up into heaven, which sometimes is scary to do. Oh man, now they're just laying on the hurt. Chat. Cum pot să blochez Spinks, all that's left. Cuban can't help but have a smirk from ear to ear because he feels this one coming. Cum pot să blochez niște mail-uri pe care le primesc? Da, la gen fake parteneriate de-astea. Dacă toate sunt venite de la același cum ar veni, pot să blochez, nu știu, un domeniu de la care să nu mai primezi niciodată mail-uri. De exemplu, nu știu, nu vreau să mai primez niciun mail care să aibă, nu știu, mail cu yahoo.com, aron.yahoo.com, se poate? Parcă nu mai apare și nasoală înfrângerea NaVi. Bă, frate, dar n-a apărut nici dacă câștigau Vitality sau dacă câștigă, nu e așa nasoală înfrângerea lui NaVi. Chiar au șticat bine spirit. Care că le-am băgat pe toate spam, ești de bun. Ce e? Pe nu sunt aceleași mail-uri, asta e treaba, sunt mail-uri diferite. Nu, mă, frate, sunt mail-uri de alea scam cu... Am primit astăzi, ești nebun, de la Ferrero Rocher, de la Polo, de la Vrăjel, de astăzi dai seama, nu, sunt fake-uri, adică nu e... Sunt de-alea cu freemail.hu făcute. That consistent threat of Kylar's entries. Vorbesc engleză. Da, sau cacao, sau sunt niște de-astea de Samorăgeana, 3-4 mail-uri de-astea țeapă în fiecare zi. They cross over after ZywOo's nade exposes no one. He's concerned about the main wrap. It puts Spinks down the vents. He's really willing to just let them have all of Garage, but 2 players down secret. The trade is likely versus Spinks. Luckily, he's got flames to work with. They definitely want to press in. Do they predict it? Flames on the off angle. Oh man. This is Glaive! Dishing it out, baby. Just like old times. I mean, unreal accuracy. His individual level. And so much on the entries for this whole event as well. It's key part of his game when his form was Mamă, uite cum îi joacă pe degete, ești nebun. Uite cum îi joacă pe degete, bă, uite cum îi joacă pe degete. S-au dus și au omorât pe aia deja, au urcat în vent, au venit ăștia toți până altă parte. Hai mă, lasă-mă că e o focadă pe cartă, bă. Ce se întâmplă? Cine toată lumea știe să joace counter, ești nebun, uite în ce hal joacă. Băi, frate, lasă-o dracu-s Vitality, ești nebun la cap. Țincind polonezii ăștia. Bă, ce aveți, om, dacă vă citesc ce am primit, ești nebun. Dar le-am dat deja arhivare la o parte din ele, ești nebun. Bă, nu mai țepe, ești nebun, nu mai țepe în continuu. Țepe în continuu, ești nebun. Dar le mai dau, le ascund ca să nu le pierd între celelalte. Uite, mi-a scris AWPutin, ești nebun. Gen AWPutin mi-a dat e-mail de confirmare. Gen, nu mai căcaturi, ești nebun, nu mai căcaturi, ce-i? Am mai șters din ele, nu mai prostie, ești nebun. Face Glaive din ENCE Astralis.
Jaxane, când vă văd de IGL acum 2 zile și ți-am zis de Glaive, că oricum e cel mai tiltat, ai zis că e off meta. Păi, n-ai văzut că n-a avut niciun rezultat atâta timp. După perioada aia n-a mai... Aparent are născut aici, e incredibil oricum. Păi, știu că am zis că e off meta, gen, și... Omul... Cumva a devenit, dar, păi nu înțelegeți. Dacă un jucător joacă bine o lună, da? Dacă un jucător joacă bine, nu se șterge cu buretele că omul 2 ani de zile sau 3 ani n-a câștigat nimic. Voi asta, gen, uitați și omiteți, cumva, înțelegi? Adică, ce a câștigat Glaive în ultimii ani? Nimic, gen, de-aia zic că nu e meta, gen, ca IGL. Care acum, uite ce run are cu ăștia, asta e altceva, dar gen, omul n-a câștigat, efectiv, adică... Deci tu a fost atâta timp cu Astralis, a câștigat un close qualifier și un CCT cu Astralis, ești nebun? Niște locuri 2. Nimic, ești nebun, nimic. Gen, nimic. Ultimul concurs câștigat de el este IEM Global Challenge 2020. Și în rest nimic. Adică asta înseamnă că e meta, gen. Asta că omul a inventat, adică el și cu Zonic și cu tot staff-ul și cu toată echipa aia au adus meta nade-urilor și m-au inventat jocul ăsta cu utilități și jucăm acum, jucăm datorită a ce joacă Astralis, jucau ei până când au venit cu meta-urile alea nebune. Dar poți să zici că e meta când omul n-a câștigat nimic din 2020, sunt totuși 3 ani de zile în care n-a câștigat nimic. 3 ani și dacă e să iei, mă rog, 3 ani, zi 3 ani. Acum am zis că NaVi, ca un NaVi împotriva la ăștia de la Spirit, ce se întâmplă de acum încolo cu ei? Step-ul... Mamă, am citit Andrei Păcu, am zis Step-up și am văzut Andreas. Hai că da. Joacă, cum îi spune, joacă mâine cu Apex. Dacă mai pierd în bestul 3, este eliminați din concurs. E cu lower bracket, cum ar veni, adică nu e o problemă că au pierdut, dar e groasă de acum. A scoat, frate, acum o opăr, adică vrei zici că Device era rău? Sau mă rog, de fapt a jucat fără Device o perioadă, nu știu. De fapt, stai mă că sunt pe YouTube, acum realizez. Uite. Asta e. NaVi au pierdut, da, de aici, au căzut aici, joacă cu Apex, după care joacă cu pierzătoarea dintre Face și Eternal Fire și după care joacă cu cine vine de aici. Deci o să se bată probabil ori cu Spirit, ori cu Complexity pentru slot. Asta e... Mai țipa Apex, nu mai țipă aici, bun. Ești frumos de donații. Asta se întâmplă și nu s-a întâmplat. Oh my god, all right. Well, as I said, shut up. Bă, sincer, nici n-a avut o echipă cum are Astralis. Adică asta e singura echipă bună a lui Astralis. Mai puțin chiar n-au avut, adică but he does lose control of the fence. Beretta's inside of Hut. Hades. Oh, it's a great distraction. They're everywhere. Diha, he presses his Berettas on the flank, and there's ZywOo continuing with the P250. But we've got Mezzi in what is an essential 1v3. Great gush. Oh, great God. He stays in the open, exposed to the ramp and down at the hands of Goofy. Kubin can feel it coming because we've got Ents 3 rounds away from victory tonight. Reaching escape velocity now, getting that pistol round. I mean, yeah, still nothing was promised, but now at 10 rounds and you steal away the pistol, even if you get ecoed at this point, you have a good lead. You have a CT side to get onto. You have really overcome the beast of Vitality and the #1 favorite for this entire tournament. The first tournament of the year. From the best team coming out of last year. You could take them down on your run at KATOWICE. Maybe the dream was to make playoffs. What if the dream is now to win? Dacă îi băteau și Heroic pe G2 astăzi, era ziua upset-urilor să mor. Aici să ținem NaVi, să-i bată pe toți, ca să stăm niște succes cu live-urile și
Emoții de acum încolo? Hai că nu o să fie emoții, să fie relax și ai. Lasă că Dumnezeu, să fie groasă rodă tot, dar trebuie să bată 3 best of 3 ori pentru play-off. Nu e imposibil, dar o să fie show. Mersi frumos, dumneavoastră, Andreea. Să fie show. Salomano, tricou e o replică. Nu e tricou original, e un model mai vechi, nu știu din ce ani sau nu știu dacă a fost, nu cred că a fost niciodată de joc, e doar o replică. E replică de aia, gen 1 la 1 cum ar veni, dar e replică, adică nu, dar 1 milion cred că am luat pentru model și să-l por pe stream și la fotbal. They do have the ability to relax a little bit more. Molly comes in, Kylar. It's going to be safe here, looking to press that MP5 into anybody that looks to split sight. Flames comes in, looks at Heaven. Goofy's got it from up above. It's a stuff. It's a shutdown, and it's Apex desperate to get anything going. An 11th in the bag for Ents. It has all gone wrong. Cuban, look at that, he's soaking it up already, and he's not one to get excited before the game's done. No, and I think that's really the read of the situation, just how convincing it's been. Been master of his emotions, but I think we've all got a little pull in us tonight, if you know what I'm saying. Just such a marked improvement from the likes of Kylar. His first shot accuracy has been through Ce văd ochii, Doamne? Hades taken it to a whole new level, and Goofy, who as of late has been struggling within this core. That was Hades' right-hand man when the 9 core were making a name for themselves throughout 2023. That dip in performance had to hurt. And for Goofy and Kylar to be 2 players asked to go into an English-speaking roster, the challenge that Ents face, nothing to scoff at, and yet here they are, stepping up to the plate. It is still a long road to the Spodek. It is G2 that await them. But my God, if the dream doesn't feel real after a win over Vitality. And this isn't just 2 maps. Deci dacă Ents ăștia ajung pe scenă, se dărâmă, pică sala. Pică sala aia, dacă ajunge echipa asta de polonezi pe scenă. Damage done, so round live, Glaive is going to hold off on ramp room. Lolo, și te joacă în 4, fii atent. ZywYY comes up from downstairs, Deagle into Glaive. Nice response from Goofy. Snaps the shot Mamă, over sunt 2 la 3, ești nebun. Lui Dish a picat, sunt 2 la 3 acum. Going to try to charge it downstairs. Kylar's holding. And Hades not far off. Apex comes through. Mamă, ce soartă, bă. Uite ce rundă pierd. Nu e stop game, nu e. Hades recovers, Berettas are out, but they don't know that Dihas crashed, and so this is a round 1 for Spinks. Wait, but oh man. Dihas stands here, Spinks will plant, and oh my God. Round is over, folks. Literally nothing they can do about it right now. Nothing they can do. Oh, that's tough. That does hurt. Bă, ce treabă are producția, mă, că s-a blocat ăsta calculatorul, ești nebun? N-ai ce să faci când se blochează calculatorul, ce crezi că poți să faci, ești nebun? Se blochează și aia e. N-ai ce să faci. În panourile din fundal se poate băga bandă LED? În panourile din fundal? Nu. Banda LED e pe spate cum ar veni. Panourile astea, tot ce vezi tu cu negru aici, sub ele este vată de sticlă. Get him back in there, Kuban. Nu pot să cred, bă, ce ghinion. Don't let this derail the reality that is Ents. Nu mai sunt, modelul ăsta de ochelari de lam nu mai e pe Gunnar. Mersi frumos, Andreea, și de membru. But it is actually the true reality of a pro player to have to a băgat bile cu stică. Nu, mă, nu. Any number of extenuating pierd băieții aici pe Vitality, să-mi pierd. N-am pus nimic. Nu pun pana, v-am zis, dacă e, adică uite și, de fapt nu, că azi au câștigat mai mult favoritele. Hanks. Dai brust cu CSGO. In his case, he didn't have rounds after to recover from it. But when you do, it's still hard to get back on track. And I think that's why you get pre-tilted, is because even though you know you have a lead now, and you know, oh, well, we'll probably win in the end, well, you're probably also going to lose a couple
just in that time that it takes you to get back into that zone where everything was perfectly good. Au luat donațiile? Nu mi s-a părut. Au? So there's still some money for ENCE, but not enough to come in with the buy right away. So that one round does indeed mean another. Unless they're calculating, tabulating, crunching those numbers. We'll see 5-7s. Couple pistols come out. We'll hold our breath for ENCE's sake. So they were looking to run away with this map 3 and the series and the chance to play G2 for the Spodek. Deci full eco, mă rog. Niște utilități așa la mișto. All of that still very much on the line. Da, Cookie, nu știu cum să fac asta. Ideea e că înainte puteam să pun limitare pe text, știi? Și atunci puteai gen la o donație să scrii doar cât să apară acolo, știi? Doar că s-a modificat pagina aia și acum nu mai pot să pun limitare pe text. Asta e problema, știi? Și nu știu cum să fac. Really can't be understated how great of a map Hades is having. Down he'll go this time. There's Vitality's 5th. There's the freebie that comes with the hiccup of the round prior. Yeah, to be Nu mai honest, joacă mâine la 8:30, joacă la 5:30 mâine. S-a schimbat ora, să Hades had știți. missed a couple of really important shots near the end where I was like, man, like this is when you're playing on end, so much attention on you, but like just a couple of shots in big moments that you were clearly a little nervous where you let it go. But then right after, bounce back, massive map again. And all map long before those big shots, huge from Hades as well. So lots of time for him to prove himself on Nuke versus a much better team. So let's give it a shot, ENCE. If they survive that test. Da, vă dau notificare pe grup. Intrați în grupul la pe Instagram acolo, că vă dau acolo notificare chat. Dacă vreodată ratați ceva sau așa, intrați pe grupul de... Trebuie să-l pun acum pe story. Very quickly evacuating ramp room was Glaive down to the B site. He'll go. It's an entire Vitality team in tow. Ooh, frisky repeak. Almost costs him. He's got support from Hades, and again, the potential for the hell flank. The op already in place. Wow, now crossing in the open. Yeah, dangerous, but Hades makes it. Whoa, going over to single. That's insane. As the Molotov comes down, he reopens the door. Hades playing on the gates of hell. Reed peeks out, just pulls Flames off the play. The pressure is immense. He gets back into the single door. The amount of risk that Hades throws Vitality's way this time, and to do it in such a high-pressure moment, with what could have been the entire team breathing down his neck. Glaive quickly off control, can't manage to get his second. There's the response back from ZywYY and Mezzi. The only two left to try and make this 2v4 happen. They've equaled things out. Kylar down to the single, ZywYY here to push, but it's Kylar clean with the rifles again, and last time Mezzi couldn't clutch it. Playing front silo, on site, wants to get out of dodge. He'll find a way to exit. Yep, here's the other one running. That's a good picture for Mezzi to work with, mentally knowing they're both over there in the depths of this site. Gata, chat, am pus pe story grupul dacă nu vedeți. Atenție. And it's ENCE right back to Atenție. winning ways. Atenție. Atenție. That helped them ISO. If they just Am pus la pe story dacă vreți să participați. Să intrați în grup acolo. Eu postez de obicei, în ultimul timp am postat doar cât un live, mai pun cât o poză de asta la mișto, mai... Da. Hades made amazing plays here, hit some great shots, but I was with you when he crossed the decon. I was like, oh my god, this is nuts. So there were a couple, and then he ended up dying in decons. So there were a couple small timings where things almost went south, but you got to appreciate him getting in the middle of that in a round like this. I mean, that's how you have impact in the first place. It's playing to win. So, yeah, he's playing to win. He's got the most kills. ENCE are up 12-5. It's all the ingredients you need. 2 days ago, it felt like getting through the play-in stage was a victory enough for ENCE. Meeting the world #1 in their opening game of the group stage.
felt like a sentence to the lower bracket, and instead they've seized this opportunity, this dream of getting to the Spodek with both hands. With a white-knuckle grip on their guns, they have swung for the fences. Kylar's entry on the A site set the tone for this nuke map. Goofy's found his moments, Glaive has ripped headshots, and all the whiles, Hades up in lights. The opera that will not be stopped. To think he finds himself back on this ENCE roster once again. Utilități ceva Vitality ăștia. Dar cred că o să atace, oricum sunt mulți ăștia, na. Returning with his countrymen at a hell of a time to come alive. It's Goofy backside to be tested. Glaive up above him to sweep one away. It's an all-in commitment from the Vitality camp, and they've got 3 sets of feet out from Squeaky. Kylar holds. And as bomb goes down, he senses a chance. Hades, missed shot on the snap over, so lobby falls to the hands of Vitality. Man advantage right there with it. And ENCE may have to just hold off. I mean, it was very close to unwinnable right there, but there was a little bit of a chance both from Hades or from D-Hop peeking from heaven as well as peeking right there into Mini to see if he could surge a kill. And I'm not saying it's the end of the world to let this opportunity go, because it is still 6-12, but you know how quickly a lead can vanish. I do think there needs to be some rounds that you think about how to maximize, even if you don't fully go for them in games like this, because this round was a pretty big opportunity that Vitality actually pulled back. That was a good upper defense, responded to by greater entries, but at one moment here, it was over. If Hades had hit his flick there, obviously hard shot, but if KATOWICE, nu știu, nu vezi că ENCE ăștia s-au făcut 30 și bat pe... one more kill on the upper defense, it probably would have been over instantly. Nu vezi că îi bat pe Vitality care-s locul 1? Ce mai, adică Spirit, nu vezi că poate să bată oricine, nu vezi că Eternal Fire ăștia joacă bine rău și ei. Nu mai zi nimic. Nu mai zi nimic, ești nebun. O forțat, mă. Don't be fooled, Hades can scout. Oh yeah. Makes this gun look real good. But has to forego control of outer. Crossing red, the entire camp of Vitality bar Spinks, who's left back on lobby. But with no real indication of just how compromised this B site is, we've yet to get the rotate. Now they will start to work their way down from ramp. And of all the names we've had to say tonight, Diha on this third map has been relatively quiet, so a huge chance for him to have impact late game. An opportunity to close as Glaive presses against the glass. He gets his head taken clean off. ZywOo, it's an easy first entry. Diha's position now known. Snap up to control, but a trade looks good on Flames. And the forced buy just doesn't come to fruition. Vitality fight on, a 7th secured. I swear the angle is good, but the glass itself is such a liability because of the damage absorption. So it's like, you never want to be the first person to shoot, but in CS2 you never want to be the second person to shoot. So now you can't take that fight anymore. What should you do? You gotta take a new one. How do you do that? Asta e la toate meciurile, adică și la alea de la 8, adică mâine, mă rog, mâine. Te refer la ziua 2 de concurs. Yeah, like pre-break the glass. That's yeah, the beginning of the round. Sure. Let them know. That's a good idea. Well, if you shoot first, all that happens is you get killed. Nu mă lasă că mâine mâine să știi lumea că începem la 2:30 și după când intru la 2:30 pun direct meciul lui NaVi acolo. NaVi începe după meciul ăsta și o să afle toată lumea, na, o să le apară live-ul, na, mai intră, dar o să afle mâine. Plus că anunț eu pe story programul și tot, deci. Those big grins, those hoots and hollers we were getting out of the ENCE camp. Back to reality. Map and match not closed just yet. Azi zici de bă, sunt destul de obosit astăzi, m-am trezit la 9 și am... na. Dar, it's ok. Am timp mâine să mă odihnesc până la 2:30, o să mă culc și la 4 dimineața tot, mâine o să fiu fresh și ai. With a 5-round lead. So the map you haven't proven yourself on, but clearly are good at.
So the team you haven't proven yourself Dacă nu-i with. pica PC-ul lui Dicea și eu zic că îi băteau deja. One month old Polish IGL, ready to take over the world. And a honeymoon period that you're trying to maximize in order to win the biggest Polish tournament on the calendar. And one of the biggest tournaments, period. Quick opener on Diha. Cuban coming out yesterday, of course, when they qualified and made it, or rather advanced to the group stage. Unde a picat, bă, cred că era 11 4 când i-a picat, ceva de genul? Sau 11 4, 11 5? Da, unul dintre comentatori e răcit, da, e înfundat. NaVi nu e eliminat, definitiv, nu. Again, job's not done. Kylar peeks right into the AK of Spinks, and the A site crumbles. Goofy, just can't get there. Hades, it's a fast scout flank and a swap to the AK, but a bomb plant secured, and there goes the 8th. Surely, although slowly, Vitality get ever closer. The shadow that looms behind Ents catching up. And you'll hear Apex get louder. The path to victory gets a little bit more clear. The path to OT in this situation is we're on map 3. Becomes a little bit more viable, accessible in your mind. De că de la runda aia de acolo nu prea mai avut nici așa foc bani, dar... Ents to go up against to test their metal, but I think they're focused on one round at a time. And they're probably telling ourselves, okay, let's see where they fall apart a little bit. Let's play to the best of our abilities, and then we know slowly find new ways to kill them. Mamă, uite-l pe Apex la 1 viață. Catching one in transition, that's a big kill on Hades. Someone else gonna have to pick up his slack. Meanwhile, poor Diha's just got a MP9 to try and hold off on the ramp. Frag grenade could be a little too late here. Kylar gonna peek in, and then decide to dive back. Fire removes him from the support of Diha, but at least now he's got Glaive. Do they try to crunch this? Ooh, this could be the call, actually. They're gonna throw themselves at the ramp fight, and if Mezzi's not ready, oh, he goes down. But Spinks inside of the corner, spotted out by Diha. He is locked in, and Kylar just got the supportive frag. They're gonna swing on Spinks. AK gets away, Diha comes through. Man advantage taken back. And that's the Glaive difference the kill on Apex. There's the close. There's the dream and the hopes of the Polish Ents. As the road to the Spodek is still a long one, but the first step paved by the blood of Vitality. That's the Glaive difference, baby. Doamne, ferească, Dumnezeu, incredibil. Mă, toată lumea se joacă la clan și la... Uite și tu, sunt 70 de lobby-uri la clan. La ora 12:34, incredibil. Bă, stați-mă așa un pic. Hades. Deci Vitality a picat în lor, Vitality joacă cu Heroic. Mamă, abia luni joacă, lol, uite ce program au ăștia. Au jucat sâmbătă și joacă tot mai luni dimineața, ok. Mamă, uite ce program e aici, acum văd ăștia Vitality dacă bat luni după joacă marți de 2 ori ca să se califice. Wow, ce nașpa. N-aveau mai bine în grupa asta, că joacă mâine un meci, dacă bat joacă pe mine și tot așa, adică au câte un meci pe zi. Chat, programul mâine e felul următor. E mega simplu. La 14:30, adică la 2:30, avem Monte vs Gamer Legion. Avem Volt, omul nostru aici care joacă versus Monte. Doamne, ăștia se bată Monte, ăștia nu prea m-au jucat de mult. Sau nu i-am văzut de mult. Anul ăsta n-au jucat niciun meci Monte, ca idee. Deci n-au niciun meci anul ăsta. Așa. Deci Gamer Legion vs Monte, doamne, ăștia să fie un meci bun. După care ne uităm la NaVi cu Apex. Frumos elegant de la 17:30. După care ne uităm la Eternal Fire cu Face, match pe care chiar mi-aș dori să-l văd. Sper doar să nu țină bench-urile alea primele, să fie, nu știu, toate lungi rău de tot. Ca să prindem și pe ăsta, aș vrea să-l văd și pe ăsta, poate mai prind și un ping din real după. Turci versus Face, da, avem treaba mâine de făcut. Boys, vă las, mersi frumos că ați stat pe live, vă mulțumesc frumos pentru toate like-urile, pentru toate share-urile, pentru toate donațiile, pentru faptul că ați stat alături de mine 7:30. Vă las și la TibiCretu cu un raid. Dacă vreți să rămâneți aici pe live, o să vă trimite la TibiCretu. Bine?
Deci dacă rămâneți aici o să vă trimit acolo. Vă mulțumesc frumos, mâine la 2:30, tot așa o zi full live, știți ce avem de făcut. Facem match party cu totul, seara frumoasă, noapte bună, să rămână mult ca stat alături de mine. Ne vedem mâine cu forțe proaspete de la 2:30. A pierdut și Vitality, dar a fost chiar cea mai jale zi. Vă pup, seara frumoasă!